Și vreau am regăsit la un live stream. Hai să dăm drumul la meci la clan, că n-avem mult timp astăzi, da? Oamenii mei, garda mea, sunteți pregătiți? Cine joacă? Să dăm drumul la un meci scurt astăzi, chat. Dăm la un meci scurt, o încălzire scurtă. Ioan Dinu cu 5 lire, te pup să rămână pe obraz. Bă, chat, sper să trăiesc, că astăzi am gătit. După cum ați văzut, dacă n-ați văzut, dacă ați văzut pe TikTok, dacă n-ați văzut, nu știu, am gătit. Sper că sunteți ok. Și, na, Aia, ești pregătit? Deci, Mihai, joci? SMT, joci? Ai terminat de gătit? Let me cook. Black Knight a intrat. Ok. Ar fi Mihai, Andu. Hai, Andu, le intri, da? Mihai a prins. Hai și cu Andu. Îți dau bani, normal, că altfel nu se poate. Ești nebun. Stați să vedeți ce stack puternic facem asta. Să vedeți victoria aici, băi. Să vedeți cum... Bă. Poate dau bani lui Andu să moară Jana. Gata, bă, mamă, la limite. Ești nebun. A plecat, băi. SMT bagă în titul. A pe Teamspeak, regii mei. Da, e prezent Andu. Păi ne dăm direct acum de la meci. Ești nebun. Și băi, frate, băi. Alo? Te-ai uitat, frate, la mine când am gătit? Hai că m-am mutat din greșeală singur. Te-ai uitat, bă? De ce? Nu pot să mă joc, am același level ca lui Mihai. Nu are. Băi, frate, băi. Bă, trebuie să vedem cine, trebuie să demonstrezi, trebuie să demonstrezi. Bă, cum ai ajuns la level 4, fraudă mică ce ești, ai 300 de... Ai 300 elo. Accept. Ai văzut la meme? M-am la creație. Alo. Accept. Mă, că asta chiar e... Bă, o întreagă distracție să înscrii codurile la Pringles, de ce, mă, e complicat sau ce? Poți nu mai vrei de microfon, că mi-ai spart nasul la cât miroși usturoi. Aaa, mici astea, te pup Alin, mersi de 5 euro, mersi frumos. 4 căței de usturoi cu 2 linguri de iaurt. Bă, 3 linguri de iaurt și am pus și 4 căței de usturoi și usturoi granulat. Adică am pus ce simtă, frate, bă, frate, ori mâncăm, ori nu mâncăm. Hai, Anubis, băi. Anubis. Dar de ce? Deci noi suntem 3 level 10. A, da, asta e average-ul e acolo. Mamă, avem același average-ul, incredibil. Hai, bă, Anubis sau Pench. Mie mi-e indiferent. Anubis? Aș vrea aici, îmi place mai mult aici. Nu știu ce să... Hai că voi vreți. Bă, eu zic să mergem pe partea pe care joacă mai bine băieții ăștia de level 4, că ei pot face diferența. Doamne ferești, uite ce-mi spune asta, frate. Cotă 1-8 că încă mesteci la puiul ăla. Bă, frate, dar gen puiul ăla a fost criminal, ești nebun, criminal oricum. Nu știu ce trebuia să-i facă, parcă a fost un pic amuscat, dar bun rău de tot oricum ce ai. Băi, hai mă, fii atent, ca să ne încălzim un pic, băi. Na, 20 de minute l-am lăsat așa, na. Ăștia de pe Teamspeak în afară de Jaxy, că el nu are voie.
Vreau să dăm drumul la peluza Navineani și eu voi începe cu salutul clasic și voi faceți continuarea, bine? Da. Cine nu e cu Navi ne mănâncă. Vezi? Frumos, bă, băieți simțiți. Bă, frate, oricum mă gândeam că am putea să începem. Era Daniel aici. Deci în loc de ala Madrid să începem ala Navi. Ala Navi. Inadamas. Inadamas. Ce cum, mă? Echipa superioară cu ADN de sferturi, nu? Dacă joacă cum joacă Realul, ne chinuim rău de tot. Las, e ok. Urât asta, ești nebun, urât asta. Putem începe cu Visca Navi. Visca Navi, Visca Ucraina. Urâte, băi, frate, băi, ala Navi e mai bine. Am fost să-mi iau un Pringles la alimentarea din sat și nu mi-a dat bun cum pot participa la tombolă. Ei, la bătaie cu aia, ești nebun la cap, ce ai? Zic, doamnă, chem ANAF-ul peste dumneavoastră. Doamnă, chem poliția, doamnă. Dacă nu-ți dă bunul, poți să ceri bani înapoi. Da, cred că Maxim îi dă bătaie. Maxim ia la bătaie, ce să-i dea bani înapoi, ești nebun. Te duci la NPC direct. Faci reclamații. Doamnă, chem ANPC-ul, chem pe Horia, doamnă, dați-mi bonul. Am băgat 1000 de bus cu Vreau să mă scriu la tombolă. Bă, Mihai, tu ai făcut și la opening stage? Da, la toate. Băi, Deci te bazi la Diamond, dar și pe cine ai că ia majorul? Pe Spirit, de unde? Te-ai dus. Jaxy, păreri de poza mea? Te-ai dus, da. Ce? Păreri de poza mea? Foarte frumoasă, regele. Bine, vezi că să mor. Bă, care, cred că mai duc live-ul ăsta după puiul ăsta. Am făcut un meme pe lejer. Auzi, Jaxi, câte ai avut la Elimination? Câte picuri cu 4 din 10 la toate, am avut. Am fost la un best of 3 să-mi iasă toate până acum, pentru că ai pus Navi cu... am avut Eternal Fire cu Heroic, pe care trebuia să le dau swap, și Navi cu Spirit. Dacă dădeam swap la astea două, eram bine la... Eram 6 din 10 la amândouă. Hai. No, am avut bine. Mai schimbă poza aia. Puteam să pun Navi la sigur la 3-1-3-2, dar am zis eu să mă bat la creație, că oricum eram bine la 2-0 prima hartă luată de Navi și șanse pe Miraj, nu consider că am pus rău. Hai, te rog frumos, nu vorbi când ești mort. Hai, bine, tu n-ar trebui să vorbești oricum. Păi trebuie vocea a doua, frate, ca ei mei. Da, băi, frate, adevărat. Nu trebuie nicio vocea a doua, că dacă vorbești vocea a doua, mă bruiezi. Și pe mine și pe colegi. Vorbește-mă, Mihai, mă, frate, nu te lua după ele, doar hater pe tine, că te consideră la un nivel inferior și gen e invidios pe tine, care același level ca tine, frate, zic eu. Nu sunt invidios. Ba da, mă, frate, e lucrează la Nvidia, vă zic eu, invidios. Era de Nvidia. Am descat. Ce, mă, am dat 3 lame, ești de bun. Switch. Am dat 4. Nu, stay. Bă, ascultați-mă, am un smoke criminal, 3 rush mid, o să pice smoke-ul fix un pic în fața voastră, dați rush mid, săriți cum ar veni de pe podul ăla pe acolo și vă duceți în conector și facem split B, da? Dai flash-ul lui Carigan? Ce flash, nu vă dau nimic. Uite, vezi informații care Vezi? mergem toți pe acolo. Deci eu o să vă dau smoke-ul mid, sper să-mi aduc aminte de cum era că... E bun. Hai să nu facem din prima, hai să nu facem din prima, să-mi iau point-ul, că nu știu sigur dacă e point-ul. Vă duceți pe mid. 3000 de mă duc la pe care era, mă, să moară, Punem pauză și pe YouTube? Nu mai știu care era point-ul. Au dat smoke mid. Hai, las. Nu mai știu care, mă gândeam că e mai ușor și mi-aduc aminte. Era smoke-ul la lui Chopper, dar trebuie să mai mult toate Hai alea. să sărim. Bă, nu, ați sărit prin smoke? Da, Ok. da, eu da. E aproape în smoke-ul. Am murit. Con, mort. Bravo. E mai bun, mă, nu pot să sar. Da flash la pe? Am sărit la Main, cred, main, băgat pe steanul nostru. Bă, s-au rotit toți. S-au rotit toți. Bă, unul din A, mă, nu s-au rotit toți, mă, unul din A. Unul main băgat din A. Mort. Unul să vină con, unul să vină con. Bă, trebuie să vă duceți în B, că în B e bomba. Con o să fie, 100%. Așteptați un pic să vină. Vin pe shift, ai, nu stai black line, nu muri. Vezi con, să nu fie și din con până ați ajuns voi. Nu înțeleg nimic, cred că asta e perfect. Dreapta și con. Nu era un Simon? Hai, Mihai, fără emoție aia zic. Con. Amândoi împreună. Amândoi. Fake și vă bate scale, E bună! Hai. Am încercat. N-are def. Ba da, are pe site. E bună! Dar ai făcut strafe pe shift, mă, acum. Ce ai făcut strafe pe shift? Păi strafe ca lumea când îi faci, fără shift. Că nu te aude dacă faci strafe. N-a fost cu, a fost cu AD. Oi, băi, strafe ca lumea acum. Ce-am făcut voi, Bă, frate? ce faci, mă, Mihai? De ce te-ai blocat acolo în loc să te duci în spate? Să ai că planta altă în spate. Hai să luăm, nu? Hai să luăm, da, luăm galele, luăm galele. Macul și-o? Da, dă-i, da. Bă, mi-au mac, smoke. Ia, dă-mi macul. Bă, o să facem exec în A, dar hai să stăm ușor, nu din prima, da? Și hai să campăm un pic. Dă-mi macul, Jax. Ia. Mă duc să dau smoke on.
O să se care și ei, să ținem acolo și după merge spre A dacă e. Bine. Știi să cara ceva pe A? Știi să cara ceva pe A? Dar știu eu pe amândouă. N-am utilități, da. Nu că random. Mamă. Eu m-am dat. Ce-ai dat? Ai dat tu con sau ce? Am dat mai dă. Ce-ai dat? Mid tu sau con? Midul. N-am dat niciun smoke eu. Se simte ce-ai dat. Am dat mid, am zis. Ok. Păi auzi să moară gen și că ești veriță. Mihai, mai ai un smoke. Avem doar un smoke, da. Ajunge, ușor. Rămâi pe mid, rămâi pe mid, Da, Andu. Acarari smoke în con, acarari smoke în con. Cred că o să fie Dar nu mai minim. face pași, Mihai. Simți, După dă mie smoke-ul și molotovul dai test. mole Mihai, camera. poți să nu mai cazi în apă că se Da, aude, să te rog eu da, frumos. S-a băgat din B. Hai mai să mergem. Care sunt ei? Care, go. Bravo. Bag-te, Mihai, bag-te primul, Dau bag-te. mole, heaven. În stânga unul. Orice. Încă unul aici. Încă unul ieșit. Unul spate main. Mihai, nu mai sări în apă, te rog eu că se aude. nu N-ar știu, trebui, ai nu level știu. 4, cum să nu știi că se aude? Dacă piște pe portură în apă se aude. Ok. Te urcai pe portură și cădeai în apă, gen, sunt aici, așa era în capul lor. Eco. Mă, dacă Au, am că luat n-am pe ăla din început, prima oară, ce? Da, mă, ce e bine, bă, e harta de counter, frate, calmați-vă, nu mai e Da, chiar mă, așa da. harta. Bă, vă dau smoke în conector. Duceți-vă toți prin apă ușor. Băgați-o înainte. Vezi că poate să vă facă un pic. Îl bag conector. Vă băgați prin smoke. Incredibil. Oricum, se și de O să urmă, mai e, brad. side ori Au avut și noroc, mă. Abia să stăm pe ce tape, să facem Nu și stăm noi pe ce încălzire, treci, cred. bun. 2000, unul singur B, sunt 2000, unul singur B dacă faceți repede B. Polar pe site. E singur, ăla e singur. Din templu restul. Spate, să ai deja. Veni toți. Hai că... Am crezut că te baci cu mine. Mare bait. Mihai. Bate-te și tu acolo, Spanteza. Bine. Auzim aici sau ce sau? Bate-te, mă, acolo, Mihai, n-auzi să te bați. Avea smoke. Păi trage măcar să faci bait! Să plece ăsta! Sau zi-mi, am smoke, așteaptă Jaxi, nu mă bat acum, te rog. Așteaptă, ai gură, vorbește. Prea De unde multe să știu că... informații. Păi da, frevărul meu, dar eu sunt în partea cealaltă a hărții, crezi că știu eu că ai smoke? Când ăla era cu polar acolo. V-ați băgat pe rând toți așa, bine și eu, dar... Am zis că să bagă Mihai cu mine, de unde? Bă, când mai aveți situație de asta, de vreți să vă zoom băgați toți peste Ce unul, ți-l așteptați să fiți toți unul lângă altul și vă băgați toți deodată. Nu pe rând. E doar să aștepte primul, că după vă sincronizați. Ce smoke ai dat, Andu? Mid. Da, cum? Am dat. Asta poate face pic înainte. Să fac pic la jump, Nu poate. Bate. Ca AWP. Îi fac presiunea lui ăsta în con Black Knight, să știi, ai smoke? Unul. Da, acum Aștept să treacă smoke, hai să cam calmați un pic, deci după ce să treacă smoke cu Black Knight, să fac presiunea lui ăsta în con, da? Poate te uiți spre el, poate face ceva. Poți să te duci. Mort ninja. A dat smoke în con. Bomba. Avem B liber. Am băgat în Am con. rotația de mid. Avem B-ul. Avem polar deja, Bravo. Se bagă. Da, flash. Nu știu de unde era. CT în camera aia, nu știu. Băgat aproape CT. Trebuie să facem pic amândoi, mă. Am eu cross-ul, dacă așteptați. A dat smoke undeva sau doar? Dați-mi conectorul. Țin gel. Bă, n-are cum să iasă, îl văd în bază. Mort, în bază? CT. Unknown. Con ăsta, con. Mid, pas pe ce n-apă. Am eu main. Nu cred că mai vine. E că la noi mid. Mihai, concentrează-te să vorbești în timpul rundei, că e mai util dacă vorbești, că vorbești oricum, n-ai cum să vorbești mai rău decât joci. Bine. Băi, frate. Ca tot grup. De ce ți-ai Hai, capul Brad. la rămură? Mihai, Da. Jax, poți să-mi dai dă-ți rebuy. Îți dau Andu AK și dau și eu AK lui Black Knight. Și ne cumpărăm cu toți AK-uri, bine? Hai. Dau Iar cu unul mă, bă, Black Knight, du-te și dacă te continui la B, eu o să-i pun ăla în continuu presiune la B. Nu țin conul. Ok. Trebuie să încerci, Black Knight, să nu te pas până nu-i pune ăla la presiune în con, să nu se... Mi-a dat smoke, de exemplu, Nu, acum. că mi-am dat smoke de lărg, m-am Cine a dat smoke con? Eu, Al mă, eu. nostru. Vrei să sparg? Dar îți faci de ce? Smoke a avansat. Morbe. Stai un pic, am smoke în con. Am smoke în con, eu am smoke în con. Chill, doar cam pați, doar cam pați. Jump mid. Trecut la noi? Da. Trecut la noi mid, vezi grija verde. E la noi mid unul. Hai să play la B. Ține-mă o geam, hai. Ce țin? Păi da, v-am zis. Mort. Con nu? Mor con. Încă unul se fac peste tine, Black Knight. Peste tine. Nu, e s-a dus la pillar. Te duce era și în con, singur în con. N-are armură, cred. Țin con.
Bravo, 3 la 1, 3 la 1. Stați pe arme, stați pe arme. Bă, stai aici, Mihai, stai aici. Mă o să cam Uite-te mid, Mihai, uite-te mid, nu a. Uite-te mid să nu le treacă în spate. Lasă pe ăla, că dacă e ea, nu-i problemă. Ești polarul, bre. Bă, armă e doar în mid de salvat, atât. Ok. Mid? O stins. Aia de-a murit, unde a murit SMT la B acolo. Nu, am luat-o. Bravo. Am luat-o. Ce te... Ce? A avut mare timing ăsta. Oh, da. Asta mi-a dat 77 în 1 cu XM, cu Nova, mai încred. Vreau și armă. Îți dau eu. Bă, au forțat, au teco, nu? Da, au teco, să ai pe bani. N-am zis că s-a băgat peste noi? Ok. Bă, nu mai dați-mă cu la Andu, că nu ești. Ține-mă con, SMT, ține-mă con. Andu, du-te cu Black Knight la B, lasă-l pe Black Knight să se bată. Și tu doar stai ascuns tu și tu, Mihai, Stai, să pușeze. da, ține-mă ascuns. Am dat smoke aici. Vezi că se bagă aproape de obicei. Bine. Veneau, Mihai. Țin. Molibe. Molibe și eu nu con. Mi băgat! Mort? Mai e? Prost. Am auzit, A am... picat N-am smoke văzut. contra, da? Sau? Că n-a dat smoke. Ba da, o picat. Vezi că e singur acolo, Andele. Da, da. Mort încă unul B. Sparg smoke-ul, Mihai. Vrei să dau flash pe Andu să te bagi? Dă-i. Am dat. Bom. Veni și te Nu văd ajut. stânga. Te țin bani. Templu, i-a intrat. Și Dă Boros, aici, Boros. bă. Dau smoke templu. Boros polar. Băi, singur Boros ăsta. Apă, spatele vostru. Dă și pe spate. Apă aproape. Ăsta e B, ăsta e B. Aleu. Facă-te primul dacă vrei și fac 3, cred că e și deja. Mai bun, băi. Dai seama. Unde sări mă polarul, mă? Pe site. Aoleu, dacă se trage așa. Nice ace. Dai eu insta mid. Fără și un drop. Ia, polar. O să mai dau armă dacă e nevoie. Ha? No. E AWP Am dat jos. eu. Dați unul rebuy, bă, că e una cap. Dau rebuy. Mihai, vine-ți, aruncă polarul. Zi, bă, Mihai, îmi dau eu rebuy, vorbește, Mihai. Te las ca Când dau eu. Te-a zis tot propus. Am dat insta. Vezi că Bă, stau au că nu mai dau anti-flash. smoke, nu mai dau Vezi să smoke, nu. Vezi să Ok. bage din B. O să țin mid-ul din spate. Doi con. A dat smoke, cred că stă cu Zeus, nu? A dat smoke de la one way, bă, îl sparg să știi. A, vezi? Tu vezi dacă trece? Con 2, încă unul, încă Da, unul. da. Par și al doilea con. Mid nu. M-am băgat con, m-am băgat con. Țin mid-ul. Andu nu văd nimic aproape, Nu stânga trebuie să-l dreapta ții, nu de trebuie să-l tine. ții, am eu mid-ul. Highlight-ul. Da. Nu văd, dau molly. Aproape site-ul, nu? Da, da. Side, side. Bravo. Încă unul templu. Nu-l văd, nu-l văd acolo. Templu ultimul, templu. Bine. Vine la mine spre mid. Ok. Mă mid. Bravo. Ăla n-avea cum să-l văd. Și are mult side-ul ăsta, parcă nu mai e așa rău acum, nu? Dau iar smoke con, ține acolo, ține în con SMT. Bă, SMT, bă, flash. ascultați-mă, trebuie doar să facem același lucru. SMT mă ține con pe mine, mă duc pun presiune în con, stați doi la B acolo pe bătaie și încercăm să-i băgăm la balon, că ăla în con e mega prost, adică n-are sens să schimbăm prea, nu înțeleg ce tot vorbiți în bază. Același lucru, 2B, unul stai anti-flash să nu se bage peste. Și plec, ai răbdare să nu mai am eu smoke acolo în con. Te anunț când pun presiune și când o dau pe la afară. Dacă îmi dă smoke, poate îmi dă smoke să-mi facă counter. Mid-ul în dreapta. I-am dat eu molly în porți. A picat Smoke smoke-ul. avansat. A. Bă, mid n-am auzit nimic. Mid în porți. Era unul mid de pur. Poți să facă pic, bă, să știți. Spamează pe smoke. Smoke-ul e aici, bă. Vine să Sunt în con, eu să știi. Ok. O să dau molly la gel să vedem dacă e. Nu da. Sunt în con, nu e nimeni în con, nu e nimeni în con. Vreți să Sunt în con ascuns, Stai, bă, stai. să știți. Lasă smoke-ul ăsta. Nu mă știu în con, n-am făcut O nimic. să ies prin smoke eu. Deci în dreapta voastră nu e. Nici jail nu-l văd. După side polar, după side polar. 3B. 3. Mergi, mă? Ok, mă, le facem exec, doar următoare, nu-i problemă. Dăm smoke direct stânga, smoke-ul ăla în con și le facem exec, că nu știu ce să facă ăștia la B, bine? E singura ăsta, Mihai, să știi. Bine. Unul mid. Faci unul la B. Asta e din B. Bravo, bă, au Navi joacă liber. la 6, chat, Navi joacă la 6. Hai să faci și noi 800 Îi dau like smoke dacă vrei. camera. Da, să văd dacă s-a pus deja veto-ul, să văd dacă... Cred că s-a Prost pus deja smoke-ul, veto-ul, prost sincer. Să vedem hărțile, să vedem dacă e bine sau dacă nu e bine.
Nu s-a Ai pus. poral cameră. Microphone activated. Te-a picat ambele? acolo. Am dat eu un restart în framează. Ok. Microphone muted. Care era Uite site-ul ce de la fac, Pringles? Openplay.ro. Openplay.ro. Smoke-ul a fost dat ca să pot eu planta. Wow, de când caut un tricou care să aibă mai mult de un print obosit? Da, mi s-a părut că le-a dat pe, dar n-am vrut să zic, că nu-mi permit. De unde? Că l-a arătat direct. Bă, fiți atenți, hai să facem același lucru. Bă, dar la B acolo, încercați să nu vă bateți drai așa cu ei. Dați un flash peste, vezi, poate trage polarul. Înțelegeți? Adică voi acolo v-ați dat smoke de lor și v-ați băgat prin smoke sau ce? Da, Am încercat Nu să trebuie așa, nu trebuie, dau nu, dar instamid? flash, Da. dă instant, dau eu smoke on. Bă, dar joacă doar unul mid. Ăia stau din spate la B, adică putem să mergem peste ei acolo să-i băgăm la balamuc, doar le dați smoke stânga. SMT, tu ai smoke, nu? Da. Fii atent, ține-mă un pic să ajung aproape con și după ce ajung aproape con te duci în bază și dai smoke-ul ăla de stânga. M-a arătat. Vrei să fac boost pe Nu cred că poți. Te țin cont, de aici, cum ar veni? Trebuie să faci acolo dacă o faci. Ah, ok. Bă, du-te și ia bomba SMT, du-te și ia bomba. Te ce smoke, să știi. Cred că pușează, E ok. nu? Am. Până aproape, bă. Tragi Da, sau pilon. fugi, nu știu. Am Am flash. flash. Nu se bagă, du-i aici. Ce faci, Mihai? Nu, bă, nu văd ce. O să vă dau smoke. Mort unul con. Spate, unul- spate site. Îl ține I-am dat stânga. molly, i-am dat molly. Și templu. I-am dat flash templul ăla, i-am mai dat o dată. Am flash. Ieși din stânga. Și Am smoke, bravo. Templu și din ea. și aproape. Bă, Mihai, ce faci, mă? Am încercat să dau smoke, am dat miss și aia a fost. Ce ți-am zis să vii cu mine aici vreodată? Nu. Și ce căutai aici, mâncați și gura ta? Crezi că avem 70 de inși loc acolo? Stai, mă, frate, ținea omul acolo liniștit, nu trebuie să faci nimic, ești mă, te bași tu la creație. Dar cum te omoară un molotov fără să lanți copii? Cum te-a omorât un molotov? Asta te molotov, nu? Ok. Hai să facem un fake la B, mergem split la A. Ăștia joacă acum doar joacă 3B, 1 mid, 1 A. Ok, facem același lucru, mă duc eu fac fake, facem același lucru, mă duc eu fac fake. Și voi vă duceți la 3 și stați eu, dar trebuie să fie unul B main, ca să pară că facem același lucru. Și facem noi 3, cărăm, îi tragem spre B, o să fie 3B, 1 mid și o să fie unul singur A, bine? Bun, molotov, O da Mihai. mulea. Păi care mereu, Molina. Nu, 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 o da smoke. O să dea smoke, o să dea nu, n-ai idee ce molotov a dat. Sunt susținut doar pe Costine. am Ce dai, ai dat ceva la B, Ignite? Da, am dat un smoke cu flash. Mai am un molly. Mi-a dat smoke acum. Poți da molly bonus imediat. E aproape, Eu am cărat aici, mi-au dat smoke on, bă. da. Am cărat la B, să știți, sunt 3B 100%, ăla a luat foc la B, în molotov. Hai să ne băgăm. Mamă, îmi dai flash, mă, Unul mâncați viață gura templu, ta. unul viață templu. Am dat flash-a, bă, am dat flash-a. Bum, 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 flash, go. După site și camera. Site Bunul, și polarul. E stânga. e prea jos site. Polar. Ale din B. Doamne, ferească-mă Dumnezeu. Fapte așa. Să trecem peste, voi. Te-ai dat flash. Trebuia să stai aproape cu el. Stăteai în spate. Erați Bă, vă dar doi nu aproape. trebuie să mor, bă, când facem fake, bă. Utilități pe ăla. Nu trebuie să dar mor, vedeam da. prin smoke și da. Eco. Nu vrei să dăm așa că mi-am luat eu smoke să sting. Dacă dăm molly. Hai, Hai. am și eu flash și smoke. Am și... Hai, tu-mi spara pilorul. Era la... Oricum erau 2, adică n-am făcut fake prea bun, nu știu. Trebuie să lucrăm și mid-ul, dar nu știe nimeni ca de obicei să facă nimic în mid, ești nebun. E bomba, e Răm SMT. interzis, incredibil. Am dat molly în cameră. Am stins, n-am stins. Prost, n-am. Unul viață. Bravo. Cameră. Așa, acum. E Camera. bună. Aha, ha. Am dat drumul la obiect. Da, mă, dă-i drum. Auzi, nu? Bă, Microphone muted. când nu ai încredere în tine și... Microphone activated. Nu te duci în A, nu? Era mă, Bă, pot să joc, pot să stau eu mic, mă, să-i Apă. țin. Ah, ok. Are sens să aduci. M-am bătut eu cu bombă. Eu mă joc de obicei mid, dar ai zis că să ne 7 băgăm și mid deloc. pistoarele, nu?
75, dar trebuia să avem noi 75. Am fiți atent să mă duc să dau smoke cu iar con. Că e așa și duceți-vă, nu mă vă ajungeți la B. Hai încercăm să facem split-A. Hai. Și cați voi de Black Knight și cu... cum zice, Andu middle. Ai dat smoke Aveți smoke, dați molotov în da, porți, încercați să le dați pe acolo hair-uri, flash-uri, vorbiți între voi și luați mid. Am dat smoke, să știi. Dă smoke. Îți caută și la... Vrei să sparg? Da. Da, ia sparge. Nu. Ați ratat un smoke. Nu, ăla de mid. Hai, coboară, coboară. nu Urcă-te. stai pe mine. Stai, am... Poate fac Aici, a aici. făcut pic polarul. Nu văd nimic. S-a dus la porți, s-a dus la porți. Aproape. Dreapta. Îl țin. Calm. O văd o bombă. Hai să băgăm o E share. car la A, e car la A. Perfect. Molocon. Ăștia stau din spate, nu stau con. N-am cum să te ajut. Îți dau flick pe dreapta, ți-am dat flick. Morcon. Am conul, am conul. Vin cu tine. Să nu fie băgat din bebo ăsta. Mă uit. Unul viața mid. Se duce la B E din A. mici, cred. Unul viața templu. Polar, o văzut. Unul viața templu. Unul viața templu. Vine unul. Bravo. Dau molly. Polarul. Vedeți con, vezi con. Mă uit eu con. Am dat flash. Mă uit acum la templu eu. Ia-ți poziția mai bună SMT. Treci la Boros. Nu se uită în CT, nu? Nu. Bă, ține-o. Con. Apă. Adu, apă, unde te uiți? Da, mă, păi... Ai unul singur. Sorry, not story. Nu mi-am dat seama că e unul Să-mi singur. trebuie. O să mă juc ea. Stai, merge Jackson. Da, hai că stau să poți să mă rotez pe să faci. Stau la Boros. Testați 3B prima rundă. Bă, n-ai fi vrut să facem 4 pick mid și să duc cu 1B singur? Cu duale și smoke? Stai ascuns? Ce, 4 pick mid? Nu, mă, că nu știu Da. ce să facem. Astea sunt alea de level 10. Oare Nu știu pot ce să să vină facem. mid Pe ăștia, departe. o să vină Stați mid. 3B, luați-vă seta, poate le trageți. Fac pick pe mid, vă dau un spate și cam 3 cu 2 sau vine o 4B dacă dau rush ceva, da? Nu trebuie să facem de asta, să facem pick-uri, că nu știm să jucăm mid round-ul și late round-ul. Deci stați 3B, stați cum vreți în B, nu știu, dacă aveți duale, stați și con, dacă n-am văzut mid. N-am văzut. Ați scos pick în con? Asta e la. Nu văd scări. Simt la. N-am văzut nimic, n-am văzut nimic. Rotești. Mă o cameră. A vizitat. I-a dat molo, bă. Plus. Mai bați unul. Mor scări. Doar 2, bravo. Mamă, ce exact prost au, n-au dat nimic în heaven. Bravo. Deschidere la. Au avut fura lui. Dacă nu fac ăștia pigul ăsta, pașmit, o să vină up întotdeauna. Hai, 7-7 și Dumnezeu cu noi. Ce aveți? Oricum e. Runda asta Deci, și e pe câștigat stradă, meciul ăsta, e deci. 15-7 ce ai. Unde te joci SMT? 15-7. Conector ai zis? 12-7. Da. Ok. Stai tu, Boros. Are Stai sens. unde vrei, frate. Bine. Dă-i smoke. De ce vrei? Dau. Mă joc CT. O să nu-i dai smoke de la început. Bine. O să-ți vină aproape. Unul mid, bă. N-am văzut la scări. Puteți să faceți pick încă, n-am văzut la scări deloc. Bă, pic. Mort unul mid. Încă unul, min. Are deagle. Boost. Pot văd spre ea. Încă unul. În spatele lor, min. Stânga spre tine unul. E bună. Mort, Ce ăla? plus unul. Da, sound. Au avut, cred că nu știu dacă au avut două digăle, s-ar putea să fi luat digălul pe rând și Da. restul armă, au trebuit să aibă AK-uri și chestia acum. Dacă să dau vreți, hela bă, scări din dacă A. vreți, pentru că avem SMG-uri și de-astea, puteți să vă băgați 2 din A, Mă băga. SMT cu Black Knight Da, și da. Mihai și Andu vă băgați din B, din con Dă-i și tu vă smoke la dau scări. eu smoke la scări, da. Bine. Ok. Dai Hai. fresh? Da, o să vă dau și tu din mid, da. Dai smoke la scări, nu? Da. Mihai, să dai smoke main. Bine. Am dat smoke la scări. O să te bagi de blue. Am dat molo main. Am dat flash. Am dat flash. 2, 3 Băs. Încă Unul unul mid, unul mid, unul mid. Am 10 viață. Bă, unul am auzit apă și unul a fost mid, să știi. Te-am lăsat, să știi. Plecați Am unul. făcut eu pasă în apă. Poate să fie intrave, bă. Am molly. Nu, Da, B. uitați B. B. Mă duc rush direct în bază. Vin și eu cu tine, cam 20. Am fake și Prin molly. bază la ei, nu mă duc cu. Bomba zică, lol. Secați amândoi, bă. Amândoi, scat. Secați, am 2. Unul hai, side secat și unul pas pe templu. Vin și eu, man. Îți dau flash, faci pick din... A, nu, vii main, te aștept, când vii main îți dau flash pe SMT. Să aproape. Bă, trebuie să țin unul, ține asta, bravo, bravo, bravo. Stai să așteptăm pe SMT, că avem M-am timp. bag tare, m-am bag Ți-am tare. dat flash, dat Poate flash, fi oriunde asta. cred că e Boros.
Poate în stânga lipit, băgat templu, băgat con. Boros, Asta. bravo. Oh, dar m-am și speriat, nu mă așteptam să treacă așa aici de bun, mă așteptam să facă strafe, când am văzut că am mers așa drept, mi-a venit să cred. O level 10 ăștia și merg așa drept în față, incredibil. Bă, ce hei au dat ăștia în CT, incredibil. Da, adevărat. De 19 Frumos în spuneți. 4. Să mă tăți pe ăla la conector. Vrea ca? Au plantat, s-ar putea să... O să cumpere, Să cumpere, da. Trebuie să începeți iar, Cumpăr. trebuie să începeți, bă, trebuie să începeți iar 3B, SMT cu polarul și țineți de utilități un pic. Bine. Dacă vreți să dau fresh din bed, să faci Poți să stai unul în con și unul să stai la scări acolo să faci strafe-uri și când vine aproape con dai molotov, dar să nu Îi aveți dau grijă să nu-i la dați molotov, scări, să nu să vă dați știți. molotov Ține între voi. conul, Andu, ține conul, ține eu main. Nu dați mă main, nu dați mă main. O să dau imediat hei la scări. Am dat hei scări. Unul scări, mi-a tras în cap. I-am dat hei. Artificial low. Bravo. Unul mid, am murit la scări, la scări. Ok. Stai ascult, hai. Boost mid, 2 mid iar. SMT, hai să facem schimb cam în viață. Am dat flash mid și am fugit, să știi. Hai să facem schimb. Am dat mă main. Lasă-mi pe unii, de tu mid, Mid, ai și utilități. Trebuie să dai smoke, că veneam și țineam. După da, las. O să vin la... Dau de smoke. Nu dare smoke, abia da smoke-ul, ce ai? Ții cu PGL? Țin, dar e smoke, poate să iasă Bine. din... Ține și tu smoke-ul, stai cu arma să Bine. ține smoke. Păi stop pe armă. Unul-i dreapta B. Am Am murit văzut, să dau, bă. stânga era. Le pușez mid-ul. Care aici? Smoke aici, a făcut un strafe. E la B. Liber mid-ul. Poți fi La convision. B. Nu e, Main, mulți. Cred că B main mult. Vine SMT din spate. Da, face pic ăsta. Ai de cărat ceva? Fresh dacă vrei, sau muli. Nu, cărat nimic momentan. Bă, dă smoke și pleacă. Dă smoke-ul, da. Dă smoke și pleacă. Hai, du-te așa, du-te așa. Du-te așa. Are deja. Nu. Salvat. Dați-i. Unul e la covoare, cred, Andu. Aici. A trecut deja. Da. Uite. Bă, trebuie să zici tu SMT după ce ai murit că la fuge de la B și că nu mai vine B, că ai văzut pe cameră. Era doar unul. Unde vei Dar dacă la? la fuge îți dai seama. Am zis De că mid. A, se uite duce ce... mid. Mamă, ce damage, i-am dat avut la aia un pe mid timing. 63, deci i-am dat 63 în unul ăla și tot s-a urcat mă la boost, incredibil. Mi-au polar pe mine, că aia vin 2 în continuu mid. Hai zici că am dat bloc. Aha. Îi fac pic, mă. Dai un famas? Cineva? Nu pot să dau, ia SMG. Am dat Bine. o secundă radar, văd unde sunteți, să vă cer un flash. Mi-am făcut pic. A, i-am dat, a, l-a stat. Conectorul. A, Ca never un mind. SMG. O să dau iar hei scări. Dau smoke, mă bag cu unul. Nu văd apă. Unul mid. A spart smoke-ul, mamă, ce smoke a dat. Asta e incredibil. Apa aproape. Aproape a unul. Unul secat B-main. Bine. Mort unul mid. Unul era aproape a. Am plecat mid, știi, am lăsat mid-ul liber, vin nu știu. Ceva B. B. Oi la GL. Moli B. Am dat smoke, e smoke Ceva main, main. am dat smoke main. Vine iar mid. Unul main. Mă scări? Unul cred că a făcut pas pe mid, grijă că e mid open, Black Knight, să-mi treacă camera. Am eu camera acum. Are cap în main. Singur? Se bagă. Da, i-am dat cap. 10 viață are. Rătește unul din B, rătește unul din B. Lor cu B. Hai mă și tu Black Knight, cumva retake să nu mori, că vezi că eram la B, Bază. singur în și mor singur. Amândoi să rătesc. Au bomba late. Protesc. I-ai dat leg. Microphone muted. Da, Mid. bine, mid. Scoul îl cheamă. Microphone activated. Microphone muted. Lasă să joacă NaVi. Doi 10 viață. Stau la exec.
Microphone 87. activated. Ia că mă din Heaven, mă, de acolo, mă, intră agent, iei info și ne bateam amândoi, că veneam imediat. Când ți-am zis că ai grijă mid, gen că am stat 3 secunde la B, mai bine nici nu zic să mor uneori, că mi se pare dacă zic că ai grijă mid, intră ea în 5 secunde, adică te uiți, faci o stream, nu înseamnă că intră neapărat. Dar nu trebuie să mor dacă ești singur pe site, trebuie să încerci să joci și take măcar dacă e. E ca pe Mirage când e singur pe A, nu trebuie să mor, dacă ai murit, nu mai avem nici șansă, ne dați o cameră, la revedere. Dacă îi trăgeam la ăsta un glonț acum, dar nici știu dacă îi dădeam. Sincer, dacă l-am cu un singur glonț 13 în 1. Te bagi cu? Poate l-omoram, nu știu. Nu. Microphone Ai muted. dreptate, te-ai jucat din Heaven, nu? Intra ăla, că ăla nu intră direct în site rush, care de verifica site, poate să fie cameră, jucător, că el nu știe că suntem 3B. Joci Heaven, joci la fast 3 fără aici. Îți dai un flash, faci pic de pe partea asta, aștept să tragi de timp cum ar veni. Fugi. Mid are capul, nu? Adică 20 așa. 86-60, frumos. Microphone Adică noi muted. dacă suntem 3B, nu trebuie să mori, că s-a dus runda. Așa, joci din Heaven, era 1 la 1, știi duelul. Dacă ne car Jax un flash de acolo Îți dau din eu smoke dacă vrei. Microphone peste activated. scara. Da, eu smoke scări. Băi, eu vă dau Vrei smoke flash. scarier? Dacă vă dă black, poți să dau și smoke scare, dar pierd spawnul la flash, eu vă dau flash Îl dacă. dau eu. Eu vă Deci să dau, băgăm 2 din apă. puteți să băgați 2 din apă, da. Bandu cu Mihai. Să vă băgați. Eu mă bat și eu pe mid, să știți că pot și eu să mă bat pe mid, dau smoke avansat și mi-a dat insta mid, am dat flash, am mai dat un flash. Story, ori. Oh, nu mi-ai dat spart. Bine, Dar nu v-ați bătut, mă? Cu ei nu v-ați bătut cu ei? Sound. Mort apă. Da, deja B și apă. Intra unul era B main, unul e side. Fac te băt și tu, Mihai, bă, cu el, bă. Eram în spate la unul. Mă băteam cu el. Microphone muted. Stai la din B. Asta e, frate, nu măcar o să prindem intrarea? Uite, Microphone ce activated. caută și asta aici, bă? N-avea o bombă. Hai să facem halva, bă, că n-au așa, adică dacă mi-e mai urmă acum runda asta, poate le spargem economia. Bă, dacă e să vă băgați, trebuie să te bagi tu, Mihai, cu el, nu să moară Andu și după să stai în viață. Vă bateți amândoi, ori îl omorâți pe ăla, faceți 3 de aia și fugi după. Păi și cum ai supraviețuit, ești, mă, nu înseamnă că nu te-ai bătut. L-am bătut pe ăla, l-am bătut pe mine și după aceea mi-a dat smoke. S-a retras. Trebuia câștigat pe runda. Am tras pe poză pe Stai aproape. Te băga. Aproape unul. Apă, pe apă. Caramel. Ia. Joacă. Doia. Intra, Nu știu. Uite-l pe Romaist, ăsta, unul B main. Bine. 1A, 1B. Ori mid. Erau 2 apă și 1 B. Sau armă. Ar mai putea să fie unul mid, Andu. Da, e. Ai, îmi să dau flash, am să bag. ce, am rămit, nu? Da, mai era unul mid la porți. Da, cred că au luat B-ul ăia, sincer. S-a auzit templu, nu? Ce fac Vrei ăștia? lupă? Să ne citit ești nebun. Nu, n-am nevoie pe mid aici, că îmi dau smoke de alea. Țineți lupa pe site-uri dacă vreți, că eu pe mid nu prea am ce să fac. Adică doar, nu se arată din prima niciodată și doar care utilități și stau, adică nu e... Începe tu în SMT, că am spawn de con. Dăm flash din mid, te rog, Jax. Ia flash. Nu, am, nu da. Dau smoke main. Îmi cumpăram două, am bani. Am vândut heu ca să-mi iau... E flash în bază. Mi-am vândut heu ca să-mi iau def, că n-aveam def. Ok. 3 la B. Am dat de apă. Flash B. Nu am mai dat insta. Am scările. Au spart. Main E main 1. Da. Am smoke con, bă. Vă ținem, am Flash flash. B. Deci, s-a băgat prin smoke, bă. Mort. Polar la... Polar, na, da. Ține pe mine, na. Țin con. Am flash pe main. Con. Țin con. Nu mid, bă. Main ieșit. Unul e mid și polarul A, bă, sunt... Maxim unul mai e B, că a fost polar A și unul mid. Aproape unul. Vin acum la tine. B ieșit în site. Hai, polar, te las, mă duc la B. Molo. Main. N-am ce să fac, am molo. Unul a main. Bravo. Ăsta era polar, bă. L-ai bătut polarul. La apă. E ăsta B deja, nu știu ce face. Eu m-am auzit aici. Cred că vine conectorul. Ești na?
Asta a fugit con, mă, cred că au lăsat B-ul, sincer. Nu știu dacă nu cumva stă pitit aici. Rămâia. Rămâia, o să mă duc în... M-am uitat eu camera acum dacă nu-i trecut la timing. O să mă duc în bază, că mă știe în con. Smoke B. Side, pune bomba unul, cred. Bine, princete. Unul e stânga, la pillar. Orice side. Sigur că fugi și te ascunzi fix după când îți fac eu pic. Pillar 1 și nu site. Microphone muted. Fuge și se... Aoleu, fuge din main, mă, la... și te ascunde la mișto. Microphone activated. Nice try, bă. Promise. Deci de acum încolo o să aleg eu harta pe care consider că și că mai bine nu mă mai iau după voi niciodată. E a treia oară când am zis. Dar nu, dar nu, bă, în primul rând românii degeaba joacă mult Anubis, că n-am găsit român să știe Anubis până acum. Și de fiecare dată și la high elo când mă joc și la orice elo, bă, se pierde Anubis, ești nebun, nu înțeleg de ce toată lumea zice că hai să jucăm Anubis. N-am zis asta. Eu de asta zic E mie nu să proastă arta, nu gen, se știe trebuie- juca. Da. E super, adică la modul trebuie să știi niște utilități pe care noi le știm, nu știm să luăm mid-ul. La B nu știm ce trebuie să facem, când să facem, cum să facem. În A acolo, dacă ajungem în A, ne pierdem, mi se pare că ar putea să fie 7 pe aia, care aia au 3 poziții, na? Hai să intrăm la ultimele Anubis-uri, ești nebun. Lose, deci 13-8, 13-9, 13-4. Am câștigat un 13-8 când ne-am bătut pe counter. 13-3, 13-7, 13-11. Deci din ultimele 7 hărți și victoria de dinainte de pe Anubis, 13-11 din nou. Nu e mă ce ai, nu, e de banat Anubis, mă, nu înțeleg de ce eu insistăm cu ea. Eu cu SMT ți-am zis să jucăm Ancient. Hai că ați zis când ți-a zis la început erați așa, nu știu ce să zic, Anubis, da, alea ziceți, Eu bă. am zis direct, minus Anubis, uite-te la început pe live. Noi doi am zis asta minus direct. După război, mulți eroi se arată, mâncați. Că intrăm ăștia pe scenă. Mersi de meci. Mersi de meci, a fost o plăcere. Vă pup. N-a fost deloc o User plăcere. Salut! disconnected from your channel. User disconnected from Intri your pe Discord? channel. Din păcate o să intru, da. Aha. Nervară cu tot. Aha, pa. Disconnected. This is another spicy one. I'm so excited. This is going to be Eternal Fire versus NaVi. Now, we'll start with NaVi here. We know NaVi. Regele, bă, mâncați-și. We know NaVi. JAXYYTV, regele. He, e la micu, bă, dar câți ani are, mă, băiatul ăsta? 2 ani? Câți are? 5? Da, a apărut pe stream, mă, asta, regele, mă, că ești gura lui. Cine e, mă, băiatul? Să-i dau moderator, cred că are mare hide oricum. Are genul care scrie pe chat și hide. Regi, băi, te-l pe Alexi. Frumos. Mi-a trimis și Mișu. Mi-a trimis și... A ajuns pe așa, mă? Regele, băi. Regele, băi, papito. Ce colanți ai cu metre? Smash E or altfel n-are cum, ești nebun. A ajuns de vreme acum, adică, a ajuns bine, dar erau puțini oameni la ora aia la care, adică, dacă s-a ajuns la 5 ani scor înainte, nu era așa multă lume. Mamă, uite-i pe ăștia, au sala pregătită, bă, în Turcia, bă. Ankara, Ektikilink, Elgelik, Hazır. Ce marfă. Ce-s astea, steaguri, ce-s astea? Flori, tot ce trebuie. De ce, mă, astea? Ceva semn la turci de noroc sau care-i faza? Iar m-am pus băiatul pe live, e regele, mă, ce ai? A? Ce-or fi cu florile astea aici la... Și, băi. Să le pună pe piept după. Au și nunta la 7. Ce, de la comul NaVi? Bro is gathering the crowd to watch us winning. Bună. A ajuns un papito, mă. A bus in Copenhagen has been spotted adorning many CS2 stickers. Caterin, oricum, șmecher. Regele. Asta mi-a trimis-o Mișu pe asta. 829 de kilometri în spate. Bine, mă, papito, ce ai? Yeah, NaVi, today is the day. Bună. Bună. Să sperăm că... nu va fi așa, nu?
JAXYYTV, ce? Asta este chat, ne-ați prins. Ne-ați prins cu mâna la... Cu porții, adică Băiat, de ce asta este. mai știți că la, în general Ce să faci? YouTuberii ăștia fake. Poate să ai mai mult mai puțin. Bă, nu mai dați sfaturi, bă, că ai întors camera și îți vede lumea vinul alcoolistule, bețivule, Păi aolo. da, ce alcoolist bețiv, că dacă am vin înseamnă că nu l-am băut, nu? Dar tu cu cine ai vorbit? Vorbeai aici. Am făcut live pe TikTok, frate, când am gătit. A, ca să faci și tu niște trandafiri, nu? Și cum a mers? Ai rupt? Cum, 30 de lei? Mi-am scos ingredientele, lol. Dar oricum. Bine, ce nu? Are vinul ăla acolo am făcut doar așa de design. în 3 ani de când am TikTok, sau am 2020 TikTok, da, înainte de pandemie. Deci din 2019 de când am TikTok am făcut 8 milioane, 50 de lei. Poți să te superi vreodată? 8 milioane în 4 ani, mi se pare că am fac 1 milion pe an din TikTok pe care îi investesc în mine, nu? 2 șaorme corecte, 3. Vinul de acolo este pus pur și simplu de design. Vinul bun al lui îl ține în pivniță. Da, mă, și ceva, da. Ar fi Caterin care merge prin bine. Bă, chiar are alergie la gătit. Fii sincer, ăștia care aveți ambrozie și de-alea, v-au luat și pe voi să... Ăștia care aveți ambrozie. Ce a zis, Mama, mă, a băiatul pus ăsta mâna aici? aia la gură când a strănutat, a băgat degetul în nas, acum îl pune pe Bă, cum adică am băgat degetul în nas și l-am pus pe usturoi? Na, ce să faci? Trebuie să dai și gust, nu? Bunicile noastre când se ștergeau... Mi se pare că un pic chiar, mi se pare niște răutăcisme ce se întâmplă. iubire, e perfect. Mamă, dar ce credeam, am intrat de 2 ori pe chat, era chatul full la fiș, nebun, râdeau cu lacrimi și am gătit, am uitat air fryer-ul pornit. Full show ești de bun, ce ai? Bă, deci cum iese orice floare, iese o mizerie de floare de asta, bă, vorba bine, florile sunt foarte frumoase. Bă, orice, mă, bă, și Bă, chiar are alergie la gătit. A, nu, asta e aceeași, le-ai pus de 2 ori, mă, sau? JAXY01 usturoi. Înțeapă un pic la sfârșit. Se simte usturoi. Mă. Se simte usturoi. Mă rog, frații mei, ești nebun la cap, îl trimit înapoi. 3 printuri, da? Un print aici, un print aici și unul pe spate. Dracula, ești nebun dacă vine în bucătărie. Vezi că și cum am făcut sosul ăla de usturoi, Andu? Un pic la sfârșit. Criminal. Bă, frate, ai ia pus vezi deja sosul. usturoi. Deci aici aveam deja 4 capete de alea de usturoi făcute pisate, 3 linguri de iaurt grecesc și fiți atenți, am făcut aici, am mai pus usturoi granulat. Asta chiar e... Aici oricum Alexandru te-ai dat să mai pun atât usturoi, ești de bun? Deci asta e chiar o blasfemie la adresa tuturor sosurilor de usturoi și mușdeiurilor. Faci mușdei de usturoi și pui praf. Păi am pus și de la, mă, am pus și de la, am curățat usturoiul și am pus și praf așa să fie, na. Nu se face, nu se Am văzut interviul lui Hali cu Spirit Chat, am văzut interviul lui Hali. Bă, au zis că nu s-au antrenat, că au fost 2 jucători care au fost răciși, că s-au antrenat doar individual. Au zis că Vertigo a fost pentru ei o decizie bună, doar că au început prost și și-au folosit și face bine de utilități și au făcut și foarte multe micro greșeli, să spunem așa. Și a zis că ei n-aveau oricum golul să câștige meciul decât să facă improve de la meci la meci. Și a zis că doar că au setat limita foarte sus cu Katowițele, dar că ei nu sunt nemulțumiți. Back to school, Carrigan on where Dong needs to go after the 1-2 quarterfinal loss. Hai că vreodată a zis Carrigan. Carrigan e full humble, n-ar fi zis niciodată așa. Ce este, e băiatul Rain? Mini Rain. Asta e un fel de plăicică de vară. To watch when he's playing Counter-Strike. The Santeros peak, of course, everyone is running around with that tech attached to the name whenever they're playing Face It. He's inspirational, and look at the ratings right here. Am văzut Greyhound. Hai să vedem ce se întâmplă aici pe stream oficial. Sunt crazy rău turcii, bă, oricum. Sunt crazy rău turcii, ce aveți? Sunt crazy rău. Caută kebabul în sală, nu știu. Chat, hai cu like-urile. Hai cu like-urile și Doamne ajută. Bă, a început Major, hai să scoatem. Deci aveați giveaway link în pin coment acolo. Îl scot acum dacă a început Major și na. S-au înscris 8 persoane la monușile de $80. Dacă vreți, linkul e în pin comment, îl mai las fix 30 de secunde, după care îl punem pe story. Da, mă, ce ai? Am văzut? N-ai văzut înainte ce am arătat? Nu. Asta e altă sală, ești prost? Jaxy, mă uit la tine din județul Bihor pe vârf de munte, am semnat la fel cât o are Andu de mare sau la fel de mare ca speranța lui Eternel să câștige. Bună. Ok. Ești frumos, Lil Muffin. Bă, Blade, Ime wants to show a much better game. Și băi, regele. Și băi, regele, băi. Bună.
You may say to me that players have a different game. I think you also... asta e din interviul ăla, mă, nu e nimic. E o știre doar așa scoasă dintr-o altă știre. Hai să vedem că e bag acum pe scenă, băi. Thank you very much, Richard, and let me just say, it is fantastic to have you with us, mate, and you killing on the desk. Hai cu share-ul, băi, că începe NaVi, bă. Hai cu share-ul. The first CS2 major, and it's great to see all of you in the arena. How are we feeling? Spunea pe HLTV că turcii sunt 4.000 de oameni între orașe diferite care urmăresc acest match doar offline, ești de bun. 4.000 de oameni offline, incredibil. And it doesn't matter what's about to happen other than these great games. Și la noi se făceau dacă aveam orice export românească din punctul meu de vedere. Și la noi se făceau 100%. But FaZe came out on top on what might be the best quarterfinal of a major we've ever seen. Were you entertained? Doamne, ce întrebare proastă. Are we ready to see our teams come onto the stage? So, are we ready for some more fantastic action? E mai bun costumul ăsta oricum. I want to hear you. Are you ready for some action? That's more like it. Și ei la început ce vrei, n-au băut și o bere o alea să fie... What no other Turkish team has done before, and they are looking to go deep. They are looking to make history. Give it up for Eternal Fire! Basarabia e România! Băi, la tarabă, băi, să punem să-l dăm usturoi, băi, la drisor cu băi. Pune tzatziki, băi! Păi și nu intră sau ce se întâmplă? Ba da. Ia vezi, uite Banks în spate. Intră, da. S-au oprit să facă niște kebaburi, băi. Nu pot să cred. Intră, mă, mamă, am zis că nu mai intră să moară Jana. Am zis că nu mai intră, ești nebun? Scârbele, băi. Aplaudați scârbele, băi. Bravo, Hai, au pantaloni de dragonul roșu, ești nebun. O să mă dai mai tare, băi. Gata, regi. Well, there's one hell of a supporting crowd for the Turkish side right here. But their opponent, there have been 20 Counter-Strike majors and they have been present at every single one of them. And this time, they've even done it without the great one. They've done it with their international team. It's NaVi! Și băi! Haide băieții noștri! Haide ai noștri! Haide băi! Spamul cu NaVi, băi! Spamul cu NaVi, spamul cu NaVi și cu aplauze, ce aveți voi acolo? Haide, spamul cu NaVi, aveți, Alexi Biu, relaxat, îmbrăcat, elegant, parfumat. Ii băi! Haide băi! Ce-a făcut, mă, GL? GL ăsta s-a aruncat peste lume, nu știu ce făcea, e crazy rău oricum. Well, JL was coming a bit too close to the trophy. You have to save that for the grand final, my friend. Alexi, come join me up here. Maja, come join me as well. As the teams will take Mihai, să sperăm că va fi mare azi pentru noi, gata, ăștia la but, Alexi cu Majer. Bun și Majer ăsta, oricum. Haide, băi, gata, a fost frumos pentru turci. Tare felicitare, a fost bine pentru turci, dar gata, aici pe scenă e altceva. It's amazing. Welcome everyone. Thank you for your support. I hope we're going to make you happy today. Stefan. Is your wife and child watching and supporting from home? Yes, no, they're here. Oh my God! My daughter, he's here. My wife is here. So, yeah, I'm very happy today. So extra motivated. Extra motivation for sure. Thank you. Now, what did you tell your team? Because this is the biggest game of this team's career so far. Yeah, it's an important match, but we're gonna do our best, like every time, trying to show great Counter-Strike, and that's all. Se vede că ăsta e și turc și francez, să mor la cum vorbește. No joke. Bă, are 37 de ani ăsta. E 32, cât are majoritatea? 32, 33. Foarte bătrân ăsta, a prins și 1-6, ăsta era bun și la 1-6. E dătea pe cu Carrigan așa, doar că n-a fost așa de bun. Dar asta zici cam la 1-6 și ca în Franța. A new day, so let's go. Just live the dreams. That's what it's all about. Alexi, for you, yes, you've been here, but that was right at the start of your journey. You're here again with a big smile on your face. You feeling it?
I'm feeling it, yes. What have you been cooking, and do you have your chewing gum? Good that you mentioned. I'm gonna pick them backstage, but I'm feeling fired up. And in terms of feeling fired up and ready, you've achieved this with this international roster. You've gone far and got here, but when you look at this side of the bracket, when you look at who you're facing, Te pup, Gabi, cu 10 euro să rămână mult de tot. Hai cu spamul, băi, dați share, puneți story-uri acolo. Toată lumea să dea share pe acolo la live. Aruncați-l pe un grup de ăsta de WhatsApp. Puneți pe clan anunțul pe Discord să plece, ești de bun, e sfert de finală, haide. That's what it's all about. Guys, good luck, have fun. Pup, Răzvane, mersi frumos. Gabi Gabriel, încă o dată, mersi de 10 euro. Bă, chiar suntem 4600 de oameni și avem 1600 de like-uri. Dă urât, dă urât, chiar dă urât. Ia. E publicul cu noi, băi! Regi, băi! E publicul cu noi, băi! E publicul nostru, e publicul nostru! Mută-te cu oricum NaVi acolo! Băi, Eluzia naviniană, băi. Ba, mult mai plin, mult mai plin ca ieri, mult mai plin ca ieri. Mult mai plin ca ieri. Let's also talk about Wicadia. He's like the find of maybe 2024. He's done Băi, so well in this team since he joined, really stepping up, but this is the first time for him. Ce nu înțeleg eu la majorul ăsta? Care-i faza cu sitting și... Adică poți să stai jos peste tot. Care-i faza cu locurile alea din centru și alea din peluză? Adică care-i faza? Nu înțeleg. Ești mai central, mă gândesc. Da, vezi mai bine, dar eu am văzut din lateral, a fost ok, adică... De bun, Șergel, mersi. Care sunt hărțile? Bă, pot să vi le zic, că oricum se anunță în 3 minute, deci nu cred că se supără nimeni. Hai să vedem dacă s-au postat aici. Mamă, ce hărți expected, full expected hărțile, ești nebun. Full expected. Ia zi, da, nicio surpriză. În ce ordine vrei? Zi, orice ar fi, doar... Inferno, Nuke, Mirage. Da. E bună în ordinea asta? Nu. Mirage, Inferno, Nuke se joacă. Mirage, NaVi, Eternal Fire CT, Eternal Fire Rust, Inferno, NaVi CT și Nuke, ultima Eternal Fire Nuke CT. Expected, full expected să fie hărțile astea. Adică mă așteptam să fie Inferno, mă așteptam să fie Nuke și Mirage-ul mă așteptam Decider, poate. Dar e bine. Unde să mă uit eu, mă, la hărți? De unde? E bine, au jucat bine NaVi și Nuke, au jucat bine și Mirage. Inferno ăsta nu știu ce să zic. Hai să vedem. Eternal Fire au jucat bine Inferno și mai așteptam să aleagă. Era foarte expected veto-ul, sincer, foarte expected. Am zis de ieri, da, am zis de ieri. Ieri mai așteptam să aleagă NaVi Nuke, dar au ales Mirage. Ei cel mai bine, probabil, na. Deci nu au jucat deloc la majorul ăsta Anubis. Oare s-a uitat pe stream la noi și au văzut că nu merge și... Da, să joace, na, depinde de echipe, de... Am emoții, spune Dani Beats. Vreau să întreb chat-ul câte emoții aveți de la 1 la 10. Eu o să pun 5. Mă rog, emoții sau tensiune? 1. Ia, 5200 de oameni pe live, hai să facem și noi 2000 de like-uri. Hai acolo cu like-urile, băi. Bă, ideea e felul e un sfert de finală care o să țină o oră, 2, 3, adică minim 2 ore, nu știu, 3 ore, 3 ore și jumătate, ceva de genul. Dacă dați foarte multe persoane, dacă dați like aici, o să se recomande live-ul la mai multe persoane. Și poate să fie mai multe persoane, mai ales că e vineri, nu e neapărat o oră foarte wow ca oră, deci eu zic că ar merge un efort acolo cu un like, poate un story, ceva cu meciul. O să vă răspund la toți oricum dacă pune story-uri după ce termin live-ul de seara, bine? Chestia pe tricorul. Zero emoții, frate. Un prim pe spate. Deci, repet, dacă faci un efort acolo să aruncați niște like-uri, eu să... Mai avem un meci astăzi, oricum, după Eternal Fire cu NaVi. Avem Mousepad G2. Some of the rounds, some of the best calling I've seen in the entire major so far was a sequence of 4 rounds on a T-sided nuke from Alexi B against G2, where they just completely outclassed HOTSTEPPER. So I completely agree with you right there. I think Alexi B and NaVi should be pretty happy with it. Heading into Mirage, though, I hope Eternal Fire ready for this, because they should have kind of done their math as well. Again, they should be like, Mirage should be the likelihood coming out. For me, JL is just such a problem for his opposition. Frate, știi că n-ai citit donația lui Mignea Nuțulescu. Nu e până vine, mănâncă Movistarul. Ala Madrid de
să bată navinienii. Haide, băi. So hopefully, yeah, they've done the math. 3 minute chat și începe meci. Sunt mapele pe care le-ai zis tu cu decider diferit? Da, dar mă așteptam să fie stafetul. Adică, pana mea, dacă urmăriți și echipele, la un moment dat îți cam dai seama, știi ce tendințe au. Mai ales cum am urmărit noi Navi full. Și la Eternal Fire era obvious că să aleagă Inferno în condițiile în care Navi au permaban Vertigo, adică n-aveau cum să baneze Vertigo. Câmpiurești și-au pregătit Navi, ce-au gătit pe Inferno. Asta e singura... Joace bine, Mihai. Dar overall îmi doresc să câștige echipa, adică... Important e să câștige echipa. Și să fie acolo, în media lor, nu neapărat să care el să piardă. E Bobionuț. Mersi de membru, vă pup, băi. Ia vezi cu pe story, la sfârșit nu mai mă uit acum, o să mă concentrez la meci, la sfârșit vă răspund la toate story-urile, bine? Adică cine a pus story a văzut. Dacă a spus cu mărci v-am dat story, dacă a spus cu live v-am răspuns la toți după live. Un șes până și pentru 2300 de like-uri, să rămână mult de tot. Bă, hai bă, un pic, bă, cu 3000 de like-uri, bă, că nu se poate așa ceva, nu se poate. Bă, am aproape 6000 de oameni, zic că am putea 3000 de like-uri, dar... Doar dacă am văzut plăcerea. La 3000 de like-uri vă arăt ceva mișto. La 3000 de like-uri mă apuc de OnlyFans. Amândoi. O chestii la OnlyFans. Cu poze în ciocolată. Hai că nu e așa foc sniperul lor până acum. Nu e așa bun sniperul lor, 1-0-2. Sper că are meci prost scena acum. Asta are sensibilitate mare, sper să tremure mâna. M-a întrebat Jegu69 ce face cel mai frumos streamer din România. Bă, foarte bine, mersi mult. OnlyFans cu Sturoiu 2686. Am mă că ne apropiem de 3000 și la început meciul, băi. Un minut, poate până ce meciul zic că facem 3000, mă. Zic că facem 3000. Da, un pic mai încet. Am dat așa la 60. Da, trebuie început spam-ul, băi. Mai sunt băi, dacă a pus Bogdan nici de bun story, mâncați, bași gura voastră. Ia IBM aici, mă, nu ratează niciun meci, ești nebun, nu ratează niciun meci IBM, niciodată. Oh, chiar au așa un pic de emoții, vrei să vorbim pentru meciul ăsta și e prost rău că ai emoții și nu joci, jur. E prost rău de tot, nu știu, când joci altceva, măcar ai emoții pe server, ai tras pe lângă, aia e. It is what it is, dar... Aoleu! Hai, băi, să plece spam-ul, băi! Hai cu spam-ul, băi! Băi, pe mama lor! Haideți, băi! Haideți, băi, pe mama! Cum era, bă, să fim toți 6000 acolo la arenă, să cântăm, să avem o peluză de aia, cred că i aruncăm în aer pe toți pe acolo. Nu știu ăștia să cânte, nici turci, nici francezi, sunt slab rău de tot pe cântat. România, băi, România! Stai, băi, e România sau e Moldova aia? E România, băi, România. Am fost stadium de România, sorry. Soru. And I promise you, this one's going to be an absolute barn burner. Two ravenous teams looking to prove themselves on the world stage. Prepare to lock horns here in the capital of Copenhagen. This quarterfinal belongs to you. Please join us and give us everything you've got. Anders Bloom, take us into the action. Well, it's not going to wait any longer, Henry. We're ready to go, and it looks like NaVi, starting on the T side, are ready to hit this speed bomb site hard and fast. Two people defending that grenade. It's going to go a little bit, but it's not enough here. The dualies come into play. Headshots across the board. The Turks are answering back. Ricardia, 2 big kills, and it's up to Alexi and Imma. The plan has crumbled here for NaVi. They're not in the round like they wanted to be. At least they're going to need a bomb plant here, but it's already been slowed down, and coming back into this one will not be easy. Bravo, Mihai. With the headshot. All on the hands of Imma. Nice try, Mihai. Nice try, Mihai, oricum. A luat de la pistole după el. Hai, că îi aruncă în aer pe ăștia. Pare că a fost un pic de antistrat, ce zici? Da, a fost un setup pentru asta, a fost un setup pentru asta. Cu heul ăla acolo. Da, l-au blocat un pic pe bit. Dar nici... timingul la flash, vedeți? Timingul la flash. O secundă, scăpa bit, se ducea runda. Timingul la flash. A venit flash-ul o secundă mai târziu aici. The fortress of the B bomb Sau strike poate și-a trebuia să fie, is nu not știu. penetrated whatsoever. And now begs a question: do we see any investment into this second round? Haide, băi. Full eco here, chance Mergea to și farm plantul some oricum, dar serious n-are nimic. cash on the Turkish Au side. SMG-uri ăștia. Santara is aggressive, of course, as he throws the initial Bă, utility orice se towards scoate top runda middle. asta e super bine, orice se scoate runda asta. A bomb being planted would be a dream scenario for NaVi, but it's very, very unlikely.
Mi-am mai dat un flash. Ah, ok. Și-a cumpărat un pe 250 și a dat un flash. Nu înțelegeam de ce are doar 2000 și și-a luat pe 250. Atenție că e singur ăsta aici. Mamă, dacă îl dușesc pe ăsta aici... The youngest player still left in the major here. He's going to be able to rotate back, and he already is. Major with the grenade. Oh, sends it flying. That is devastating. Yeah, well, you might as well get in there now, boys. 150 damage inflicted, and Zantares bringing in that flank as well. He's looking to farm the money with the MP9. This could be disastrous. A ton of money available for him. Can he convert? He's ready for it. A little bit of a burst, back for more. He's making so much money in this round. 3 kills already. We'll pull out the USP, and some backup is being called for, so doubt they're even going to be able to say much of anything. A good dink on top. Hai mă că le trag și ăștia cu pistoale le trag înapoi. Hai că e bine. O să joace bine. Yeah, he found himself a cheeky $1,800 there. And now, poor old JL, not really much to do, not another kill found, it was the full eco, but another quick and concise victory there for Eternal Fire, dropping one single player. Actually might help them out a little bit. They talked about on the desk, we need WAXYYY to get the AWP nice and early here with that found money. They might be able to bring it out in this first gun round and have a serious advantage here on Mirage. Big topic of conversation with WAXYYY. Ce mă, chat, aveți un pic de emoții, nu? So it's actually pretty good that you had one player go down there. Vezi că e publicul pentru Navi, să știți. Adică voi nu comparați publicul de turci doar cu românii de acolo, că Navi n-are suporteri doar din România. Smoke down towards windows on Taras though, full send, top of mid. Wants to set the tone for this half. Doesn't want to allow Navi to get comfortable whatsoever. As we do see, they're setting up for an execution here, and there's 4 players inside of the map. Smokes are already down. Who will frag first? It's going to be Calix, but look at NaVi. They want to go hard and fast. They're setting a pace at the start of this game. They want to catch Eternal Fire on the wrong foot here at the beginning. And at least they're going to get a bomb plant this time. Wonderful drop, very, very low. I think that was the Molotov that managed to burn him down. E și Miller că aici are poziție bună, Ime. Nu știu dacă se așteaptă ăștia aici la el. Creeping down through the middle. Immer a little bit late to the party, but maybe it's timed just absolutely perfectly. That smoke has blocked him off, but it doesn't matter. No one's clear defusing yet. No one can even get close to the bomb site at the moment. And Immer shooting Ricardo in the back of Eternal Fire. They might have to save the ground. I think you might be onto something here. The AWP of WAXYYY and Majab, who's going to be 4-0, have to yield. They have to give in. The execution proves to be too strong. They are locked out of the A bomb site, and it's the first round for NaVi. Posting their first nice and quickly here. Bun raid aici, bravo, foarte bun raid. Nu știu cine a dat acolo ăsta. Adică cred că s-a comunicat bine aici, au zis Ime, știau că se bagă în felul ăsta. A zis, s-a ascuns Ime și secunda instant a venit reactul de la Alexis, flash în rampă, execuna, adică se așteptau ca probabil prima rundă să fie heavy mid și au răspuns direct cu A, ceea ce e tank. Yes. Takes the first frag, but nice flank coming in from him and made things very uncomfortable and wonderful, managing to make that AK-47 sing on the bomb site. So, e bun, a luat cum Alex. Pretty decent for Eternal Fire, and we'll see whether Ricardia and his aggression will be finding an opening kill once again here, pushing up towards the top middle. Ultimul buy, bă. He's been given a little bit of distraction here, shooting through the smoke. I mean, someone could be tempted to wide swing that when they hear the bullets coming through, but it doesn't seem like that's the case at the moment. NaVi a pus presiune un pic la B, a venit ăsta de la short, vedeți? Imediat. A ratat un nade, au emoții. Au emoții, băi, au emoții. S-a ratat un nade, au emoții turcii. Vedeți că foarte bine aici, au așteptat pe mid că a fost presiune, un pic de presiune la B, ero ei fiind, i-au tras acolo, bun, te-au luat mid-ul. Până acum, bine, planul e bun. Iau mai ușor Costică că mă agit. He'll maintain somewhat of an advantage. 1 minute remaining. It's a 3 versus 3. Bombs tucked away towards short, and now it's going to be poor Magia at the back of the B bomb site isolated. WAXYYY rotating in towards the window. But his in-game lead has gone down. B side open. It's down to the Turkish sniper. Off on the other side, and there's plenty of time left here. WAXYYY, all right, that's a good shot, but the bomb is going to get planted on the other side, and there is nothing that he could do about it. If he was to run for it right now, I mean, it would be an insane clutch at the start of the game, but also he's risking a lot of money, and he's already made the choice, staying far, far away. Bună, băi, Ima! Bună, un început bun pentru Ima! Și a revenit imens. Bă,
Început foarte bun, let's go. Nu credeam că poate să mă agite un om cum a agitat acum ultimele 3 minute. Deci mi se zbălește pielea pe mine, dar știu ce m-a agitat rău de tot. Ți-am explicat sau ce? Nu știu, ai vorbit super repede și foarte agitat rău de tot. Foarte bine, oricum, excelent până acum. S-a luat un AWP, dangeros, da? Bine, 2-2. Bun, let's go. Bă, da, voi realizați că eu când am văzut vezi că alea de fapt sunt, cum îi zice, nu sunt containere adevărate, eu am crezut că sunt containere adevărate când am văzut poza, jur. Eu n-am văzut video. Da, mă, da, ok. Sunt mulți români pe acolo, sunt mulți români, chiar sunt câțiva. Just considering the financial situation, you can see how effective the bait and switch was there towards short. Andu, poți să faci call cu Alexandra? And then that very important frag towards Madra as well. Calix had no idea. Repede, că i-abia început runda și Eco. Hai repede. Has to be the eco around the AWP. Woxic will have the open. Sau faci tu sau fac eu? That is about it. They'll keep the money at $2,000. There is a slight chance they can win this round, but you would have to go absolutely massive. Da, la Alexandra e mai rău că ea, dacă se uită pe live, ea primește spoiler cum ar veni, că mă aude pe pereți. Ce ajung de crezut că mă uit la reloare, mă jur. Ai zis ceva, mă, și te dau reloare, atenție mare la buzz. Olo, emoțiile, bă, emoțiile turcii. Emoțiile. De la sosul ăla de usturoi din kebab, băi, au lecat. And this is another round for NaVi, no question about it. Yeah, 3 in a row, Anders are looking very 5 în viață ar fi ideal la ăștia. Ăștia n-au ce să salveze oricum, adică salvează Polar, ok, fair, dar în rest n-au armuri, n-au alea, nu contează pistoalele. Vicadia nu face nimic cu digălul în doar următoare. Money will be okay going forward, they get $2,400. Means a pretty reasonable buy because he Calix with the Zeus up and towards the B apartments here. No one should go hunting, there's no real reason to. E lurker, entry lurker, depinde de situație, da. Very strong going forward. Depinde de situație, dar monstri, da. We have it. Very clean and concise round. Magic the only player to go down, but the AWP is brought over to the following round. N-are de ce să ducă Ox niciodată la runda asta aici, e un save absolut normal. Toate save-urile pe care le-au făcut de Fire au fost save-uri justificate, 2 la 3. Fără map control acolo în bază s-au retras. Acum la Eco au încercat să facă stack back cu Polarul, poate îi păcăleau, poate ceva, adică până acum save-uri ok, adică. Dă-mă un pic, Cosmin, să mai încet. Mai zic băieții acolo că e prea tare. Dă-mă o idee mai încet. Ideea e că eu l-am dat într-un fel, dar eu am sesizat la un moment dat după ce s-a dat drumul la meci că au modificat ei volumul. A dat băiatul ăla de la PGL de mixer. Ești canapeaua care a fost la Nexus? Ah, nu, e mă, stai că mereu îl confund. Nu e. E băiatul care a fost coach la Nexus, e manager la ei, coach. Auzi că era bine, dă-l înapoi. E perfect acum. Da, mă, la 55, mă, frate, e ok, era 60 și am dat la 55, e bine așa. Hai, băi, peluza naviniană, băi, hai, peluza naviniană, băi, cu spam-ul, băi. Nu mai vreau să mai aud altceva, să văd, în afară de spam cu Navi. Nici tu, Cosmin, să nu zici nimic, doar spamul cu Navi trebuie să fie. Spamul, da, spamul trebuie să fie așa, mici și scurte, spamul. Looking to get stuck in his bits at the tip of the spear as Magia has no idea. He'll be going down, but no, finds the flick and the opening frag. I thought maybe, just maybe, Magia heard the burn damage, but he clearly didn't. He was just very quick to react. Oh, crazy! He gets away with the opening kill. They needed that. They needed someone to go their way. It's about time. They are on the more favored side, Eternal Fire. They do not want to go down early here. You need to win the majority of the rounds. You need to get into the second half without NaVi feeling too good about themselves. And I do like this. You could see the adjustment as well because they're worried about that same A execute. So now they're moving Calix into that shadow position. So try and stop. Bravo, Rege! Bravo, Rege! Antistratul, nu? Zantara is really yet to get going here. Yeah. Quite deep in this first half and he just rolls over towards that window position. Back to a 4-on-4 we go. 45 seconds. Woxic, big miss towards the connector. Difficult shot. Bună, 3A oricum. Bun rău 3A. Au scăpat de split, e singur majer, e singur majer, e singur majer. Unu viață. Bravo, Underful, bravo, Sara. Fighting back left and right, and he just dips into the smoke. Mamă, uite regele, băi. Still, 15 seconds left.
Where is that bomb plant coming through? Finally, it's happening. And Immer on the flank here. This could be the round-winning kill. He's not going to hesitate. Ce faci până acum? Ești rege. Alex. Hai să treacă runda. His teammates were alive. This would be a sick flank at the late end of the round, but it's not going to make a difference now. He's already been spotted. The grenade, not enough to kill. Fii atent că o să ne facem aici de asta. Eu zic Eternal Fire și când zic eu tu pe aia culcat, da? Fii atent. 3, 2, 1 și Eternal Fire! Bun, jocuri de lumină, așa ce... Băi, coregrafie, mă, ce ai, mă, mustață! Cred că o să ne sune și Pro TV-ul după, dar lasă că le păstrăm pentru noi. E greu, mă, crede-mă că e greu. Bravo, băi, Mihai, bun. Torn limb by limb by NaVi here. Two players survive. The lost bonus starting to accumulate as they start posting a ton of rounds in a row here. It's going to be 4 clean for NaVi. And yeah, notably absent Antares so far. Yeah, but what's really remarkable is so many of these rounds right now have been basically constructed by Wonderful, just getting insane kills with the AK left and right. Now he's picked up the AWP, but the way that he's going, you almost wish he would just keep playing with the AK because he's been very, very proficient so far in the game. It's true. Top fragging. Eu stau pe mult pe tip. A plâns pe la Major, pe la când e mă legem pe acolo. Neadevărat, minte. N-am vărsat nicio lacrimă. Băi, na, o rundă așa, o să fie tratat. Bravo, băi, Beats, băi, Valera, băi, bravo, Valera, băi. Știu, măi, antistrat ăsta, nu vedeți ce face? A văzut și pe ăsta. Bravo, Valera, bravo, Valeri. Unthinkable, it's not going to happen. Bit starting to show some form, a double kill. Bravo, tata, așa te vreau. In the quarterfinal. Bravo, tata, așa te vreau. What can be done? The bomb's going to rotate through the apartment itself, and Alexi B holds the extremities up the map, ensuring that no one's going to consider this retake. Și zice oricum e prea rege. That's a horror show around for Eternal Fire because the one thing that you could maybe hope for is that, okay, maybe players like Alexi and Bit and maybe even JL are having a bit of a slow start and it's just some of the players on NaVi are good. But then you see Bit show up in a round like that. That was so crisp. That makes you think, oh god, it's not that they're coming into this one cold with some of their players. Excellent, Bitano. It's true. That was a statement round for Bit, just as we called him out. He hits two absolute bangers. Mi-a dat pachet. 5 in a row. Sincer, în viață, văd ce bani are Sara. Fii atent, o să vină runda 7, Oxy care 2 cu 1. Incredibil. Au dat și la 0-0 în 7 meciuri și la 2 cu 1 pe frumos. El intră fiecare rundă, dar... It's a good idea because it will also give them some more... Uite-o pe Denisa! Și pe ăsta e Flyer și Flyer, Denisa și Flyer. Flyer vrea să dea biletele ieri, dar până la urmă vezi că l-a trimis de masă, dar de acasă a zis și că ai prea mult pe capul meu de la Major și a plecat. I-a mai găsit să dea un bilet pe la cineva. Dar el voia să dea 2 bilete și planul ăsta de el. Place mă pe scenă? Intră bine pe scenă, Mihai, până acum, da. 4 players towards the apartments once again. I've got Alexi B just patrolling middle, trying to get a bit of information. Woxic will open things up. That's an opening crack. Bun, Alexi. Can't hold on to the advantage once again. Zantara seems like he's forcing the issue time and time again and being punished. Down he goes with nothing. This B bomb side to be tested once more. Maja, same smoke down. Flashbang to try and find some time and space as the rotations come through. Lucadia, nice dig. Even better from Bits. His reply was beautiful. That should have been Wakadia winning that fight every single Bravo, time. Sara, They just pick apart the defense. Maja, he's being pushed forward. They're all waiting for him. And it's just Alex left. Eternal Fire! Eternal Fire! Se stinge focul în seara asta, haide! Competul spartă, nu știu ce să facă! E greu pe scenă! Haide, băi! Hai, Cosmin, încă o dată, hai, Cosmin, încă o dată. Hai, ești pregătit? Eternal Fire! Pretty brutal. You got Alexi B, in-game leader, top and middle, giving all the information over. That aggression's coming in. Santares goes down with absolutely nothing once again. I think he's playing a frustrating game at this stage. His teammates are begging him just to reel it in.
Bă, vedeți că fără, eu fac Caterin că și exagerez acum de dragul de 3 minute, dar chiar e groasă, ești nebun, adică obiectiv vorbind de Fire acum sunt destul de rău, adică nu își dau seama de niște lucruri, pentru că cred că se bazează prea mult, în general ei se bazează foarte mult pe sunet și pe scenă n-auzi nimic, adică trebuie să știi toate lucrurile pe care le-ai de făcut. E groasă. It's not been possible so far. 10-2 for Wonderful. Da, e bine rău. NaVi arată super, arată ca echipa mai experimentată, cum ar trebui să arate meciul ăsta. Foarte bine până acum. Keep it up, băi, keep it up, ca să mai avut începuturi de-astea. Keep it up, NaVi, keep it up. Keep it up. M-a distrat oricum, a zis acolo picul în under. Risky picul la under cu... Oh, nice trage. Dacă era bine intrat în MGL aici, să știți că îl omora pe ăsta. Da, vedeți, început mai așa. Aici îl omora 10 din 10 GL, dacă avea 7 fraguri, dacă avea GL aici îl omora. Hai să vedem. Giving a lot of mid control for NaVi, which they are pretty swiftly converting into what looks like a bit of a B pincer coming in. Im has been such a nuisance in this connected position. Constantly a thorn in their side. It continues to find frag after frag. This time taking down Woxic, but not for long. It's going to be Calyx maintaining the advantage. Can they break the streak of 6 rounds here? As NaVi once again try their luck at the B bomb site. A nice boost for Zantares yet to get going since the pistol round. Mamă, split de da. Have to commit to this, Anders, and we'll see if Bits can crack things open once again. Finds Badger. Will they detect Zantares on the other side? Yeah, but he has to give up his position, so it's no longer a real Hai, focus 2 la 1 ăsta. Focus. Cracking headshot. Hai, Bitanu, că ești aici, oricum sara rege. Calyx, again, you don't have a kit, you don't have any of the grenades. As cool as it would be to run across the map and try and clutch this one, odds are not in your favor. Bravo, băi! It's not being converted here. They even had the stack in the B bomb site. They are ready for it. It's the place he's getting tested. Round after round 2 luni deja. Mai ai ceva sunete pe acolo, ia mai arată-ne. Nu știu ceva. Am venit, bună ziua, mulțumesc, am plecat. Rounds in a row for NaVi. Bun, nu știu, mai am ea. Taca la tocana! Asta merge la sfârșit. Asta merge la sfârșit. Star players not showing up. Woxic 3-on-3 on what is commonly referred to as an 0 cu 5 și cu 5 regele, bun. Da. Zantares as well, similar issues. Seems like he's frustrated and forcing these fights time and time again. He's just not winning them. Bă, ce voi mai țineți minte că la 1-6 când puneai bomba și exploda, îți dădea 3 fraguri, vă mai țineți minte? Chestia asta mi se pare incredibil, ești bun. Un timing oricum aici. How are we already down this much? We've barely even got the quarterfinal started. And it's a 7-2. Băi, 2 AWP-uri, băi. Așa, așa, Not a chance. Mamă, 1 viață, Mihai. Oh my days. Finally is an opening frag for NaVi. Surely a death here. And an airstrike for Wicadia. Second kill found, 5-on-3. It's a double setup, but it's going even worse. Maja clutches the sniper. Nu cred, uite ce stă încă aici și dintre ăștia. Uitați-l pe Alex unde... Going in their favor. It's going to be a frag surely. Zantares makes his position known. He's locked in. Like he's locked in 4 Uitați-vă la Alex unde... Imei oricum o să îmbătrânească acolo în spate la cutinare, deci se miște niciodată. Dă-i mă cuțilul ăsta. Taca la tocana! Trying absolutely everything here. You've got to give it to Eternal Fire. They're adjusting the setup. The formation, this time the double orb setup, but we've got to see that shot from JL at the start of the round. Absolutely clotheslines Woxic to kick things off as Maja fights for his life now. O să vâneze aici, nu mai contează nimic altceva decât să vâneze. It looks like he's good to do so. I assume he hits this shot on bit, and now in a 1 versus 2. But no chance of winning the round, of course. They're going for the hunt. Im is low HP, doesn't matter too much, and he should have this frag.
Badger doing a great job of staying alive here. Padding the stats. Oh, wow. Nu cred. Aoleu. A great sequence. Adică felicitări, frate, pentru Doesn't spectacol really mean frumos. too much apart from he saves the AWP. Money not a factor. Bun, oricum oficiale la NaVi side. But he is leading by era bine că discutau și example. AWP-ul, Top deși, ranking now sincer, for nu știu, cred că Eternal avea Fire. oricum bani, They dar... need every other player to step up at this A tras stage. frumos niște mulți mei This acum. is the issue. It's actually providing an extreme contrast. Why is Major the senior player on the team? Yeah, he's got all the veterans. Hai pe luza navineană, băi, cu spamul din nou. Să nu se mai aude, să nu se mai audă nimic, băi, haide! Hai cu spamul, băi, spamul. Analysts were talking about it, like he's overperformed in the elimination stage. In fact, he has had so many great performances, it didn't seem sustainable going into the quarterfinals. He's still turning up, he's still delivering. Where is Antares when you need him? Challenge again towards the connector, smoked off, vision removed. He's going to pop the smoke open, but gets nothing for him. Yeah, I think that smoke even Bravo, falls Alexis, a little smart bit aici. too short, so might give some space. L-a văzut, da, da. Look at to see if he could find somebody. Definitely knows that Bacardi is in there. My God, the captain of the team showing up, leading by example. You need somebody Oricum nu știu ce flash a dat ăla de la B pentru Vicadia, că n-a luat nimeni flash. 5 kills so far. Nu știu dacă ați văzut, i-a dat flash, a făcut ăla pic, a luat el flash cumva, nu știu ce flash au dat, smoke balcon. Splita, 2-2-1, 2 con, 2 panta, 1 ram. Un gambit, e o rundă clasică veche a la gambit, nu știu ce smoke s-a dat aici, cred că smoke se acopere din short, nu-mi dau seama. Îi dă one-way lui, nu-i dă one-way lui, menu. O greșeală. Nu, timing-ul. Olo, ia așa mă major, mă, ia așa major. Știu acum 2 cu 2. Bună rău de tot. Mi-a dat autogol. Bună, hai, era de lasă-mi da plan. Towards CT spawn as the bomb is getting planted. 20 seconds on the clock and they're not going to be able to stop it here, Santaris. Bit of a jump to try and bait out the shot, but now Wonderful is in position. Molotov coming out, and actually they're putting some pressure. Bravo, Santaris had him locked in the corner and low on health. But at the end of the day, it'll make no difference whatsoever. Now on 9 rounds. Eternal Fire! Wiping out Eternal Fire. In the opening map. Gata, voiam să beau apă, n-aveam mână. Stai bă, mustață nu bea niciodată până în timpul meciului. Mamă, ce i-a dat e-mail-ul major ăsta? Olo! Se va bati târziorul cu 5 gifturi să rămână mult de tot. Mai bine mai târziu decât niciodată, băi! Mai bine mai târziorul decât niciodată. Oh, 5-on-3 before we even get into the opening sectors of the round. They hardly even get to touch the ground in the middle before they're dead. He's lightning fast. Actually be a little bit off guard. Here we go. Here comes the return. Bun flash, dar n-ai dus, da? They get some kills going their way, but they also get that grenade. Means to tank up a little bit. Și-au dat timp pe flash, ha? NaVi will take this kind of a trade. A 3 versus 3 and a minute and 15 seconds on the clock. Jail selling the idea that they might be trying to hit this A-bomb side. Deep smoke coming up. Oh, and the opening. He nearly gets Calix the grenade. He fades away. He's lucky to be alive. Well, towards the underpass we go. Deci în casă, mă, ăsta? Nu, da. With the AWP in hand. C4's there as well. Walks in trying to take some territory, but JL seems to be Băga rampă, dar cred că știu că e celălalt. Se duc B oricum. Se duc B, dacă nu mă răbit pe majere, dacă runda. Mamă, îi las mașina asta. Are timp beat, e foarte bună runda, are timp beat. Dacă nu prinde major un timing norocos, e runda lui NaVi. Are timp să verifice tot ce trebuie să verifice, n-are voie să nu verifice aici. Are timp. Nu trebuie să dea mă, verifică și trage figura direct. Nu, superficial, n-are nimic. N-are nimic. And almost all of the rounds, thanks to Major, the captain of the team, doing whatever he can to make this work. N-are nimic oricum, e bună. Hai cu spam pentru pistole, băi, hai cu spam pentru pistole aici. They've got a lot of work to do now. Maybe some nerves. Hai cu spamul. E prima artă, urmează nuke. Nu urmează Inferno, arta lui Eternal Fire. Și sperăm că nu va fi nevoie de nuke.
in his pocket. Haide băi, zidul galben. Peluza naviniană. Da, uite-mă ce la treabă. Da. Mă rog, s-a făcut repede 3 la 3, că a fost acolo flash-ul la pomit. La IME. N-am mai văzut nimic. It goes without saying, it's a very important pistol round here. Eternal Fire. They've got themselves a couple of smokes, 3 flashbangs in terms of upgraded weaponry. Ce vreți voi, România sau ce vreți? Nu contează aspect ratio sau rezoluția la... Bă, nu contează nimic în counter, adică nici setările video nu contează de mult, să știți. Nu există setări care să-ți dea un avantaj prea mare sau așa, adică... Mamă, toți ia, bă, și e bit singur. Care-i planul? Care-i planul aici? Care-i planul aici? Yeah, he's kind of the linchpin here. He's supposed to be the late flank. He doesn't want to die early. Bomb looks like it's going to get planted. This is a brilliant start here for the Turkish side. They are well on their way to winning this round. Now, there is a Molotov. No defuse kit in play in the round, so already time is of the essence here. They need this round. Eternal Fire getting. Am zis, băi. Mamă, trebuie să-l alerg ăsta, bă. There's the late flank. That's all you need to do. Just stay alive now. They have to defuse that bomb, and it takes 10 seconds. A 2 versus 3. And I think they've done enough here, Henry. I don't think they're going to be able to give this round back up again. Alexei goes down. Alex with a couple of good kills in Eternal Fire. Având în vedere că au avut Molotov și se aștepta la altă rundă. Da? Ah, ok. Bun și majer aici, ce lărg a făcut. Bun și majer aici. S-a încins carnea pe grătar de la kebab. Mai ușor, băi. Ce s-a încins aeranul pe ei, băi. And I'm assuming they take the full eco here. No real reason to force into this particular round. Got a Desert Eagle for Wonderful. Can't blame him. He's got 17 kills and 5 deaths thus far. It's got to be a clean one for Eternal Fire, though. Need to make sure that they find the 2-0, the 9-5. XCB will tuck himself in towards the ladder room here. Bomb down top of middle. Ah, Zeus, nu? Going to be probing out the map. Au luat și abelul de pistole, ești incredibil. Oricum e bine ce aveți, e bine. Showing a little bit of presence towards B. It's actually a bit of a stack here from NaVi as well. The Zeus beneath the window. JL ready and waiting. Speaking of which, Alexi B same weapon in towards ladder row. Oricum e la intrată, na, deja. This is the kind of round that could spiral. Well, they've got Woxic already in jungle, so he's confirmed that A is pretty much clear at this stage. Should be a done deal. Can't imagine a world where they give this one up. Wow. It's getting a bit worried because that is the AK that's leading in there. So I was thinking, if Alexi gets the Zeus kill on the AK, you never know what could happen. Centaurus, a bit dangerous. Bună. Stunned by Alexi. Atenție. And a headshot from Wonderful. Not like this, boys. Surely not. Woxic has got a little bit of a backstab going on. It's going to be a free kill on the first one. Wants to swing wide to get some more, but better be careful. That is the deal back there. The bomb's being planted. Again, it should be Eternal Fire winning this one, even if NaVi are making it, you know, a little bit of a roller coaster ride here. Nice work from Alexi B. You might be onto something here. Save the AK-47. Boost the funds going forward here. Eternal Fire will win the round, but certainly some frustrating frags going against them. It's Woxic. They're going to farm some extra cash here. Imma. Totuși să dau și eu ăsta, că l-am și eu în buzunar. Poate să bagă ăsta în junglă. Nu se bagă în junglă. Doesn't look like anyone is going to be exiting that way. And I like this though. I mean, saving the AK is absolutely worth it. Pull it on over into the next round. Even out the fight against the other AKs on the EF side. Bă, au scos două arme bine și ai. Au scos două arme foarte bine. Foarte bine. Au luat și un AK, extra utilități. Important rău. S-ar putea să dea AK-ul lui Mencon acolo, că se batem primul cu ei, să vedem ce rundă fac. Mamă, Sara. Cum era să facă un strafe Sara să-i tragă la miștolul ăsta pe aici, în kitchen, să fie 4 la 2, că... Haide, băi. Că au rămas la GL short, ți-ai mergi și acolo, ambii se bat pe moment. It looks like Eternal Fire want to try and go for a similar execute as the one that NaVi were doing a couple of rounds there. N-au văzut nimeni în under, trebuie să vină
get-go, execution. 5 players on this side of the map with Cardia. That's more like it. Opening round. A pair of them found. It's now down to Bit, MP9, and nothing he can do as he's ran down. Round over. Nu putea, bă, să moară Vicadia asta acum, dacă murea în rampă 4-4 era altceva, era și Vic acolo. JL and Alexi B, no choice but to save their rifles here. Convincing from Eternal Fire. If you want to build a comeback, this is Ne-a murit primul acolo pe scări, Sara. Wonderful, da. 18 cu 5 o dai cu ei, nu la scorul ăsta. La scorul ăsta o dai cu ei. Oh, e T-sided hard. Ar trebui să bată NaVi acum, chiar dacă a pierdut prima rundă. Plus că nu știu dacă o să cumpere, că să aibă bonus runda care vine. Hai să vedem. You know, there are some games where it's the in-game leader, it's not the superstar that carries some of the early game, and it gives some time for some of the stars. Nu mi se pare că aruncă NaVi neapărat, adică, sincer, au pierdut 2 runde de pistoale. Da, 2 USP-uri, glocuri și de-alea, adică 4 runde. Și în afară de asta au pierdut runda aia 5-3 și runda asta. Care, mă rog, aia 5-3, 3-3 și au pierdut runda aia pe acolo un pic, adică, nu știu ce să zic. Se pare că aruncă meciul până acum. Au pierdut niște runde, pana mea, aia, nu știu ce face, adică, acolo au orice rundă de pistoale, poate era gata. We'll see what kind of approach they go for. Looks to be a partial investment. 9-6. Alt bai, ia să vedem famas, pe Alexi cu multe utilități, el cu Acau. Hai să vedem, poate păcălesc la un bonus de ăsta frumos. Poate la un bonus de ăsta frumos. Going into round number 16 here, pushes off towards shore. Maja leads the way in towards this B bomb site. Pop flash. Ce este? Control. Flash în spate, cum are în spatele lui și a dat flash? Da, da. E pop flash cu peretele ăla, în general e pentru polar, probabil s-au gândit că o salva polar. E pop flash pentru polar ăla. Sau pentru cineva care e boostat, știi că nu prea l-auzi sau poate l-auzi, uneori da, uneori nu l-auzi. Al doilea. Mamă, split B, Looking at the minimap, it's a big giveaway the ball making its way this side of the map, so looks like we know where this is going to finish. Just rotated out as well. Yeah, that is brutal. They had the stack ready and waiting. They rotate everyone out just as Eternal Fire are setting themselves up. They're going to finish with this kind of grenade from Ricardia, even if it maybe was meant to go down below, it doesn't really matter. It's selling the idea. All of NaVi quite sure, okay, we made a bit of a rotation this way. We're hearing the grenades. It looks like we've got the right idea. This round should really be done every single time. Yeah, you would think so. That's it. They've confirmed the B-bomb side is wide open. They have short under lock and key. It's Wakadia. His position might be a question mark here. Could get dropped by bits, but he's well aware of it. Perfect crosshair placement. And that's round over. Eternal Fire running away with this second half. Seems to be a T-sided affair here on Mirage these days. Oh, you could feel the energy was kind of leading the arena a little bit because NaVi were winning so much. But Eternal Fire had something to say about it. Let's go. Starting to wake up. That is the first part of the puzzle. But we're all still here in the Royal Arena waiting for Santaris. N-ar trebui să fie greu tare acum. Poate să fie greu tare, dar n-ar trebui să fie greu. Adică ar trebui să le zică Blake, bă, Counter, e meciul vostru. Au multe chestii pe care poate să le facă, știi? Deci ar trebui doar să joace rundele, atât. Nu trebuie să faci ceva foarte, trebuie doar să ții bine, atât. Oh yeah, certainly. This one's starting to spiral. We thought, okay, the pistol going against him shouldn't be a massive issue here, but a pierdut o rundă de două runde de arme până acum, adică nu cred că ar trebui să fie prea îngrijorați. Ei, știu că scorul e 97, dar ei în capul lor e, bă, am pierdut o rundă de arme și n-are nimic. Ar trebui acum runda asta să te arunce. Hai să vedem. Faci un gol! E forța NaVi, faci un gol! Au jucat rău turcii până acum, dar hai să vedem. I-au ajutat rundele de pistoale, uite că au echilibrat meciul cu rundele de pistoale, dar hai să vedem. Visca NaVi. This is going to be a little bit of a closer game than we were expecting, Henry. We're in the 17th round. An Eternal Fire still burning hot here towards the quarterfinals. JL getting shot in the foot, trying to get through. Yeah, he has to escape. He did not want to stay in the window even a second longer. They look like they're doing another execute towards the bomb site, but this time NaVi, they have more players here. Another set piece, Anders, you're dead on. No defaults here, ladies and gentlemen. They're throwing the kitchen singing towards the A bomb site. The smokes are deployed. It's Imma taken out of position. They've got no vision on the choke points whatsoever. Everyone behind the utility. Imma trying to breach the smoke.
have some sort of impact here as NaVi are left looking at 6th and 7th. The first frag is available to them. Immer will just about pick it up by taken by Zantares. Let's get Zantares warmed up. He's been missing 9 kills on him. 3 versus 3 now. Look at JL. El în jungla acolo are poziție bună. Soaring through the sky, landing at the ticket booth right now might give them the round. Dar nu au cum să planteze teoretic în situația asta în care n-au plecat, pentru că You could see him slow wheeling that cannonball, but he missed the timing. I think Khaled saw that, but he can't. Bravo, he had the opportunity. He knew that Wonderful was there. A bătut bomba, bă. Nu prea, adică în situația asta acum, nu, Wonderful. Wow. Nu se așteaptă la asta în casă deloc. You don't know if the scope is at the corner. You could be dead instantly. But he takes a deep breath, takes a wide step out. Now he's in the Bravo, Wonderful! In the back. And Wonderful with it all to do still. 1 versus 3 here. Cardia locked in up against the corner. He needs to land a couple of great shots. Bravo, Sara! Bravo! AWP-ul, haide! Beautiful! Wow, mai bine nu te uiți la rundele astea să mor. Just from the even Mousepad denying the 5-round streak for Eternal Fire. They had that round in their pocket. It was a done deal. The execution was perfect. The CTs were locked out. They didn't want to commit. They were waiting for the response to come through, and the wheels fall off. Zantares couldn't find the kills in towards CT spawn. Bună. He gives Wonderful an inch and he takes a mile as they get double digits. Hai, care Mihăiță vreo 3 entry-uri. O să aibă, o să cumpere ăștia fiecare rânduri. Finding some confidence here, AK-47 in hand. Looking to find the opening frag, but takes a heavy grenade en route, down to 58 points of health. And again, we're sending 4 players in towards the B apartments. It's going to be the quick execution once again. Bă, știi mea acolo, i-a anunțat că nu sunt. LXCB buys himself some time for rotations if required. They've got full mid control here. Flashbang deployed. Plenty of time in the round. You can see it's Maja just showing some presence towards A. Smokes off connector, throws a flash at the A ramp, but it's all a ruse. They're getting ready in towards B. If LXCB jumps up, he'll get a lot more than he bargained for. There's the jump and the headshot delivered by Wagadia. What a stunning opening for JL. He might be able to do even more. He did so much damage. Zantares practically dead, but the bomb is being planted right now. 4 versus 4. And look at how far away Bit is in the bomb plant here. Maja, he is a rock star at the moment. 15 kills, taking down JL. Uite, un timing aici la Alex. Un timing, dar și Eternal Fire cred că știau runda. Și-au dat seama, cred că după ce a cărat Alexi aici, după modul în care a cărat, că a dat molo late, flash și ce care e la acolo, și-au dat seama de niște chestii. The backstabs are brutal. He's showing so much presence towards A as well with very precise utility, keeping them guessing. And NaVi, after breaking this streak, are back to misery. 3 players will just have to save. Eternal Fire pull another one back. LXCB, we said it, as soon as he jumps up, he needed the information, Anders. He needed to spot what was going on, taken down quickly, and now it's a round over at that picate, cu ce s-a mai salvat în spate. O să cumpere. Yeah, we really have got a game on our hands now. This one's at a knife edge. Weapon save for NaVi, of course, but they'll take the tactical timeout. Dacă știau că mâine de liber, deci n-a stat shortul pe n-au știau. Imea acolo și-a luat a făcut un strafe, dar nu l-a verificat, adică putea să fie ascuns la ușa acolo pe mid, putea să... E mult, adică nu se știa asta, putea să fie n-a, putea să fie mai multe situații. Așa au gândit ei, dar nu e un plan pe care l-ai, nu poți să joci, să stai 2B, 3A în fiecare rundă, trebuie să vii un pic de info pe mid, să-ți dai seama în funcție de ce fac de niște chestii, să încerci să fii mereu 4 într-o parte, 3B, 4A poate, dar... Aici a fost strict de timing, că dacă Alexi stătea un pic în viață, putea să vină și retake-ul, că erau pregătiți, adică IMS se dus în spate de pe mid, GL s-a dus în short, poate dacă omora 2 GL acolo, încerca runda. Adică sigur se încerca runda dacă omorau 2. Insta-o, băi. Pretty much fully invested here. Imam has found much success towards the top and middle, trying to slow them down with the incendiary. See? This time AK in hand, can't find the opening shot. Zantares on the other side, good flashbang. He knows there's a chance. The spray down is perfect. Opening frag found. Space given over. And they can reset the round here. They just want to make sure they maintain a 5-on-4 situation. Smoke down towards connector. Magic working through the underpass position. LXCB going to try and get some damage inflicted here. Pops the smoke open.
No one to be seen on the other side. Dar cum de și-a luat damage aici? Gain control of the window room. Bună. And he's going to win that fight. Alexi able to pick it up, and look at how many people they've got here. They have the AWP in the B hallway, so they can rotate 3 people to the A bomb side. They're doing what you wanted Eternal Fire to do in the first half. Dar nu știu pe PGL aici. Taking down one, and he's going to get more. A second kill as JL goes down and bit. Inside of the bomb side alone, they're all coming for him. He's locked in here. He needs the backup. Oh, it's right through the wall. Wonderful. He finds another kill. Is it going to be enough though, and is the bomb to be planted? 2 versus 1 is Woxic and Mercadia, who's on an absolute tear right now. Leg shot. Wonderful down to half HP here. Still has somewhat of a chance at the USP after he flashes himself. I think he has to give in. He has to yield as Eternal Fire will find yet another round. They close the gap down to just 1 round here. Wonderful will save his AWP. The tactical timer does nothing for them. Da, nu prea mult damage, nu? Da, nu trebuie să ia. Adică poți să iei un pic de damage când spargi acolo. Cred că l-a greșit point-ul sau ceva. Wonderful will have to sit back and wait for his moment to strike. He hit a banger. Ăștia că a greșit mie aici, că ăsta a fost planul, se bage peste ei pe mine, dar au dat flash și au făcut counter și l-au omorât. Take their opponents, pick a Mirage. Adică planul a fost să-i facă suport din con și din balcon și cumva l-au lăsat singur, dar, you know... This is right in front of the stage. Și-a luat flash-ul la... Aici era, n-aveam nici șansă, era full blind. Știa, îți dai seama, era pregătit pentru chestia asta, că IME face de multe ori chestia asta să iasă din con, știi? Adică de foarte multe ori face chestia asta. Și îți dai seama că și tot ce știu asta, dar cred că ar trebui să încerce să fie, nu neapărat să mai fie cineva cu el, dar măcar să poată să sară cineva short, poate, sau alte chestii. Hai bă, că e importantă runda asta, hai peluza naviniană ca orice peluză, trebuie să susține echipa la greu, bă, hai cu spam-ul, bă. Iar au luat info pe mid, iar le fac. Mamă, dar acum au sport de utilități. Hai cu spam-ul, băi, puternic. Atacă turcii, băi. Hai, Mihai, vitează IME. Salvează-ne. Eternal Fire flooding out of the palace, and it's Antares! Antares, mă, față și te-ai trezit. He arrives on the server, and what a stunning sequence it is! 3 kills found, round over! We tie things up 10-10! Mamă, era mor pe counter și a revenit. Asta era incredibil. And you just then saw why. What a mind-bending way to enter a bomb site. Yeah, he's here. He spotted bits. He didn't even fire the gun. He said, I know you have to peek again. I know you're going to stand up, and I will blow your head straight off. They've tied the game 10-10. He said as Antares arrived, it could be in a lot of trouble. It's wonderful, cowering at the back of the B bomb site now. I'm not sure he can hold on to this one. Misses the shot, Bacardia takes him down, and they've done it. Tying things up at 10-10. Atenție, e groasă. Dar, It seemed like they were down. Adică o stracker în fața runda asta, trebuie să facă halbai. Eternal Fire kept on fighting this second half, winning the pistol. Just needed Antares to arrive, and God, does he ever. What a brutal spray down from the Palace. As we get into round number 21, Anders, NaVi starting to shrink now. They'll have pistols pretty much across the board. Imma bravely purchases the Hero M4A1S. Mercadia have a chance of an opening kill. Converted, it's the CZ that will elude him in the end, but still, the all-bottom rifle removed early. Wonderful waiting in towards this window position, perched up on the cinder blocks. Băgați la bala, mă, față rundă de... Se uită, da. O să moară aici. Bravo! Bravo, excelent! Bravo! Am inima cu speranță în mână. That was so sweet. Calix and Woxic left. If this is how it ends for Eternal Fire, if this is what tips the scale back for NaVi, that is too much to handle. Oh my days. Frumos, wonderful până acum, incredibil ce meci are. Bă, Alexi. Gonna be Calix though, backstabbing towards the B bomb site. Damage done towards the A side. Do not go down here, Woxic. The bomb is on his back. Needs to try and clamber in towards the B bomb site.
which he will do so to smoke down, buys him a little bit of time. The back step from JL in towards the Palace position, but we have got Calix ready and waiting. Deci se audă, mă, n-auzi mă asta, nu le auzi. Nu le auzi la nivelul ăsta. Nu le auzi deloc. Nu auzi, uite, nici acum nu cred că l-auzi pe ăsta în short, sincer. Chiar nu l-auzi? Da, nu se aude, adică n-au ce să auzi pe scenă. Dar nici ei, nici... Le arunda, mă, Valera. Băi, fiat. Valera. He gets the first one, he surely must know where Calix is. He does. Oh, Kit, 10 seconds. How do you even do this one, Calix? Deep breath. Trust in the fact that he's not going to be going for a straight 10-second defuse, and that should be the round. Bit had one chance here. It's a great attempt. It's a really, really nice attempt, but it's not going to be quite enough for Eternal Fire. After a 9-3 half, they're now back in the lead. Oh, Bit survives with just 1 point of health. But it will be Eternal Fire. Course correcting. Da, Alexei aici să știți că el s-a așteptat la contact 2, nu s-a așteptat să urce în balcon ca idee acum, adică... Ăsta, Alexei avea poziție pentru contact pe acum. Era un ofengal bun, dar... Na, așa, ăsta a venit ăsta din kitchen și l-a surprins. Haide, băi! That was the partial buy from NaVi. They'll take that third and final tactical timeout here. It's their map pick. Things were looking so good. A foregone conclusion we assumed after the first half. 9-3 on their T-side campaign. But that's the lead gone. Eternal Fire, 1 round away from map point here. In terms of the overall buy, should be absolutely fine here for NaVi. You can see they've got the kits. Well, listen, AWP as well. We had the conversation a lot on the Eternal Fire side of things, but now it's wonderful. He's so far ahead. Where are the rest of them? Sure, Bit is up there. He had some cracking entries on the first half, but they need the rest of the squad right now. Yeah, Alexi B 6-14, statistically speaking, was the lowest ranked player in the elimination stage. 0.8 rating. You thought he would start doing some serious work here in the quarterfinals. It's been a bit of a struggle for him. Wonderful, aggressive towards the underpass. 4 players on the B side of the map once again. They have got Maja. Similar approach to what NaVi presenting that first half, controlling middle, making sure no backstabs come through. And it looks like it'll peel off. More fancy initial execution here that's been tried and tested. It's worked out for them so many times, maybe just a beat split. Incredibil, ce T-side a avut. Numai na, execa, în fiecare rundă de bai a fost execa sau walk B. Nimic foarte spectaculos, nimic. They still don't have mid control. We're under a minute. I'm not saying we have to get worried yet, but this is a much slower round out of the Turkish side than what we've seen before. Okay, nice test, and He'll call it out, saying, yeah, that was the Orba top mid right now. 45 seconds, Henry. It looks like we're going to have another B finish. Oh, yes. It looks like there's going to be tested again for Alexi. Like you said, he's been struggling on the scoreboard. Now is his time to really make up for that. JL, same for him. He's back for it, but Centaurus with a headshot. And Alexi's feet are on fire. Has to run out of that corner. 24 seconds now. Calix with a headshot. Should be enough, at least for the bomb part. Oh, what a Molotov from Woxic as well. Buys him a lot of space. Huge miss from Wonderful. I don't think they can justify going for this retake anymore. Against all the odds, Eternal Fire have found map point on NaVi's pick, recovering a 9-3 deficit. What a recovery of a game here. Showing fantastic mental fortitude. NaVi will have no choice but to save 2 rifles in the AWP. If Wonderful hits that shot, maybe there's something to be said about the retake, but no. It skims past the remaining Eternal Fire players. Map point, 2 opportunities to close out the map. We go 12-10. Și prindeau bine, dar așa s-a bătut, după care n-au mai putut să ajungă Imei, Alex s-a bătut singur. Vrea să dea spate GL aici, să facă crossfire cumva, nu știu. Părerea mea. Poate și trăgea lui Woxic, dar oricum îl lăsa 1-3 pe Alexei aici, adică... Completely shut down by the Terminator himself. You know, this is following the classic. Hai să vedem. Hai să vedem. 2 runde și overtime, băi. You go deeper than you've ever done before, and then you fall in the quarterfinals. That happens a lot. That's how it's playing out. But somehow they've changed the script. They're back online now, and they need but 1 more round. This would be a shocking comeback. I don't know if NaVi have it in them to recover that one.
This is Navi's map pick. Au schimbat în sfârșit, au venit doi pe A, hai să vedem. This is where they wanted to battle the Turks. Centaurus, another good entry, but they have to make it past Wonderful, and that has proven almost impossible for now. Bun heu. Wow. It's a neutralizing kill, brings Dar us cum nu back to moare the 4 mă and ăsta, 4. He gets a reload in, holding towards CT spawn, but he can't stop the unstoppable force of Calyx. He makes his Dar way cum nu through moare the ăla, mă, unul AK-47. viață, mă, Bomb în should be ultima planted rundă, now. mă. A 4 versus 3. Is this where Eternal Fire find victory on Mirage? It looks so good for them. Backstab towards middle. Maja has been such a nuisance for Alexi B. Spotted. This is the frag could decide it all. Alexi B finds him. Yeah, he had to win that one, but Calyx, he's going to get Wonderful, the star player of Na'Vi, down and out. And JL, he missed the first one, he won't miss the second one. A wide swing to shut it down. JL activated once again. All on Waxy. Bravo, JL, bravo, bă! Câte emoții ați avut pe chat? O să scriu eu acum 0. Nu, ce 0? Minus 2. Nici emoție nu am avut. Nu m-am ridicat de pe scaun să plec. Nu, eu am crezut până la final. Doamne ferește. Doamne ferește. A trezit JL, băi. Haide, bă! Haide, bă, în overtime. Fiți voi, NaVi. Fiți voi, NaVi. Faceți voi un overtime. Overtime looking very likely here. Mamă, Can they find this vrei round să zic unde crezi că s-a câștigat această rundă? Dacă murea Alexi acolo, n-avem și șansă. Nu mai ajungeau pe la bombă, era la con, era... Mă rog, și picul lui JL a fost mișto acolo. La Tetris, s-a urcat pe cutie, a făcut pic marful ăla. După aia a tras și la rampă, bravo JL. Haide, bă, runda asta, băi. Just Maja out there, trying to wake up his team, trying to do whatever he can. Oricum cred că i lua runda și nu știu dacă avea la Hera. Avea he pe el, Polar, nu știu. Dacă n-avea he, era greu să-l nimerească în smoke. Și era și Alexi la scări. Dacă s-a apucat să tragă, l-omorul Alexi de la scări, făcea trade. NaVi egal Real Madrid. Hai să vedem. Importantă runda asta. Sees Antares out the AK-47 looking to battle it out once again. Bravo, JL, bravo, băi. Ce am, meciuri elegante. Băi, cred că 2 de aspacardini e bine să luați acum cu apă. E ok cu 2 aspacardinuri, e ok. Calyx and Maja will join him. They've got zero positional control. The bomb's there towards Palace. Magic can't really go for the pick. If he dies, the round is well and truly over. Na'Vi trying to catch this game right at the end. It looks like they might have done enough, at least get this into overtime now. 5-on-3, Eternal Fire, hoping for a miracle. I'm sure they do not want to play overtime. JL around the corner, walks it, he's got the advantage. And they'll take him down, that's a good shot. We need about 2 or 3 more of those before this round is back on. The bomb in Palace. We know where this is going to finish, but the road there is a little bit long. It's a nice smoke. It actually pulls the CT over as well. Wonderful has played so well. Perfect position to find this kill on Calyx, but it'd be picked by Woxic and a whistle past both of them. Bravo, Bit, wow. Save, nice save, Bit. By Bits. Overtime now. As we enter the 4 versus 2, 25 seconds remaining. They have no utility left on the T side. Scrambling to find kills here. I don't think there's anything that they can do about this scenario. Woxic did well to find the only pick, realizing it's the final round. Great shot landing, but just nothing to do. Nothing to say about this one. 10 seconds remaining. No way to plant the bomb. It's just for padding stats. Eu nu mai prind. Deci fac 26 acum în august, nu mai prind. Da. La 27 nu ajung. N-am nicio șansă. Dacă mă uit la 3 meciuri de ale ăstora, nu mai am nicio șansă. Ce unul o să dau un pumn într-o doamnă. One of the most brutal comebacks were Na'Vi there, but instead they wake up just when they needed to. Now I want to see some more people help out. NaVi, băi, chiar nu vreți și voi niciodată, ești nebun, niciodată, nu vreți și voi niciodată. Showing some pretty good form in this last round, but it has to continue that way. Nu vreți voi să stați voi pe spate, ești nebun. Bravo, JL, oricum, excelent. First 16. Yeah, let's get it. A different approach here. Eternal Fire remain on the T side. You can see they're bombarding middle with utility. 4 players behind it as well, trying to get themselves quickly up towards shore. JL has been a bit of a nuisance for them here in this position. Always seems good for one frag.
Zantares clotheslines him this time, opens things up, and Wakardi has found some space towards the A bomb site, converts the shot, and now it's down to Alexi B, finally showing some Bravo, Alexi. on the B bomb site. It could be enough to recover the round. Bravo, Mihai. Alex goes down and walks it. Surely nothing Bravo, can be băi! done. Eternal After Fire! losing the first 2 picks, Bună, Alexi B importantă to rău save asta la the day moral, from the importantă rău bench. asta. As NaVi go 1-0 to kick off overtime here on Mirage. Cât ne mai ții, Doamne, în viața la meciurile astea? Cât ne mai ții, Doamne, în viața la meciurile astea? Bă, voi vă înțeapă chat pe aici? Sau doar pe mine? Sau doar pe mine mă înțeapă un pic așa? Facem mădălina pe mână acum, și un pic rău. Nu știu ce să facă, smoke-ul pa... Bă, ce facem? Da, da, au schimbat, sunt direct polaria. E polarul cu Bit, sunt direct setup aici, bine. Și acum sunt 4, mă rog, el a plecat, dar cred că sunt... Yep, here we go, ladies and gentlemen, buckle up. Smokes down towards CT spawn, they're focusing on the palace position this time. Matchup. Au smoke, care Bit smoke, care trebuie să poată să blocheze bine acum. Are și wonderful full utilități. Și mai are bine mid aici. As they set up, the initial smokes time is of the essence, and Wonderful starting to drop off in form. He's been on 26 kills for some time. Smoke will take away his vision. Here comes a full commitment from Eternal Fire. Hiding inside, Wakardia, it's a good shot, but Emma trying to create it back. It's not going to be possible. They go in one by one on the NaVi side, and they get pummeled trying to enter Wakardia just at the edge, but it does not look like JL has any idea. They are going to be caught with their pants down. Wakardia, a double kill for the round is plenty enough here. Eternal Fire, they're going to take 13. They certainly are. They've got a double orb set up on the T side of Mirage here. Imagine making it work as well. Huge frag found, bomb planted, and as JL thrust into a clutch, he's got to go for it, but Woxic, it's a couple of very, very important frags there. We're tying things up at 1-1. Final round here on the T-side campaign for Eternal Fire. Cred că dacă era M4 de la fără amortizor, cred că îi omora pe aia. Crezi că prindea linia asta? Nu, știu, era greu acolo, mă. Greu că te-a pucat o să tragă și... Ai un range mic așa, nu prea poți să te miști. Vezi că acolo nu tragi. Aici e important să fie snowball cumva, să omoare important primul frag mereu. Dacă moare Bit primul, de exemplu, e foarte rău sau Wonderful cumva. Pentru că ei trebuie să aibă cross, trebuie să aibă și motiv să se îngrijoreze de side. Dacă a murit ăla din side, dar asta nu ai cum, adică... Trebuie să câștige harta asta, dar o să se simtă că e o problemă în partea asta aici, adică și-au cam dat seama cum reacționează în general NaVi la genul ăsta de execuții și au făcut-o destul de des și acum chiar au încercat să aibă un counter, dar nu înțeleg cum nu reușesc să le dea, nu știu, molotov în rampă când văd smoke-urile alea, după molo 2 heuri de-astea, știi, adică la modul... Slow and steady so far from Eternal Fire here in the final round. Yeah, look at Madja making noise on the A ramp. He's been so good at this. He holds these 3 players towards the A side of the map time and time again. Alexi B not taking the bait this time. He spots everyone. JL in a prime position to get a multiple spray down here. Finds that first kill as Alexi B repositioned. They've locked him in towards the apartments. The shots are not missing. I don't know what's happening. There we go. They're going to reset the round. Yeah, they have to, but is that even possible at this late stage? 50 seconds on the clock. You're kind of beaten up. You spent a lot of your utility, and now you have to go back and try and get some mid control. I don't know about Wonderful, îi vine asta din dreapta, bravo. Mamă, tot be, bă. Bun boost, bun boost. E bună, e bun. Nu se poate. Bomba, be. Bravo. I think they've run out of time here. Bravo, bă, Mihai, bă. 15 secunde, băi. He's had some amazing shots in this particular round, but you're right. He's running out of time and indeed space. Leap through the window. But it's NaVi holding on. Bravo, Mihai. Era bun boost-ul, dar... Era bun, dar l-a văzut ăla când a sărit, a văzut foarte Alex. A fost bună ideea, dar... Putea să, dacă îl făceau 2 secunde mai repede, murea munca magier, că later nu te uiți la boost, știi? 2 secunde mai... Acum a fost ăla pe care a vrut să-l dea image și l-a dat direct, a dat în gaură, a dat craci. A vrut să dea cu peretele și n-a nimerit peretele.
and he couldn't even attempt the clutch here. Bear in mind, you get one extra timeout once you enter overtime at this stage, and NaVi are opting to use it right now. They've got a 2-1 de like-uri aproape, chat. Vă mulțumesc mult de tot pentru 4655 de like-uri. Să rămână mult. We do it all over again. It's going to be Eternal Fire with a different setup. The double off once again, this side on the CT side, Woxic and Magia, enabling them to have that beat turret, which has been a problem. Magia was focused in the back of the bomb side time and time again. He wants to be able to finish him off. Ia vezi, adevărat acolo. And make sure they can't just run România, băi. on that side of the România, băi. Hai cu România, spamul, băi, băi. românii noștri, băi. I would say this is also a risky play though, because hai cu spamul, băi. Something that worked very well for NaVi were those fast A Peluza naviniană, hai cu spamul. huge downside to playing double AWP. Zi repede naționalitate, Cosine. Ce? It's making me nervous to say the least. Ah, n-am stat rău, mă uitam pe chat. Second half of overtime is live. Woxic getting Nu e stresant să urmărești meciurile NaVi. No real surprise there. Looked like, oh, he's trying to run through. That's a lot of aggression from Bit. Is he still going to keep going for this? He seems like he's just ready to jump. How sick would that have been if he'd actually kept going? But yeah, he's going to fall back behind the smoke. Zantara is here. This round's a little bit more subdued, but not for long, and it's going to be Zantara's aggressive, of course, top and middle. Ima fighting for his life here. It's a scrappy spray. He'll at least get one for his trouble. But it will be Bit now fighting in towards that B bomb side. Back and forth we go, JL. Amazing shots in towards the B bomb side. The 2 versus 1 with wonderful, very low. JL is going to have to do the heavy lifting at this stage. The bombs back in T spawn, though. Oh, that's rough. You're right. Chaotic round. Alex sneaking up below. Under some chaos, definitely entering the arena at this late stage. He's got the knife out. Trebuie să... E greu aici, are și tata... Da, n-am toate emoții. They might get the bomb plant, but at least we're going to have a bit of a flank going in. And NaVi are... Look at how nervous they are. That bomb site is so suspiciously empty. You have to be wondering what else is going on. He's looking straight at it. Smoke goes. Somebody could have been better time. That might have saved Wonderful here, at least for a second. Although Calix, he's dreaming about this one. It's right below as he gets the kill, and now JL alone, and the pressure is on. They're pushing in from either side, and he knows and has to push forward. It's a strong headshot here. He needs one more, and Woxic's on the other side. JL. Bravo, JL! Bravo! Bravo, bă! They've almost got the game. Bravo, bă, JL! Băi, frate, tricou, zero emoții, da? Zero emoții, zicou, da? Zero emoții, 3 printuri. Un print aici, un print aici, un print pe spate. Na, ce vreți? L-am luat că știam că să urmeze. Beautiful shots, great movement, and fantastic awareness time and time again. Up against Woxic at the AWP in the clutch. Wow. Zantara knows that's a significant round. That's now map points for NaVi. Bravo, bravo! If Alexi B was found, if Magia Don Blade, bă, Jaxy era acolo unul. Era? L-ai văzut? E un băiat care foaie. Hai să văd. Avea poza cu tine galben. Aveai tu fundalul galben. Ia, hai să văd. N-am... Un pic mai spate trebuie să dai. Ah, când erau toți acolo? Da, din public, mă. Am văzut și acum pe live. Da, hai dreptate, Andu. Puneți clip, că pe reluare cred că era pe partea dreaptă și eu pe partea dreaptă, nu văd că am alertă lista asta. Mersi tele de membru. Ei, frate, aveți emoții? Haide! Bravo, am 40 febră. Nu glumesc. Am mai luat și pre-workout-ul la zi de von. Știți cum sunt acum? Sobă. But it's now a flat default across the map, waiting for the initial aggression, knowing they've got Eternal Fire on the ropes here. Alexi B up against Wakadia and Zantares. The gruesome twosome. And Woxic to open things up. They've got the early advantage, and they'll hold on to it as well. Bravo, Alexi. Clean headshots. Taking down Woxic and Zantares. They were not expecting for there to be a second player at the top of mid. And this could be everything here. JL with a long range spray. It's going to be big instead to pick it up. And suddenly we're in a 1 versus 2. This one is for the map here. Magia
Camaniu cu spam. Hai cu spam, băi, Navi acolo pe chat, băi. Asta e lui Alexi, asta e colul lui Alexi, asta e colul lui Alexi. Asta e colul lui Alexi. Asta e colul lui Alexi. Puteau să meargă, dar e colul lui Alexi ăsta. E colul lui Alexi ăsta. Hai Alexi, cum aia de-ai mestecat-o tu? Haide, să fie și bunul și cu noi. E bună! E bună! And now he really is on the back foot. They're going in towards the B site. He's got nothing to work with, zero information. Couldn't really be further away if he tried. And in terms of residual utility on the T side, they have a nade and a flash. I guess the good news is there's no defensive utility like the smoke or the Molotov, so he will have time to at least rotate in towards B, but if there's any chance of him winning it, I'm not so sure. Here we go, he knows. Now he does. If he would have stuck in middle and waited for a second, maybe it could have happened here. Oh, he just runs in, ready to fight. Smoke up, flashing his way through. He knows Fitness in the corner, but he can't quite find him. There we go. What? AK's been picked up. Madra, he's at 100% health here. Looking for Alexei in the back line. He's hunting for him. The captain Bravo, of the Zero emoții, băi. Bravo, băi, nicio emoție, frate, te aveți. Hai, Cosmin, acum ești pregătit? Da, hai. O să țip din coder. Să-i luăm Eternal Fire! Mamă. Eternal Fire! Am venit, bună ziua, mulțumesc, am plecat. Și ultimat, să fie 3. Eternal Fire! S-a nimerit butonul, dar emoții. Bun, perfect. Focșanu, ce donații, că în gerașul meu, roagă-te la Dumnezeu. Ia, bă. Runda de 12-11. Dash! Oh shit, what the fuck, I fell. I still have dash. Ladder up. Nu înțelegeam de ce 2 mem ăla, heo ăla, ești nebun. Flash short. Flashing short now. Flash short. Here be up. I'm staying default. I'm matching boost window. They're maybe hiding. They're maybe sneaking B, guys. I'm matching window boost. Holding con. One short. Con and short. Two. Peps. Con and short. Last two. I'm calling cross. Bolera. Jungle. Inside jungle last. Last. Calling cross. I'm coming jungle. Jungle on con. Con one. Inside con. I flash. Con up. Inside connector. Chill. Inside connector. No time. I'm in jungle. I will kill him. Nice boys! Dar cine iese, mă, după Teamspeak? La tine? Nu, mă, nu, n-am Teamspeak-ul pornit. Iese la ei când se registrează. Nu știu care e faza. E și cea după Teamspeak în timpul meciului. Nu știu cum e. Nu știu. Habar n-am. Sau poate e ăla pe mai mult. Dar nu înțeleg, nu dau seama. E și cineva, a intrat cineva. Mamă, ce meci oricum, ești nebun, ferească Dumnezeu, ce meci. Doamne, iartă-mă, ce meci. 1.37 Wonderful, vezi că la ce scor avem, așteptam să fie mai mult, dar i-au întors ea după pe cantera fujale. Pana mea. Potero i-au distrus. Nu pot să zic că a fost meci de fapt, na, pana mea. E bun oricum, e bun. 1-0-1, știi cum e. Meci, da, lejer. Mamă, incredibil, ce meci. Wow. Și e abia prima hartă, urmează Inferno. Bă, ultimele Inferno la NaVi sunt bune. Eu au bătut pe G2 și pe Extatic și au mai pierdut cu G2, că G2 joacă bine Inferno. Da, să vedem. Nu știu, parcă m-am mișcat cu un Inferno înainte, dar nu mai țin minte. Și la Eternal Fire ăștia Inferno i-a bătut pe Vector Brutality și pe Game of Legend. Cât e pauza Cosine pentru cei care... Deci cine vrea să mănânce, stați că vă zic acum când începe următoarea hartă. Cred că o să fie de obicei 15 minute, dar acum ia să vedem. 16 minute. Wow. 16 minute chat e pauză, să știți. Mamă, incredibil oricum, incredibil. Da, mă, el e mă, că ești gura lui, dar cine e băiatul ăsta, că nu-l cunosc. Bine rău, ești de bun. E avatarul meu după, de fapt, Instagram-ul, că e pozat pe Instagram. Let's just quickly talk about Torji.
Și bă, rege, este regele de ieri, bă! Uite cum... Bă, uite-l cum a scos, mă, uitați-vă la el ce șobolan mic, uitați-vă la el cum a scos-o de... O avea ascunsă pe genul, fiți atenți, ia vedeți, vede camera? Ui, camera, nu? Hai să scot asta aici. Bă, mor, bă, cu el, bă! Mor, bă, cu șobolanul ăsta mic, bă! Bă, ce stătea el pe șustaghe acolo ascuns? A văzut direct? Bă, ești nebun, e de asta, păi e ăla, e băiatul de ieri, mă refer, nu că e... Faza e de azi, dar este băiatul de ieri. Ieri a fost cu telefonul. Nu știam că nu e faza de ieri, că am văzut și eu faza asta, gen, adică mi-a zis de ea, wow, incredibil. Camera from Romania to see play Ivan Mihai win. Oh, ok. Bună. Bună, ești nebun. Mamă, incredibil. Ferită, bă, toți s-au aplaudat. Mi-e frică. Nu are muzica părare. Părare, auzi. Părare. Nu, mi-e frică să intru pe asta, pe... Game of Legends Prism Update, da, știam de chestia asta. Nu se mă joacă fetele sub numele de Game of Legends Prism, dar cred că să știți să echipă, to be honest. Ce a zis Simple, e la mes sau ce? A, pus doar tricou cu nave pe ele, scurte. Mici și scurte. Bă, Blade era acolo, Blade, bravo, bă! Și lăcătuși, așa se mânca lăcătuși. A, uite. Regele, mâncați-și. Wow, leu. Mamă, voi vă gândiți că mai avem încă o hartă sau două, depinde de ce se joacă aici și mai avem un best of 3? A, uite mă, Gabi, omul meu Gabi, ești de bun, era pregătit aici și a făcut foaia direct. Păi, ne uităm la NaVi? Cu aia, deci atențiune. Mamă, acum văd, ești pune cu pulsul acolo. Așa sunt eu, acum. În loc să lucrez la IC, să mă uit la NaVi GG-ime. Mamă, ce hartă, bă, ce meci, să mor. Bă, sincer, s-ar putea, nu știu dacă, adică depinde, experiența asta pe care au trăit-o pe Miraj s-ar putea să-i ajute foarte mult. Ia vedeți, bă. Ia vedeți chat. Mamă, dar oricum, e flash că tricoul ăsta pe mine, să moară ăla de nu e flash, că jur. Mamă, Doamne, ferească Dumnezeu. 1,1 milioane de oameni care s-au uitat ieri la Face cu Spirit în sfertul mâncava și gura voastră. Voi nu știu dacă realizați că se poate bate un record corect dacă avem o finală, așa, un overtime în finală sau ceva, se poate bate un record criminal, sincer. Chiar se poate bate un record criminal. Ia mă, că am două browsere deschise. A ajuns și Pașa frumos. Ia ce e aici. Bă, am mai văzut asta, dar n-am înțeles-o. A, Astralis cu lichid, ok. Au fost show-uri de-astea puternice. Mamă, dar ce bine intrase Santares la un moment dat în meci, bă, incredibil. Ce rating a avut overall Santares? 1.13. Fraguri de impact a avut, ești de mult, uite, a avut 18 cu 21, dar fraguri de impact. Mamă, ce le-a tras la un moment dat. Da. Bă, s-ar putea să-i ajute faptul că cumva, nu știu cum să explic, adică au picat sub presiune, au revenit și s-ar putea să-i ajute chestia asta că la modul, bă, de seama, ți-e frică un pic să pierzi un avantaj ăsta mare. Și îl pierzi, revii, s-ar putea să te ajute să zică, bă, uite, se pot pierde oricâte, orice, na, se pot pierde runde, it is what it is. Pe ăsta nu cred că l-ai văzut. Cine e ăsta mare? Pichei să moară Jana. Dar de ce nu mai e steagul cu Apex? Asta nu l-am văzut, da, asta e nou. Dar nu mai e steagul cu Apex, mă. 43.000 de oameni se uită la turcul ăla. Și ce ai? Plus câți mai sunt și câți 4.000 care se uită offline de pe la locații de alea. Ce ai, mă, ce e la turci acolo? Full show, ce ai? Uite, mă. Nu asta. Postează ăștia să moară Jana, nu o să posteze doar de Counter. Bine, au echipe peste tot, dar... Asta. Ia, mă. Uite, mă, steagul cu Apex, mă. Incredibil.
Regele, pentru ei Cătălin Hârdan, dar trăiește mă Apex și aveți. Oricum e regele în Franța ca idee. Deci în punctul ăsta, mă rog, la afară de Zifu și așa, nu, e Apex și atât. Nu prea mai există altceva. Ca imagine, din punctul meu de vedere, nu o să-l depășească niciodată pe Kenny, că a fost mult mai likeable așa Kenny și cu stream-uri și cu dalea, dar ca ce a făcut așa per total pentru Franța. Vezi meme-uri? 3 cuțite, 2 cuțite. Vezi că n-a fost rău, a fost un cooking stream chiar, un cooking TikTok rău, n-a fost rău deloc. N-a fost rău deloc, ești nebun, ce ai? Dacă te bine. Ia vezi mă, românii noștri. Bă, sunt ceva români, eu zic că sunt vreo 50 de români minim acolo. Sincer. Uite și filmarea asta cum se vede de sub scenă de aici. Nu știu dacă ați văzut. Bere, popcorn și doc. Lângă să ne controleze pulsul, doctorul. Uite. Se vede de sub. Da, bine, nu știu dacă e combinație. Cred că combinație la cum o văd eu așa, dar n-am văzut exact cum e. Nu știu, n-am un cadru, n-am o poză de aici. Uite, ăștia, asta e la turci. Cred că au pus ăștia astfel, 100% au pus pe Twitter ceva. Doamne ferește. Marfă rău, oricum. Incredibil. Fenerbahce în tribună, deci că senzațional, ești nebun, senzațional. Senzațional. Bă, sunt 100% convins. Gândiți-vă că la noi când a ajuns Mihai în finală, s-a făcut aia la cinema și cred că au dat biletele, mă gândesc. Mă gândesc că și la noi s-ar strânge o sală de asta dacă am avea o echipă care să se califice în sferturi și, mă rog, chiar și la Major. Eu cred că s-ar face, sincer, și la noi. Adică nu, poate nu așa de mulți, că nici nu cred că ne comparăm ca populație cu Turcia, to be honest, populație Turcia. Sunt și ăștia de vreo 4 ori și aproape, de vreo 4 ori, 10 mai mulți ca noi, dar dacă luăm așa, o rotunjit, 4 și un pic. Ia vezi că mai e unul, ia de mai jos. Ăsta? E același, cred, sau? Ba nu. Pare rău, mă. Dar asta nu e sala aia, mă, Andule, de care ziceam eu. Ei au 2 săli în care fac chestia asta. Ăla. Este teatrul ăla, dar mai e una cu, mai era aia cu, uite, mai e și asta. Asta e altă locație. Asta era, da. Uite-l pe ăla, face live de acolo. Unde? Dă înapoi, dă înapoi. Nu. Mai sus? Ba asta de aici, da. Marfă, ești, nu să faci live așa, să ai pe spate toți băieții ăștia, îți dai seama cum reacționezi acolo, că sunt toți live în același timp, toți. Cred că ăștia cred că se uită la stream-ul lui sau nu dau seama, sau de fapt el comentează pentru ei, cred. Ceva de genul, mamă, tare rău oricum. Dă click sau nu vrei să dai? Păi nu are ce să dai, că nu e nimic. Are click, are link. Imor, mă, ăsta a fost jucător, mă. Da, trebuie să... Stai să vedem, că putem să vedem, stai un pic. Videos. Nu-i apar aici, mă, astea, sau nu știu eu. Nu-i apare ăsta acum. Da. A, uite. Dar asta e Imor, a fost jucător, chiar bun, jucător bun. Și cum a ajuns așa, dar... Așa rău? Nu neapărat, e bench la echipă. Nu, dar are 24 de ani, adică... Omul se juca, în mai anul trecut juca la ei. Imor ăsta. A mai jucat, uite pe la ei. Deci a jucat până anul trecut. Un an mai târziu fără el au ajuns aici. Dar are multe meciuri ăsta, Imor ăsta. Chiar are mult, uite, are 800 de hărți, adică... Nu e rău. Și nici nu era cel mai, uite, nu mi se părea cel mai rău jucător, dar cumva, n-au zis că, bă... Uite, nu mi s-a părut overall. S-a părut un jucător bun. 30.000 la Imor, 40.000 la Rut. Mamă. A, deci mai au un turc. Au și turcul lor, cum ar veni full streamer, nu neapărat Rut 43.000, Imor 31.000, da. Insane, bă, oricum tare rău. Foarte tare, foarte tare. Mamă, 80.000 la one, mă, cație și gura ta. Ce am promis?
Ce am promis? Am promis că dacă bat NaVi, dau calculator. Dacă NaVi bat best of 3, ăsta dau un cuțit, da. Nu faci parte dacă AGM cu NaVi finală. Bă, n-ai unde să faci, mă. Eu aș face, ești de bun cu voi pe acolo să vin pe undeva, gen să ne strângem undeva, să fac stream de acolo, să fiți toți, să dai seama ce atmosferă ar fi, dar nu știu unde ai putea să faci. Să ai o locație, măcar să fie, nu știu, 200 de oameni dacă suntem tot e bine. Că rulează asta. Da, e... Cinema la promenadă. Răspund eu. Foarte complicat cu locațiile în București. Hai că, na, ce la Nexus Online sunt la 50 de inci și acolo ne-a curs transpirația asupra la toți, n-ai loc. Vedem, bă, vedem, dacă ajung acolo, vedem că duminică e timp destul. Duminică e timp destul dacă ajung, adică finala e seara, târziu și dacă e ceva, mie nu e foarte complicat să-mi iau efectiv, iau un calculator repede de la Nexus, mi iau camera și e ușor, adică nu e complicat de făcut setup-ul, îl fac în jumătate de oră, e totul pregătit, dar vedem. Vedem, măcar să ajung acolo și mai mult, mai jos, bă. Păi nu, că în jos am dat, trebuie să dăm în sus, că am luat alea din jos. Uite, eram aici, am dat invers. Mersi frumos, Alex. Și artizan. Veniți la mine, mă, stați pe balcon dacă e. Yeah. What's market? Like the kitchen. Kitchen. And B at palace. No. Or where? B palace. B lobby. What do you mean B lobby? No, market is like. What is market? Kitchen. CT spawn, you go towards B. Yeah, but what is this? You see, where you spawn, you go left We side. call kitchen normally, but there's not a kitchen. Who is calling it market? NA plus, NAs. Is the market. Is the market? Market. And if they say kitchen, it's the one in BS. Okay. We say shake. What? Shake. Shake? Shake. Okay. Cook? Just say kitchen as well. I'd assume in Romanian they just say kitchen and then it's just bucătărie. So. Bucătărie. I need assistance from my second coach. Adrian, na mirażu, z TT wybiegasz i idziesz do B, tam masz okno i ten pierwszy pokój. No, kuchnia? Kuchnia. Kuchnia. No, kuchnia. How are you calling it in VP? I think kuchnia, I'm not Yeah, sure. the kuchnia. Mamă, ce culori. Da, e bun smoke-ul ăsta, e bun, dar e greu point-ul, ești nebun, e greu smoke, chiar e... Și-au găsit ăștia, ex-Rayhound de echipă, dar se vorbea de echipă, super echipă de ăștia, de cu JKS, cu de-alea, nu s-a întâmplat nimic până la urmă. Cât mai e 2 minute, hai pe stream să vedem ce mai întâmplă. Prizi un pas în fața pentru regali sau, bă, sunteți voi 100% că se duce la Prizi? Adică, eu din ce vorbisem cu el, eu știu că există un interes pentru el, dar nu de la Prizi, dar acum dacă s-a întâmplat ceva între timp și sunt eu și nu știu că n-am vorbit cu el ultimele 2-3 zile, dar n-ar fi neapărat exclus, având în vedere că el aici cine se juca cu AWP-ul. TMB ăsta, nu? Că nu putea. Cine știe? Nu e, adică este echipă bună, Altex Extra Astralis, Refresh a fost la Major, a fost la Heroic, TMB ăsta e un igălă bun din... TMB ăsta e un igălă destul de bun din Danemarca, dar... Nu știu ce să zic. E bine că acolo în sală la turci nu e armată cu puștine. Nu știu ce să zic, Bă, la NIP ar fi bine în echipa nouă, dar din nou nu știu care e treaba. Că zicea, am văzut că zicea lumea că OG se joacă și fără Heavy God, ceea ce cumva, mă rog, la Heavy God a jucat foarte bine, mă înțeleg că poate să le ia o echipă, dar ar fi trist, adică OG și-a căutat un jucător foarte mult timp, a venit Heavy God ăsta, cred că are, câte luni are aici, de are 4 luni la ei în echipă? Staturi foarte bune, oricum 21 de ani, adică, da. Ce ai mă, ești nebun, nici 4 luni are. A jucat 3 luni, după 12 întâia. A jucat, efectiv are 1, 2, 3, 4, 5... Are 30 de hărți maxim, 27 de hărți, 30 de hărți și să le ia deja, ar fi trist. Și a făcut mai băgat timp? Bă, frate, nu era timpul ăsta, au mai adăugat timp, nu? Scuze, trebuie să-ți dau o veste nașpa, Cosne, dar voluntarea a bătut astăzi 1-0. Am primit o veste marfă. Adică, bună vestea, marfă rău, bună rău. Nu pot să discut, că dacă discut o să vă prindeți, n-are sens.
Zi mie pe WhatsApp, frate, vreau să-mi zici și mie. Nu dau niciun spoiler. Nu dai niciun spoiler? Mă jur, m-am jurat. A? Bine, dacă vrei să-mi spui. Andule? Da, Oricum, m-au rupt. Deci PGL-ul fac de-alea de se făceau la relici, nebun, mă jur. Când vrei tu să-mi scrii, sunt aici, Pochi. Stai un pic să dau volumul un pic așa. Maybe he's just become a better Counter-Strike player than we initially thought, because he's consistently delivering on the fracking department. That was going to be my final point, guys. It's like, look, Alexi B, you know, he's about where an IGL should be, you know, stats-wise, performance-wise. What's blown me away this tournament is, this is Max's best tournament. This is like the best I've ever seen him play. Yes. He's found a level that I didn't think was possible for an IGL who's like 33 years old. And now he is dragging his teammates, which are meant to be the stars, meant to be the future. He's dragging them through a series like this. Mamă, nu pot să cred. He's indeed the X factor, 100%. Because I keep talking about the mentality when it comes to this particular team, and he is that calming factor. He's the father, he's the captain of that ship. He keeps writing it time and time again. And also just looking at the history of this guy, he was professional Counter-Strike when Alexi B was 10 years old. N-am nicio idee. Ar trebui, nu? Ar trebui. Ar trebui, nu? Mamă, 26 de story-uri a spus, băi. Crazy Boys, vă mulțumesc, să rămână. Mersi frumos de story-uri. Aici, harta numărul 2. Alec, m-a menționat și pe mine. Mersi frumos, băi, frate, ți-am dat repost. Yeah, well, we've just been told they're going to be fixing Mbappé la Barcelona, we've got a little bit more time. Ce știre. One for you. You know, we were talking about Voxic, and we talked about him being the difference maker. He's the highest rated player for the team on the T side. Sorry, on the CT side. He's the one finding the impact. He's the one shutting down bomb sites. Bă, nu-mi place să văd să zici că ești nebun la cap. Dacă n-aș putea să vă zic, n-aș împărtăși cu voi o chestie despre care să discutăm. Aveți voi uneori minte să mor eu. Sunt niște chestii la care nu pot să dau eu leak sau să zic lucruri, că nu funcționează așa. Hai să trecem peste chestia asta și o să vedem că se va afla locul ăsta. N-am cum să zic eu lucrurile în toate chestia asta. N-am cum să vă dau hinturi. Da? E bine, e o veste foarte bună. Îmi place timpul ăsta care e în lup aici, e plăcerea mea vinovată, ești nebun. De ce zic așa, Iurea? Că eu zic că e o veste bună pentru toată lumea, nu doar pentru mine, deci. Hai, Eternal Fire, mai bun kebab acasă și voi. Măcar taci din gură dacă nu poți să zici. Adevărat, băi, Manu, nu, de ce te mai lauzi că știi ceva, măcar taci din gură? Că sunt la mine pe stream, nu? Bă, se vede că se scăpim unii, mă. Mamă, 4 menționări, băi, ce m-am menționat, băi, frate? No emotions tonight. Bă, ce m-am menționat și pe mine. Cu las bade. M-am menționat și pe mine, dar mie nu apare tag-ul. Ok, mersi. Am duc cu 2.9 și dacă vreți să mai dați tag-ul. Adică... Într-o șarmă de la Socului oare ne dau ăștia? Păi cred că au ăștia cel mai bun kebab ever în Turcia. Nu cred că există... Ar fi, adică poate doar România să bată Turcia la kebab, sincer. Sau poate arabii, gen, dar din nou, chestie de gusturi, că și la noi și la turci și la arabii bună, da. Începe, băi, și pentru că începe, trebuie să ne facem simțită prezența, galeria navirniană. Așa că, hai, let's go!
Ladies and gentlemen, welcome back to the PGL CS2 Let's go cu spamiu. live and direct from Copenhagen. We move on to the second map. The pick of the Turkish squad, Eternal Fire, and they have looked fantastic on this one, Anders. Throughout this tournament, they've taken huge scalps. 13-10 against Team Vitality, 13-7 against VP, with Maja dominating the scoreboard Au throughout. început cantară. Iată de terul asta, dacă iau 4-5 runde de NaVi. I'm here for it. I want a third map the way that they were almost building that comeback into overtime on the opening. Now it's NaVi starting on that CT side. Already you can see scrambling. They saw something on that jump, a little drive-by jump into second mid. They saw a couple of players and they immediately disband the stack of the bomb Care-i planul side. aici, mă, de stau în short? Oare se omoare pe ăștia înainte și... Great information to play with at the beginning, and they do have a smoke and a kit. So nu intră, watch ok. out for that combination if the bomb does get planted. Xantara's can't afford that, the slow start this time. Yeah. It took him a good 10 rounds to wake up a Mirage. What a showing it was once he arrived, but they need him from the get-go here on the T side of Inferno. A very important pistol, of course. Bear in mind, Eternal Fire won both pistols on that first map as well. It's NaVi hunting for that first, and it's another headshot right to the dome. Maja, the one to inflict that damage, he knows he's got the advantage here, and JL is scrambling. They're going to have to drop the incendiary early just to buy a bit of time and space as the rotations come through. The smoke failed. It landed on the roof. CT spawn isn't smoked off. Yes, it did. Are you kidding? Oh, man, that might be a bit of a mess up here. Bravo, hey. Emma charging from the back and landing a headshot on one stick. This is a great start for NaVi. Bravo. Getting overwhelmed the bomb. Not even planted at the moment. They're in trouble, but there's life still. Eternal Fire not looking to give up the round just yet. The way back. A shot from Bit will take down Macardia. And one more time, it is on the captain of the team. Oh, he stood still. Where's he going to go? 10 seconds. Only 9 seconds Bravo, left. Bit. He's back. Bravo! A round. The chaos Uite, Lan, ce-a făcut IMP ăla în aici, niciodată nu faci la online. Să dai rush full în spate, să nu se uite ăștia și să nu auzi nimic, niciodată ești de bun, n-ai cum să... Astea sunt chestii pe care nici n-ai cum să le înveți decât dacă treci prin ele, adică uite, rush full W în spate. Bine rău, Bit, oricum aici, bine rău. Protocol aici, ați văzut? Imediat da rush l-a omorât pe ăla, s-a dus pe lângă perete să verifice saci în cazul în care era vreunul pe acolo, Bit a ținut direct, bună, rău de tot. Oricum au ratat și smoke-ul, haide mă că e bine. Atenție mare la acest force buy, vă rog eu. Mamă, Imen are armură mare, bă. Are foarte multe utilități. It's off meta. You're going with the Tech 9s, the Mac 10s, you're going to go for some basic map control here and then try and execute. Cine e And I acolo? say GL that cu... with bated breath. Mamă, Normally wow. focusing towards the Ce apartment, setup try and este? get Ah, 3 Bit in players sight. towards the Lasă end, spitul smoke liber mode, so înseamnă. flash over Ok. and see what can be done. Very difficult round to win. And it could open the floodgates for NaVi here. That is a nightmare way to kick things off. A missed smoke. The most standard smoke of them all as well. The one for CT spawn. Nu? Pentru bibliotecă. Flanking them is partly helped by the smoke because suddenly everyone is looking at that huge gap towards CT spawn and nobody's thinking about the early flank here. Okay. Bă, de ce nu s-a uitat Wonderful acolo, mă? Swapping out the Mac 10 for the M4. Mamă, bună rău. Wonderful. The timing, it could hardly have been better there. He's going to find the one kill. Will spot out one more player with the deagle. That was the bomb as well. Imagine if he would have found that. The round might have been over, but suddenly a 3 versus 3 and they're in CT spawn. Aici trebuie să verifice Wonderful, a lăsat amone pe Ime. Locked them in towards the aforementioned CT spawn. This round on a knife's edge though can bit work this one. Oh, he's been spotted. He's been spotted. Down he goes. And down he goes. No, Calix. He'll find the kill. It looks like Eternal Fire are going to bounce back from the pistol blunder. Ricardia, last player remaining, in towards CT spawn. Will be dropped by JL. And there is a fighting chance. It's not over just yet. Calix had a 2 point to Valve. Zantares, he's got full health, and now the M4. That smoke, though, makes things very uncomfortable, but it's pretty shambolic in terms of his positioning. Yes, it is. He snuck right through. There is a kit somewhere, but I don't think JL has the time to find it. He's going to have to try and find the kills instead. They will get the first one, taps the bomb, but 10 seconds in the corner is a real long time to be sat with your back turned towards the pit. Bravo, GL! Are timp, are... Nu se poate, nu se poate, nu se poate. A bătut palma, are timp, are timp, are timp. Cum nu-ți dai seama? Nu știu. Are timp, are timp, are timp, are timp. Are timp! Zero emoții! Are timp! Nu mai pot cu sticker, fac o dată. Zero emoții! Are timp! Calculată, băi. For Eternal Fire, there is no way
They should be giving that situation up. Who are throwing the smoke, Sanders? What is that Moto smoke about? The huge gap. Yes. He's given him so much room to work with. He can work his way towards the bomb site, find an elevated position. That is an absolute horror show. Miss smokes, they cost them the round. Imagine knows it as well. How have you lost that one? The 10-second defuse. Zantares doubted himself. He didn't have vision on the bomb. It's planted in the worst possible spot, but they did get the bomb planted. Da, uite ce bai ăștia acum. Pick themselves up and dust themselves down here. They'll force by into round number 3. 2-0. Money's on a knife's edge of both teams here. It's not the worst outcome. Partea bună e că NaVi n-au foarte multe chestii arătate pe această hartă, adică faptul că n-au jucat multe hărți e bine. E foarte, foarte bine, că au jucat puțin. Și Eternal ăștia au jucat multe, ar trebui să știe, dar poate să schimbe, na. And that's gone away as well. They still have a fighting chance here. They've got to keep their heads held high. 5 players making their way towards A. We talked about his strategy, Anders. The flashbangs will come out of the apartments momentarily, but a very strong incendiary. Bună. Cred că i-a auzit imediat aici. Consider a different position here. They might have to go back towards Banana. They'll hold on. They have one flash remaining. The smokes are yet to be deployed, I suppose. Să care la 2 are ce o scare are. I expect Major, he might just try and smoke off this part of the map and then go back and throw the flash from middle. Nu-i păcălească aici. One flash though, that's the problem. Sure, they can smoke Moto, that's no problem. Yeah, that's that smoke down. Important e ce face ei aici. Nu se află și aici. Gonna have to be a hell of a flashbang. Bits, one of the best pit positions. Oh, players, I should say, he only gets a bit of damage inflicted. Wonderful, starting to light them up. Just at 6 bullets left, it's not going to be enough. L-a secat imediat pe Zantares, l-a lăsat... nu, l-a secat pe nevermind. Axia Zantares duelul cu imediat acolo. What did they have? A couple of smokes, one flashbang that didn't even hit that much, but they enter into the bomb site. It's very tricky when you got that an A-site crossfire. They broke it wide open. Can't believe Bit didn't even get a frag there. It looked like he was guaranteed a Ce face couple. Bit? E greu în situația, nu e așa ușor. Pretty telegraphed what they're up against, but Eternal Fire keep their head above water here. Oh, this is huge, right? Avea și Famas, dacă avea S poate lua unul cu el. Trebuia să se câștige, dacă câștigau duelurile la început. Schema era să omoare Bit 1, după omora Wonderful 1 și după care adică erau pregătiți de chestia asta la ce poziție au avut, dar dacă a murit Bit repede... Cum să joci Famas? Cum să joci Famas? Bași tu bani că da, măi, na. Asta este. Runda aia a doua acolo. Da. Cu fisul? Cred, probabil. Da, că îl trăgea și Melux Zantares era bine. Că se spărgea tot setup, adică se concentrau doar pe casă, dar oricum a murit prima dată Bit înainte. Și dacă îl omora pe Zantares, murea și imediat acolo. N-avea maxim la 1. La cum s-a jucat, că îi făcea 3 din casă imediat, fără balustradă, fără alea. Ia vedeți că e force, băi, Se pare că e un pic exotică harta asta momentan pentru noi, adică neapărat exotică pentru NaVi, dar nu e antrenat așa de bine. If you're Eternal Fire, why would you do anything other than play this round slowly? You know that NaVi are not going to have that much money. They're not going to have many grenades. If you force a couple of them out early, so much bă, eu sincer 5 la NaVi și pistoale și sunt happy, to be honest. Trying to get that base in mid control now. Pop flash to enable forcing out more smokes. Oh, you're right. So Zantares with some nice mid control here. Smoke down towards Moto again. Same strategy, Anders, but Zantares tipping the spear, opens things up, and Wonderful winning multiple frags once again. Controls the Famous. Fantastic work, but not quite enough. It's still a 3-on-3 and a heavy advantage for Eternal Fire as they plant the bomb. Major didn't actually see that. He has no idea that someone's walked past, so it could be a real surprise here, though. They are acting like someone might be there. Major catching the rotation. This round is on Immer. He basically has to take a step forward and get a very fast double kill for this to even be possible at this stage. There's the one, but shot in the back by Calix in the pit. And that should be the round here. As long as Major's alive, I don't think JL could do much of anything. I think you might be right there. Nice work. Major. He's always in the back lines. He's always so frustrating to play against. And once again, secures the round, secures the kill. We're all tied up. And NaVi looking down the barrel of a full eco at this stage. Great recovery once again.
This time much earlier on. Bear in mind they went down 9-3 in the first half of Mirage. Sunteți roți, da beți! Poftă mare, frate! Este frate, nu știu, două guri dintr-un chep pufos. Look at this. We've got some real Turkish representation here in the crowd. I love seeing that. They are ready and cheering. From what I heard, they sold out like 5,000 tickets to watch parties across like Istanbul and major cities in Turkey as well. So yeah, this is amazing for the Turkish scene. The deepest run they've ever made at the major here in the top 8. And now, that's beautiful. With the lead. After this particular round, there's almost nothing purchased by NaVi. They had to take the full eco here. It's Zeus for Imma. They've had some uncomfortable rounds, sure, Eternal Fire, but they are in full control of this stage. Careful now. Ricardia, you don't want to get Hai rege pe călește. Could happen. Yeah, very well could happen. It is E bună, rege. but still always a bit of Da, dar o să întreabe. whenever those kills come through. This time they have in fact landed the smoke at CT spawn, so everyone is excited about that. And they're going to get the round here, getting the bomb plant down. There should be no way to lose this one. Yeah, I think that's fair to say. There's no real reason to save the Mac 10, unfortunately. You might as well try and farm some money with it. Every kill with that particular weapon gets you $600. A bit of a dink there, but not much damage inflicted towards Antara. It's down to 83. And yeah, problema e economia aici, Turciu să aibă bani, iar NaVi, la NaVi o să dureze ceva până să cumpere ca lumea, dacă nu câștigă următoarea rundă ca lumea, știi, să stea mulți în viață. Should be absolutely fine. Antara is looking above that smoke. He knows his kills on the other side. Jumping at the bit to get stuck in. Good flashbang with the CTs. They just don't have the firepower to really deal with this one. As it is complete mop up. Well done. Ala, că puteau să moare aici. Au murit and the players escaped his reach as we go 3-2. Bear in mind, this is where Eternal Fire done some of their best work this tournament. It's where Magis had some of his career best performances at this major. They look very confident right now. They look like they know exactly what they're doing. It might be worth highlighting, Henry, if there are any new viewers out there who are brand new to Counter-Strike watching for the first time. What really distinguishes Inferno from all of the other maps is that it has basically two of the bomb sites hai să ne concentrăm pe meciul ăsta. Dacă NaVi bat aici, bat în semifinale și se leagă lucrurile și reușim să găsim o locație unde să facem live și să fie mai multă lume, o să vă anunț cât de repede pot. Bine? Adică nu vă faceți probleme legate de chestia asta. E drumul lung. O să anunț cu multe ore înainte, adică cine o să poată să vină și nu o să fie de asta cu bani, cu de-astea, dacă e să fie. Adică o să fie, să vină lumea să... Na. Să fie bine, să fie atmosferă frumoasă. Dar din nou, dacă e să fie, vă anunț cu mare drag. Chiar mâine facem challenge-ul ăla la Pop and Play, da? Dacă v-ați înscris la popandplay.ro cu un Pringles cumpărat de 165 de grame, mâine să pregătiți dovada dacă v-ați înscris, că o să dăm un kit de ăla cu un Superlight 2 și un Mousepad cu 5 cutii de Pringles. O să fac eu un challenge mâine înainte de semifinale. To open things up, finds Alexi B on the other side, but so much damage has been inflicted. JL heard that. Singed toes fall back through the smoke. 27 HP on Zantara, it's 30 for Woxic. He could get a double spray down here, and it all starts here though. Majab managing to tuck himself in, avoiding the bullets. Look at NaVi rotating 3 people to the B bomb side. That's pretty aggressive. Rău de tot. Da, e bine aici. Dacă vin 4 ore repede și trec de utilități, e bine. E bun Ridos. Making its way towards the arch side itself. JL has no vision. He's going to try and flash in Imma here. It's going to have to be one hell of a flash, Anders. It delivers an all-round double kill converted as NaVi take the man advantage on this desperate buy. That was a god-tier flashbang, and it might have given them the round. There's still 40 seconds left, and playing on the ledge. He gets taken down. Licardia. Very good little spray to come through. Imma keeps it going. Finding a fill. Wonderful. Good clean up the red. NaVi. Very important round here. Bravo, băi. Bravo, Messi. Bravo, Messi. Bravo, tată. Așa te vreau. He was pretty much non-existent on Mirage. He jumped to 0.8 rating there, like Alexi B, who looked like he was doing nothing on the map. It was la foc Denisa la runda asta.
This A-side hold for himself, it's not looking amazing. His teammates are going above and beyond. Great synergy, but yeah, Vic can't find any footing whatsoever. He considered one to be the absolute best pit players of CSGO history. I was going to say that's actually how he kind of carved out a name for himself at the beginning, right? Hai bă cu spamul, bă, că m-am enervat, bă. Nu prea mai spamăm, băi, hai cu spamul. Ploaie de spam, ploaie de Navi. Să trimitem turcii ăștia, băi, la kebab înapoi, băi, la Dristor. Au făcut Navi rând asta, e de neînțeles cum au rămas cu un singur smoke după... Au. Bă, mai e vreun smoke pe hartă și greșesc eu? Doar Alexie. Nu e posibil să fi dat 4 smoke-uri, ești bun. Poate mai e vreunul pe jos, mă, la Alex în bază acolo. În picioare! Under their remits. We're talking middle apartments, it's going to have to be a B execution. Alexi B to defend. JL there with him as well. Nice HE grenade. Cred că e bună. Bună, rău. Cred că e bună, e cu minte, e ușoară. Over 100 it seems, and in they go towards B. Weakened up, and it's going to be JL with a bit of a shooting gallery available to him, but he burns away. He kept burning on top of the coffin. Bravo, Sara. Bravo, am luat unul, e bine. Last second headshot takes down Woxic. It is Alexi at the back of the bomb site. If he just can get one more kill, this round is pretty much already done. But Alex, he does a 90-degree flick and takes down Emma. He leaves bits. And again, the difficulty of retaking these bomb sites not to be underestimated. He blows open the smoke, clears it, but there's no one on the other side to receive, and now he's in trouble, trying to flash his way through. Already low on health, and they have found him. Bă, ce rundă, bă, ce rundă. Timing bun, prinde Alex să termina runda aici. Mamă, tras mult Alex aici și ai, n-ai văzut? Mare bucată, nici cred că am. Nu știu dacă din povul lui Med a dat wave, dar nu cred, i s-a părut că i-a tras direct. Aici gel, nu știu cum s-a extins acolo și pe aia să... Tras un lățel. Mamă, uite și pe ăsta transfer. Bă, stai, bă, stai jos, mă, stai jos! NaVi posibil să fi tras prostii mea acolo, nu știu. Into an equal spiraling here on the CT side. It's 4-3 as JL once again taking significant damage from the Molotov at the start of the round. It's barely a partial buy. Call this one an eco. They've got some upgraded pistols and wonderful. He's only good for the one here. Should be the double kill for Eternal Fire in general. Stretching their legs here on the side of Inferno. Back and forth we go, but it's man advantage. Presumably round one. Bă, măcar dau damage, asta e bine. Runda următoare e foarte importantă. Au scos multe arme Navi și contează foarte mult acest lucru. Contează foarte mult acest lucru. Dacă reușesc să ia runda următoare Navi, o să fie bine, zic eu. Dacă iau la 5-3-5-4 e bine. Trebuie să mai ia măcar 2, zic eu, pe partea asta. Ai turci, hai Eternal. Bravo, băi, Romeo Cătălin, frumos. Bravo. Lupul singuratic. Ia mă, că mi se pare incredibil că noi avem un român în Navi și au pus o grămadă de oameni la pichem Eternal Fire. Inclusiv avem noi o cunoștință. Nu știu dacă o știi. On the T side of Inferno, they've had some fantastic results throughout the tournament. JL hoping that someone's sitting in the pit, but not to be the case. He'll go down with the blast as well. Nice try. A încercat, adică s-a gândit că poate salvează aia în pitch și că dă un hit sau omoară unul sau dă damage. A gândit bine JL aici. Nu avea ce să facă cu Deagle oricum și n-avea armură, deci nu contează. Trebuie să ia un pic Alexi acolo la joacă pe B dacă reușește să... Că e important ce face el. El are rolul pe care îl are Apex la Vitality. Contează. Raidurile pe care le are el acolo sunt importante. Uite, smoke lăsat în bază. Da, beat un pic sub nivel, dar nu contează, măi, de echipă ești bun. Could see him trying to dodge the flashbang there, but he wasn't quite able to land a shot at the top of Banana. Still, I want to see them try and flex here a little bit. Show some different colors. Been a lot of his Centaurus trying to enter on Banana, and that's fine. Da, îmi place ce văd acolo pe chat. Îmi place, da, e bine. Merge spawn. Da, e bine. Forward position towards the middle again. They really want to control this top mid position.
And they need to, right? They can't really let Eternal Fire have both banana and top mid. Double setup. Yeah, this can work. Hai să râns. Sper să Sper trag aici. Aratat. L-a tras beat-ul, a lăsat unul în viață, aratat. Of the apartments there, and certainly Eternal Fire coming out on top. It's going to be a man deficit once again for NaVi. Wonderful, wounded. Gamble un pic, knows he has to deliver here. Bomba aia, bă. Bomba este aia. Să vedem aici ce... Nu sunt rău aici dacă intră, dacă moară Wonderful 1, îi poate face ceva IME. Nevermind, a plecat și IME, bă. Nu e bine. Nu e bine, e singur. Yes, it is. All of the back, wonderful. It's a strong shot to begin with, but the pressure will keep on coming. Bravo, above him as well. One more. All bullet connecting. And now the pressure's really on here. Flash comes through. Oh, he doesn't get the no-scope. Bravo, Mihai. Timpul 8 secunde. Bravo, Mihai! Nu mai contează, nu mai e timp. Bravo, băi, Mihai, băi. Sărea asta și planta acum. Cred că l-a omărat oricum și Alexi, da. E bine așa. Bravo, bă! A murit și după timp, cred, asta, că urmează eco pentru ei, cred. Un rău de tot. Bravo, băi, Wonderful. Bravo, Mihai. Excelent. Bă, are brățare la mână, nu? De-aia a fost la party, me? Cred că are brățară de jucător. Și de ce joacă cu ea, băi? Nu sunt bune astea, băi, sunt manevre astea făcute. Bă, oricum poate să spune la stânga brățară, e ok. I-a pus la stânga, nu la dreapta, deci contează. Păi da, în asta, la tastatură. Deranjează, știu eu. Da, uite, are la tastatură. Nu te deranjează. E bine oricum să ai brățare, că badge-ul mai pierzi. Îl mai uiți la hotel, îl mai alea. Brățarea e cu tine cât e evenimentul. Bravo, băi, Sara, excelent, băi, excelent. Plus că e și after party după și n-a. Păi asta zic, asta zic. Chiar, de obicei, chiar e after party, adică nu știu dacă să mai fac, dar în general mereu sunt after party, sau erau after party-uri, și puțin la astea din România era și eu la after party. Și în general la eventele astea mari. You can have all the strats that you want. It's not going to make a big difference here. So what's the play? Is it a partial buy? It looks to be the case. And that's absolutely fine. You've got a few more rounds to go. 5 is already pretty decent. Uite ce ți-a zis Six, Cubu. Nu știi mai bine că doar ai jucat la nivelul ăsta. Vezi? Urâte. Bă, am fost la Dreamback în România și tot de PGL a fost organizat. Doar că era price-ul mai mic. Dacă uitați Dreamback 2013, București la CSGO, o să vezi că am fost. Dar nu trebuie să joci neapărat la un nivel ca să înțelegi anumite lucruri. Fără mișto. Four players remain for the Turks. They've still got a couple of smokes here. 4 flashes in total. Smoke might actually allow them to just pop through this. Nu e ceva mare, terminal un sel de internet, bă, dar nu mai fumă români, mă, frate, mă. Așa zi proastă aia, bă. Hai de voi focus. Mănâncă de bine, mă. Save his life for the moment. The orb in the back of the bomb site. And here comes trouble. Bravo, Sara. Bravo, Sara. Bravo, Sara. Bravo, Sara! Ce ne faci, copile? To save the day for NaVi. Ia inima cu mine și fă ce vrei cu ea. Pentru că sunt doar a tău, Sara. Doamne! It looked like they were done for. A horrific smoke at the bottom of banana. Ce feci, dai și rege. To Eternal Fire at that stage. Fă ce vrei cu mine. They swarmed the bomb site. Tech9's absolutely lethal at that range, but the USP mows them down. Nothing but headshots delivered. Da, bune și fresh de la Mihai. Uite bani, hai runda asta. Bam, runda asta, băi. Very important. Very important. Money still not perfect, and as you can see, a distinct lack of utility on the T side now. A Galil in hands of Ricardia. And this map of Inferno just got interesting. That was the moment I would call it GG at that stage. They win with Tech9's there. I don't see NaVi recovering. No. I mean they're going to want to pressure Alexi again.
They're beating him with whatever they have right now. It doesn't really matter. They're winning it every single time. Bună, rău, bă, bună, rău, timingul tot, bună, rău, bravo, bă. Mi se pare că la B aici s-a descurcat bine. You said it. Navi can still win the half. În afară, da. Au fost de runde, dar bă, s-a descurcat bine, adică au avut niște leader, au mai venit și acum ar vin 4 pe A. Bravo, băi, Sara, copile! Bravo! What is he doing to this game? Alexi goes down yet again, and so that's wonderful. They finally found a way to kill him. Oricum e bit, are bine poziție bună. That turns around on his head. Calix is feeling it right now. He finds yet another headshot. They're tantalizingly low. Deja vreau să treci pe mid, incredibil. Extremities and once again stealing the round away. Imma can't believe it. How have they thrown this round after a collateral kill was found? By wonderful. He couldn't do more for the squad. He's got 19 kills. But it never feels like it's enough. Calix and Maja working in tandem here. Imma couldn't be further away. He has to give it a go. He's got the kit. They're very low indeed. Maja though, if he peeks as he's going down, he continues to find kill after kill. Incredibil. How have they done that? An absolute heist of a round. The swings back and forth. The ace from Wonderful. This round should have been de ce s-a grăbit bit aici, bă? Că puteau să ia 2 la 2 runda asta cu ăștia secați. Calix and Maja with absolutely no health at all. Al văzut oricum înainte major. S-a grăbit bit aici, mă, s-a grăbit bit. Că trebuia să fie 7-5 Navi, au pierdut și mamă, doamne, doamne. Ai. E bine și așa, dar... Is it the weapon that saves the day? JL spotted, will drop little he has. A smoke towards Harpool, trying to fend them off. Push them into that shotgun. 2v5, da, nu trebuie să pierdă runda asta aici. O să depindă de pistoale aici, mai mult decât trebuia, sincer. Merita un 6-6 ar fi fair, sincer, la ce s-a jucat. Da. An SMG, a Nova shotgun at the very top end of their buy. If they end up winning this round, Eternal Fire will be kicking themselves. Yeah, this round is set up for them. Mamă, e singur, uite ce... Ăla are pușcă, ești nebună, n-ai, incredibil. Are pușcă Wonderful. Unde are 19 cu 9, Sara, incredibil. E semifinală, e sfert de finală pentru Wonderful. Ce transfer fac Navi ăștia. 3B oricum, vezi că bine, vezi că bine aici, vezi că bine. Vezi că bine aici 3B. Information play coming in. Navi pushing forward. JL here just with the 5-7 at the corner. All of the pressure on him. It walks sick to open it up. 30 seconds left. Alexi next in line, but he's going to fall back. And they're hearing the footsteps. They have to commit. There's no other way. 24 seconds. They've slowed this down so much. Now they're running the bomb back. Henry, this is madness. E la pale, e la pale. Oh my goodness. The CZ and CZ is not going to be quite enough. Prinde bomba aici, prinde bomba aici. 10 seconds now. Bună, e bună. Gata. E la noi, băi. Bravo, bă. Nu mai are, bravo, bravo, nu mai are. E la noi, băi. Dacă moare asta, Wow, ce meci! Aduceți mai multe spacardine, băi, frate, băi. Magic, în tribună. Velma. E vă, pacarte, vă. Mersi de 6 euroi. Mersi de follow, băi, Silent Striker, Florin Berbece, mersi de abonări, băi, vă mulțumesc frumos pentru membri, pentru frații, pentru stele, 6.000 de like-uri, let's go. Hai să ar merge și un 7.000 la 11.000 de oameni, un 7.000 de like-uri. Iulia cu 10 gifted-uri, Iulian, fiecare live aruncă câte 50 gifted-uri scurte așa. Doamne, ferească Dumnezeu. E oricum, e meci rău de tot Wonderful. Pătero aici nu știu ce poate să facă, în general nu e neapărat best pentru sniper, pe dar hai să vedem. Copenhagen, let me hear you! Let's get into this second half pistol, ladies and gentlemen. We've got a very technical buy from NaVi here. 2 smokes, Molotov and 3 flashbangs. E bine, mă, e bine. Hai pistoalele, băi. Vă rog eu, hai pistoalele. As we see them enter the banana area, it's Bits leading the charge. Bomb down at T-steps right now. Maja will tuck himself in behind the half walls. Antares providing the cover.
And a flashbang from Calyx as well, I assume. Indeed. So as soon as they get contact, he flashes over and sets up the swing here. It's going to be down to Magic. These multiple frags. Great flashbang. They can't connect the dots. Sprint. Now they know the third member there. They know that flashbang had to come from somewhere. And they'll continue to push. I know exactly what's going on. Great smoke. The smoke off Calyx, just waiting for it. Oh, JL low. And the shot. JL right. Wow, uite-l Foxy că a tras la mișto și a omorât bomba. They might have thrown it, Anders. Oh, no way. They might have thrown it. They've done everything right. Bit gonna finally plant that bomb. Atenție aici, bă. Atenție aici. They might have to call upon Bit to not just start the round, but close it off as well. Here comes the push for Eternal Fire. The retake is on. Imma with a nice shot, but Bravo, Valera. Shot in the back now, a 1 versus 1. Imma just hiding. That's all he has to do here. No way there's going to be a 10-second defuse. Ricardia knows he has to hunt him down. Hunt him at the top. No time. Out. And that is the round. No more bullets to save the day. Bravo, băi, Mihai! Take the lead. Fără emoții, fără pe spate, fără pe... Scaunele muzicale, dansuri. Lași tu după Trachion, care după Mișu, și voi Mișule, băi! Și voi Mișule! Iar noi teoretic, da, dacă ai economie ar fi de 0, da, trebuie să... NaVi sunt bine aici, Mamă, ce-a tras Vicadia asta la long range, deci i-a tras... Bravo, Mihai Viteazu, bravo! Bă, mi s-a spart și dintele! Eternal Fire with the scouts, 3 MP9s and a Calyx Deagle, Woxic. The team needs you. The only player in this roster to have performed at a major quarterfinal before. Yes, and that was a long time ago. Mamă, l-a lăsat singur pe ăsta, incredibil. 2018. Let's see whether he's got what it takes to at least inflict some damage. Hai cu spamul bă acum, că e importantă runda asta, că au forțat ăștia, băi. Eternal Fire. Hai cu spam acolo, pare că tot B o să intre, pare că tot B o să intre. Faci un gol! Ia vezi line-up aici, vă place line-up ăsta? Vezi că e ușor rău, de tot te dai în spate și doar dai smoke-ul ăla, easy. Nu cu Real Madrid, băi, vreți să... You know he's doing something right, but my God, he'd probably love a great individual round for himself here. Massive kick, that confirms it. Oh, să intre, cred, acum. He was the lowest rated player in the elimination stage of the tournament. Yeah. Which says a lot. I know he's the in-game leader, but doesn't bode well as we do see Matcha. He had a fantastic performance in the elimination stage. Continues to keep him in this round. Bravo, JL might have sealed the deal though. Woxic this time, no dice through the smoke, but still they continue to push. They're not done just yet. Lots of damage inflicted by Wicadia. But surely that's where it's all done. This Deagle could get some very, very fast shots. Bravo, Bitanule! Welcome back, Bit, welcome back. You're saving a scout, I guess you might as well. Doesn't feel that great. Mamă, hai Alex un pic, băi, 2 cu 12, hai la polurile. Da. Dar nu văd pe nimeni să zică pe chat. Bă, uite-l pe Alex că e mort. Nu prea văd. Bă, n-a avut cea mai bună serie individual, dar mi se pare că și-a făcut bine treaba atât bine. Bă, și scout-ul cu Leco runda asta, maxim pistole fără armuri, hai cu 96, bă, foarte importantă runda asta. Foarte bun și info-ul lui Bit aici și că nu a murit. Că dacă murea Bit, poate era groasă runda. And I'll say it again, Eternal Fire have looked like the better team on Inferno. They look very comfortable. There's just some very bizarre rounds. Era Tonia, n-am văzut, am votat. Mă uitam pe chat și când m-au întors să... They'll invest lightly, and they've got a Zeus and some jewelries, but that is about it. More bizarre rounds than we can count at the moment. Bă, spamați mai rău decât la spamul cu NaVi, băi, nu știu de ce. Da, nu știu ce să zic. Că schimbăm tactica, băi. Yeah, they really do. The first 2 rounds already suggested it was going to be a wacky game. Then you had the ace, then you had the Nova shotgun, you had the collat kill from Wonderful, yet just madness all across the board. Well. Surely, NaVi, a moment of respite here. Oh, look at a clean round required, but the flashbang is going to be really difficult to deal with. Magic's about to deploy it. Here it comes. A swing for Zantares. They've got this kill. They've got that kill, no problem. And Zantares with no body armor though. Can he get a second? Not quite, but Magic is making things interesting. Is this in a foregone conclusion now? 3-on-3. I think Calyx saw a player in second mid, so he might know that they're rotating back. Well, they could still lose this. They could, but he only has a USP. Yeah, but he's got the Zeus as well, Anders.
Surely they're never going to get that close. Oh, the swing is in. Alex with the head shot. They cannot get the rifle. It was just out of arm's reach. There's something going on with him today, and now with the Galil coming in towards the opponent position, they can definitely still lose this round. 100% they can still lose them. Yeah. Maggio from the high ground. Oh, they're checking it though. He's in trouble and he's been shut down. Alexi finally finding another kill in the round as well. Nice, Ima. NaVi starting to build this lead. Dar cam mult damage, părerea mea. Mă rog, n-a fost așa mult damage în data trecută, deci overall e bine, dar... Stai James ăla... Haide regi. As we get into round number 16, I'm still not worried for Eternal Fire. They have looked comfortable in Inferno. If they can just stabilize now, convert a couple of these rounds. Haide, băi. Third map still very possible. Yes, it is. Bun. It's really, really late just to have this kind of buy, right? For Eternal Fire. La cineva cu mâinile la spate. A lot of rounds already passed here in the second half. We finally have some actual rifles to fight with. Woxic on the AWP. Bă, importantă asta, dacă bat aici ar putea să mută presiunea rău, adică ar fi full presiune pe Eternal Fire. E importantă runda asta din punctul meu de vedere. Se pare că-s bine NaVi în Inferno, mult mai bine decât mă așteptam. Single smoke on Santaris, he's gonna leave it behind for Maggio to pick up. And Calix with the Molotov, he's in the pit, so that's what they have. So Maggio's gonna be able to fall back and pick up the smoke and then put it down again. Nu prea mai au utilități, de asta joacă în slow NaVi, pentru că în genul ăsta, la genul ăsta de rundă, teoretic CTO să aibă mereu utilități mai bune. Tero, pardon, nu CTO. Și atunci e foarte bine că fac chestia asta. On top, trying to get some sort of vision. Doesn't get much for it though. 40 seconds remaining here, and there's Alexi B with full banana control. Maggio just trying to hold on to his smoke to the absolute last second. He's actually got a lot of mileage out of him. He won't want to push through that. He is alone, sure, but I think they just don't want to even have anything to do with this. It's a great, excelent. Bravo, Bit! Bravo, bă! Bună rău de tot asta! Foarte importantă. Asta nu mai e. That is a critical kill, but they're in a little trouble still. They know there's no one flanking because Bit is holding that position, so they only have to worry about this one, a flash to set it up and a bit of a peek. They do not get the kill just yet. Oh, this is dangerous, yeah! Really sacrificing himself, but it's wonderful to go down next. All on Bit as he gets the first couple of kills. Instant shot down, a flash around the corner. He swings, he's Nice! He has won the round! Nice! That's the bit we know and love. Where has this guy been all series? Wow, nice save, Bit. Nice save. Nice save. A round that looks stolen away once Valera, again by băi, Valera. As he holds strong. Team effort, chat. Perfectly played. Team effort. Denies him any chance of defusing the bomb. And now, Eternal Fire starting to spiral on their CT campaign. An absolute gut punch of a round to give away. Overextend acolo la Mihai. Ca să coste, ești nebun. Ca să coste runda asta. Ca să coste overextend-ul ăla. Era departe Bit aici. It's such a difficult situation to fight your way out of. You have to take a deep breath, push someone through and hopefully get the trade. They got it. Da, s-a bătut, nu s-a bătut bine acolo. I-a bătut prost, da. The round is over. Bit gets a kill towards the apartments as well. All of a sudden, those Antares and Calix working in tandem. They get a couple of frags. Time is up the end of Bit. Ai focus runda asta, Right focus runda place asta. at the right time. They knew he was coming in from Banana after his boiler room kill. Welcome back, Bit. And now, it begs the question, what sort of buy do we have available? Am pus like-ul la meci, ar merge mai multe, da. It's enough to win a round, but it'll be uncomfortable to say the very least. MP9s. Antares M4. Haide, 3 runde sunteți în semifinale, 3 runde sunteți în semifinale. Mamă, mai aveți nade ăsta. De pe parte, aveți, nu, aveți bricheta lui Cheta cu membrii. Fisher Lines. Nu e gata, mă. Bravo, excelent, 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 excelent. Sit down, Antares. Oh, JL, if you get this one too, that's the round. The last defending player at the B bomb side is Maggio with just a deagle. Putting some pressure on this side. Bit surely going to get overwhelmed here, at least traded. Hang on, Anders.
Oh, they were trying to find some space and punish the rotations, but they've actually got themselves in a very problematic scenario right now. 3 versus 2. Instead of just waiting and operating together, they tried to snatch the map control. Mamă, ce bine se va Like you said, Madger at the back, but he's got the M4, he's got a flashbang as Dar well. ei se gândesc și la... He's going to allow them to have the bomb site. He doesn't want to go down with nothing here. Oh, but look at the flanks coming in. I mean, he's closing the door on this one. Oh, he's timed it perfectly. One step ahead. Yes, he really has. You don't want to be too early and you don't want to be too late. Might even catch him before they even commit towards a bomb site. Yes, he'll spot one. He knows exactly what's going on. He's coming into his team. They'll have no idea. He's coming through the backtracks here. Great kill, make it a double. Eternal fire. Yeah. Finally, the luck landing on their side of the server. Not gonna lie, e rău. O să fac o rundă de eco, dar nu e prea bine. Pale sunt. Andrei Constantin. Wow. Nu prea e bine. Nu prea e bine. Ai. You missed the timing on that push. Dar nu prea e bine. Too quick. Maybe you get shot down and then Madger is truly alone. You never know what's going to happen here. It's been nothing but wacky rounds so far in this game. That's a clumsy one from NaVi. Yes, a little bit. It's 10-7. Like they didn't have to commit to that push. They were just trying to close it out early. Da. Instead of waiting, operating as a unit, players trying to find positional control. Știu că sunt 3 vești. They lose everything. And it's going to have to be an eco here as well. Eternal Fire right back in this one now. Up against Hero AK. Got bits heavily invested. They're going to try and trade out a kill here. But Calix lighting them up. He's on with the hat trick. Wonderful. Recover the AK-47. But Calix is happy with that outcome. They've yet to give up a frag. Taking down 2 Ce bine era dacă reușea să moară bit aici, nu? Back to the safety of the bomb site here. Nicely done. If they get out of this one with all the rifles intact, that's huge. Nu e strategie să pierzi la... Nu e. Walk to take it down, landing a shot. You know, Henry, if you've been a connoisseur of Turkish Counter-Strike for a while, you knew that. Da, uite, vezi, aici Hero-ul n-a funcționat. Uite ce bani au ăștia, are 8000 voxic deja. He's got 20 kills. Aici trebuie să dea, cred că pauză aici, nici știu. E ce mai important rând de meci aici. E colo, are colo Alexis, dar văd că GL și-a cumpărat și-a luat retestul ăla. He's delivering the goods right now, and the money is still battered and bruised for NaVi. They'll buy up, but it's an Alexi B Mac 10, a Tech 9 for bid after trying to get it done with the Hero AK. Speaking of heroes, we need Madger to step up. He's gone down with absolutely nothing. Taking light damage in the flames. Needs to be careful here. Ricardia. He's not alone in the B bomb sites. Antares will join him as they don't want to slow down. NaVi wanting to take the fights here. Oh, someone hai peste ăștia la B, bă. Hai, Mihai, Viteazu. Bravo, bă! Ce răspuns, Alexi, 300 IQ. A jucat pe spate gaming și, bă, ce color dai, Alexandru. There's absolutely nothing they can do about this one. It's NaVi operating with the Mac 10, the Tech 9, finding his opening kills and then punishing Antares. Huge recovery. Nice. Chiar că huge recovery, foarte importantă. You're struggling to fall back. You want to throw down the smokes, but you also want the rifle out. It's all chaos. It's relentless pressure coming in from NaVi. And they absolutely Madger called his pants down there towards the sandbags. Yeah. Bit of a freebie. He didn't realize they could get so close. Corvus nades out. A couple of players went down with the grenades in hand. And that's going to be 2 players surviving. The money's actually okay for Eternal Fire. Bear in mind they won that partial buy when they kept the money around $3,000 per player. So 2 surviving. Sure, it's certainly not ideal, but there is at least a buy with the watch AWP. He has $9,000 in reserve as well. But that's still very clean for NaVi. They don't drop a single player, upgrading all of their SMGs and pistols into CT rifles now. Eternal Fire, yes, they need it. They need it desperately right now. I must say, I'm starting to feel a bit nervous here. Time is running out for Eternal Fire to mount their comeback. It's a much more achievable comeback than it ever was on the opening map. But NaVi, they're powering through this one. Led right now by one, just hitting so many shots. He was the man of the moment on Mirage as well. He was like 26 and 9 on one stage. What's going on here? Friendly Chicken back at the major. Trying to make a name for himself once again. It's a real throwback. Stau să moară de la tine. Ce bani are Oxy, incredibil.
Round 20. NaVi on the hunt for series points. Looking to book themselves a place in the semi-final here in Copenhagen. Bă, e bună presiunea asta pe care o pun, pentru că până acum au jucat destul de pasiv și e important să pun și un pic de presiune, să le scoată utilități, dar și ăștia țin bine de smoke-uri, uite, ăștia au dat, ce-au dat, 2 smoke-uri, un smoke insta și atât. Zantara is working in tandem, holding on to the utility. Passive hold this time, nice incendiary. Slows them right down. Mersi. Bear in mind they don't have Visca NaVi, Visca Catalonia, exact, băi, sau hala NaVi, hala Madrid. Sau seama, are setup de nade ăsta, dacă dă nade aici în bază, Wonderful e rege. Still could be an A finish here. But you're right, you don't want to be standing on banana for too long. And now they're going to pull the trigger. Did they just push through? I think they are. Oh, yes, they are into the Molotov. That's a lot of damage. And now they have to give it up anyway. They realize we can't keep going. The double pumping back into the bomb site. Magic getting finally traded here. But with 40 seconds left, now they're really being denied this bomb site. Bit trying to see if he can pick up, but he will. They have time to run back. Oh, that's huge from Bits. And now Woxic under a ton of pressure here. HP not a factor. Bits been spotted. Has to be the connection with the AWP. It's the P250 that somehow saved the day. 20 seconds remaining. Woxic misses another shot. He's given the positional control. But his teammates arrive in the nick of time, denying the plant. And Eternal Fire are still alive and well. Some way, somehow. The P250. Did he shoot the bullet or just throw it at him? He had no time. He was back. That was such a ridiculous kill. Oh, Bits, if he survives that one, if he held default, it was a done deal. He didn't anticipate the P250 to be drawn out. Literally the only way Woxic can save that situation. Hope he's low HP. Ridiculous. Și aici Vicadia îl prinde pe Imen fix în side. He'll rotate in. Era bine după 2 la 3, tot erau bine NaVi. It was a done deal with Bits position towards the arch side, finding Calyx on the rotation, opening up the A bomb site. Wow. Woxic missing, what, 2 or 3 orb shots there, but it's the P250 body shot that saves the day. Tactical timeout for NaVi. A moment's respite to catch their breath, control their emotions, because they're so tantalizingly close now to getting to the semi-finals, but a few bumps in the road. Mă, n-are nimic, băi. Round 21, money's okay, but it's certainly starting to E cam ultimul ăsta, a couple of galils will be presented here. If Eternal Fire win this round, they can still do this regulation and take us to the third map of Nuke. The game's on a knife's edge right now. Ladies and gentlemen, get ready, round number 21. It's a real big deal here. Foarte importantă și această rundă, cum au fost și multe altele. Da. În picioare toată lumea, băi, și că ăștia care n-aveți membru, da, și voi, o inimă galbenă, e bună. Hai, Mihai, vitează. Bravo, Mihai, vitează! Do they commit on this? Missed. He's going to be able to pick it up, and now they want to go for it. They pull the trigger on the bomb site. A grenade catches Imma before he can get into the pit. Woxic, you need one more. It's not going to come through. This is looking dangerous. They're going to go for it though, Anders. Antares knows these are distorted rounds. He's destined to win. AK-47 in hand. Decent utility stifling towards Wonderful. Take a ton of damage here. They need to work it out now. Are they going for this? Almost certainly, with the bomb ticking at some pace, Zantares needs the open up. Setting up for it, crouching on in. His gun barrel nearly showing Alexi up at the grave. He picks up a headshot on Alexi. It is unbelievable. JL alone, all of a sudden put to the test. And now inside of the Bravo, Reggie! Bravo, Reggie! He sprays the entire horizon to find the kill. And put NaVi one step closer to the point, cred, pentru plantul ăla, la Molotov, să dea perfect. Wow! A avut ghinion Alexi, mă, că a jucat safe și s-a ascuns ăla după cutie și când a ajuns după cutie era groasă, sincer. Oricum, Woxic ăsta omoară unul la bulan cu nade-ul, îi trage și lui ăla acolo prins 1 vs 4, mai au unul cu el și acum ești nebun, scapă și Xantares ăsta după cutie. Nebuneam dacă e... Hai! Hai spam, full spam, fac spamați tot ce puteți, tot ce aveți, orice... Inimioară galbenă sau emoji cu NaVi. Haide! Strigăm cu toții Eternal Fire afuera! It makes some noise. Spamați tot ce aveți. It's going to be the final round. What an epic series it's been. Is
Bă, ce aveți? Credeți ce vă trece prin gând acolo? The money is broken. If they were going to close it, Anders, it has to be here. Cum te joci? Cum te joci? Cum te joci cu MP5? Cum te joci cu MP5 în cea mai importantă rundă? Bit. Look at the setup here. I think they're going to signal A. Cum am văzut? Puși-o din Call of Duty. Bomb site. It'll once again be the captain of the Turkish squad, Madja. Right now alone on an island. They picked up the bomb here. Let's see. They might have changed their minds, but Au flash idealul ăsta aici. the bomb back and we're going to maybe try and make for a quick retreat. Here we go. Flash around him and Woxic. Critical shot to open up the round with. As Imma gets exploded. Just 35 seconds left. Full blind, man. Full blind. Alex, real close now with the MP9. Perfect position for this kind of weapon. What's the play here, Andy? You've got 20 seconds. The MP5. Bună. Bună. Bună, au așteptat, eu să se gândesc că merg B. Eu așteptat, bună. Bravo, bine. Bună, da, MP5. Ai fost afară, băi, afuera. Bravo, bravo, bit. Ce le faci, bit, tu runda asta, te joci cu MP5-ul. Famous last words from JAXYYTV. MP5, best weapon. Best weapon MP5. Am crezut mereu un MP5. Ce armă bună MP5-ul. I can't believe it. Nu cred. Back to the deep history of Counter-Strike. Madja with a shot in the back, but he does go down. Bravo, bă, semifinale, bă! Bravo, bă, nice! Costine, ești pregătit? Haide. Dă un pic volum mai încet să ne auzim cum trebuie, da? Hai că m-am încălzit. Haide. De 3 ori, da? Da, hai. Eternal Fire! Eternal Fire! Eternal Fire! 5 o dată culcat, 5 o dată culcat. Îi dai de 2 ori. E bună. Haide, băi. Hai, NaVi, cu o victorie în semifinale și am pick and gold. Și după câștigați voi majorul dacă vreți. Și băi. Mamă. Nu este, ce aveți, mă, numai meciuri pe spate gaming, ce aveți? Bă, ferească Dumnezeu, ferească Dumnezeu. Ai, eu s-au pus staturile aici. Ai. Mamă, uite ce ADR a avut GL. Uite ce ADR a avut GL aici. 87.5. A avut 10 asisturi, ești nebun. Și ca bine GL. Overall, bine GL. Și ambele hărți acum, bait oricum, extraordinar, wonderful, Pătero. Bă, ce ai zis, mă, că Pătero nu știu dacă o să aibă impact? Stai că s-au pus stațurile. Sau? Nu s-au pus. Să vedeți, gen Sara, cred că a făcut 2 fraguri Pătero. Chat, pleacă giveaway un cuțit. Următorul meci mouse cu G2. Hai să vedem interviurile. Hai, băgați-vă și înscrieți-vă la cuțit. I'm not gonna lie, I didn't see the entrances before, and I didn't listen to the guys. NaVi pe chat. So I thought we were gonna go here. NaVi pe chat, regulile și follow la mine și la Mihai pe Instagram, da? Mihai 29 pe Instagram și la mine JAXYYTV, da? Și da. Dacă dați un like, e beton. I was a little embarrassed. I had to come back a little bit, but we got warmed up and we won this as a team. You did win it as a team, but this wasn't the prettiest of Counter-Strike across both maps here. You got the win, you got the job done, but you must know that this was a bit too close. It was too close for sure, but it's nice we got the win, and we know what we're going to expect for the semi-finals. And we were seeing shotguns from Wonderful, we were seeing MP5s from Bit. This is just a new style you wanted to add? Alex is going to use the negative next, trust me. I don't believe you for 1 second there, mate, but I will say, when it comes to looking at this crowd, right, and how much support the NaVi Nation get with it, you must feel pretty good. You want to say anything to these guys? It was crazy. Thank you all for your support. You're fucking amazing, and I love you. Mwah! And lastly, I'll ask you, I will ask you this. You made top 4 at the major for your first major last time around. You've done it again, but how confident are you that this NaVi can go a step further than you've ever been? We're here with a better roster, better players, better game leader, and we're going to go to the finals for sure. For sure. Well, the Royal Arena will be very happy to see that. Guys, NaVi have made it to the semi-finals. Ce proiect ai tu, băi, Blade, băi, și duci pe băieții ăștia în semifinale?
Yes, they have indeed. Wow, incredibil, ești nebun, incredibil. Incredibil. 1-0, Mihai, 1-22 bit, 1-35 GL, 1-40 Wonder. Bine. Bine. Alexi 7 cu 17, dar full mastermind, ești nebun, full mastermind, Alexi. Câte avem, mă, pe Counter? Pe Counter 20, pe Tero 1 cu 9 Wonder. V-am zis, pe Tero e greu ca AWP. V-am zis, e greu, chiar e greu, ești nebun, chiar e greu, nu joc, chiar e greu. Chiar e greu să mor. Da, pe Counter, ia că era singur, ești nebun pe Counter, ce ai? Un nou meci dus la capăt de pe zona viniană. Fauleu. L-am pus pe Imentri, fragă, și mai bine pe Tero imediat pe Counter. Bun, băi. Bun, băi. Mamă. Și acum chat, pe cine vreți? Mouse sau G2? Eu am pus G2 aici, ca idee. Eu am pus G2 aici. Eu am pus G2 aici la următorul meci. Doamne, incredibil, ești nebun, incredibil. Chat, deci dacă vreți să vă înscrieți, am spus că pentru fiecare victorie de la LunAvi dăm câte un cuțit giveaway. Am dat 3 până acum, asta e al 4-lea. Mersi frumos, de încă 5 gifted-uri. Follow la Mihai29 pe Instagram, follow la mine și o să extragem cuțitul, cred că în 2-3 minute, 4 minute. Bă, e și 28, uite, las până la 35 ca să se înscrie toată lumea, că poate s-a mai făcut delay sau așa, da? Hai că pun și pe ecran ca să înțeleagă lumea ce e de făcut. Da, deci follow Mihai29, follow JAXYYTV, like, scrie NaVi. I think that's the ultimate compliment, right? That eternal fire, who people had as, you know, big underdogs in this game, they forced NaVi to find things to beat them. Se aude Caterinca la culcat. There was so much going on. Stats do not tell the story of this am pus pe ecran ce aveți de făcut. O să dăm un cuțit giveaway de cam $100, 100 de euro pe acolo să fie cuțitul. There were moments in the game where he was almost costing NaVi rounds, almost costing them the victory. However, his T-side calling, the way he set up the game, the way he was controlling the pace, the way he was Bă, sincer, overall, cred că, adică pe prima hartă m-am putut concentra un pic pe... Adică se vedea clar că erau picați rău de tot Eternal Fire. A doua hartă tot, cred că a contat mai mult ca experiența NaVi, mă. Adică, mi se pare că le-a câștigat runda aici, nu știu cine a dat acolo la B, aia a fost cea mai importantă rundă, chiar sunt curios cine a dat acolo la... Da, aștept să răspundem, hai, chiar sunt curios. La runda aia când a făcut entry pe banană, aveau 3 smoke-uri, un molotov, 2 flash-uri, era super importantă runda aia, super importantă. Și cine a dat acolo, dar creier mare rău de tot. Da, wonderful. Yeah, it is. I mean, look, the superlatives are going to get poured on him for some time after this series. But when you look at the scoreboard and you see him, you know, get a lot of kills, you go, okay, well, you know, it's just classic analysts. They're just yapping. He was top of the scoreboard, so you say he had a good game, and that's it. La noi aici n-a fost foarte bine, dar cu Pain a doua hartă bine, aici bine. This guy didn't just have a pop-off game in terms of production. He had an impact game as well. Solid. Da, mă, solid, wonderful, mereu a jucat bine ce ai. Doar aici la rămâre a jucat rău, a avut 1-0-5 și a zis ce a cerut scuze sau așa, dar rest, bine ce ai. Adică, din step by step, dar oricum, bă, repete, e experimentate, ești, mă, meciurile astea sunt importante pentru NaVi, ce ai. Chiar nu au experiență. Ce ai? Afară de beats de Alexi, restul. Și nici beat nu e copt așa rău să zici că... But listen, I think the flowers are going to come his way as well. It's just a great performance overall. But I have to echo what he said. The calling coming from Alexi B, shades of what we saw on Nuke against G2, I think is really coming to his own as an ideal for this particular team, in fact. So yeah, overall a great showing. And if you're wonderful, you can only get better. I think most people probably don't listen to what we say, right? But when we came into the game, we kind of mâine joacă NaVi seara, la 9 seara. Mau sau G2. La 9 seara. Și la 6 Vitality cu Face. Deci NaVi, ia să pună un vot, Chiar sunt curios cine își dorește să... Până începe repede, până începe G2. Cine vreți să joace NaVi? Mouse sau G2? Mă rog, votați indiferent de pick-em, votați așa cu cine credeți voi. Eu cred că o să joace cu G2 după părerea mea.
Eu cred că cu G2 o să joace, părerea mea. Dar vom vedea, nu știu, Mouse a arătat bine, dar cred că pe scenă nu o să joace la fel de bine, din punctul meu de vedere. Dar să vedem, poate nu o să fie așa, poate mă înșel. Poate mă înșel. Can this player live up to the standard of the previous lineup? Some people aren't in good form, and then Simple's just been in the background. Maniac described him the other day as the Grim Reaper. He could take your spot in this team at any time. He just gets the side out. That's mine, and because he's so well known, he's got this incredible ability. But we've also seen him as a rifler, and it's going to take him time la 30-35, hai că la 35 oprim mai 3 minute, dacă vreți să înscrieți, aveți acolo pe ecran cu galben ce să faceți. E puf Denis, veți frunze de 2 lire și acum de 5 lire, să rămână mult. Mâine pune Simple vlog despre el. Se apucă de content, mă, Simple? Dar dacă îl caut aici oricum nu mi-apare. Surely, you know, that's a pretty high expectation, so to speak, but they've done it now. And as JL said right now, once you've got to the semi-finals, the only other step is to get to the goddamn finals, right? I mean, that's the thing. For me, the conversation changes, and I don't know if now is the right time to have it. But obviously, now being in the semi-final of the major, IMRG-le, unde sunteți voi haterii mei acum? Ce ai, mă, că e mort. But they still showed up. For my money, cred că minus IME 100%. A jucat bine azi, chiar și-a făcut treaba. A avut impact și a făcut treaba din punctul meu de vedere. Lasă Jaxy că noi știm că tu iei mereu apărarea. Chiar a fost good. A fost mai bine, a fost mai bine. We weren't quite sure where this project was going. So maybe Simple is waiting out there, but there's a lot of other players with talent as well who are now looking towards NaVi, thinking maybe I can snatch that spot from Emma. Hai, să ne apucăm de react după. Ne apucăm de react, ești nebun. Simple if he was a good player, ma... Aia mă, ce strolurile astea, ești nebun, ce aveți? Bun. I picked FU, sorry NaVi, I have no chance my friend, I ain't winning lil bro, if you win I'm silver coiner, bro, you are done. Bun și NaVi, bun și NaVi. Bun și NaVi, ești nebun, bun și NaVi. Very proud, but mostly proud of the entire broadcast team and production. At the end of the day, any major is a huge team effort and what a cracking team we have. Da, nice. Nice, ești nebun. Gata, chat 34 minute și ne apucăm să extragem, da? Respect. Ia, că mi-am avut și eu un numele și mi s-a zis și mie aici. Respect Jaxy și Andu. Respect, băi, Sergi, ție. Respect, băi, frate. Respect lui Jaxy, eu n-am niciun merit. De ce, mă, frate? Ești aici cocaster, nu? Na. Cuțit 4 sferturi de final. Ok. Gata, chat. Mă apuc să extrag. Iau prima persoană, nu mai extrag. Prima persoană. Dragoș de 1 minut la dispoziție. Nu cred că e pe live. Vedem. Reroll. Mișu, a dat la Mișu 2 euro, am răgășit, dar am meritat. Are o rău de Tomici. Ce-ai? Te pup, frate. Tare rău. Tare rău. Incredibil, până acum ce meciuri au fost la Major. Ferească Dumnezeu, ești nebun. Niciun meci, adică singurul meci așa mai one-sided a fost Vitality cu FaZe, oricum și păi mă lasă un pic vocea, cred că o să stăm mai chill aici la mouse cu G2, depinde de ce se joacă la mouse cu G2 oricum. Depinde de ce se joacă. Intră pe Twitter la Simple, ce a zis mă? Somple, mă. Great timing to tease my new vlog, Simple on the bench, releasing tomorrow. Cred că e gen ce a făcut el în timpul lui liber, Ona, cred că are legătură. Mamă, că ce grație, băi. Cred că e așa, gen ce a mai făcut el zilele astea cumva, știi, zic, adică la modul, nu știu, am mers pe acolo, m-am mai făcut asta. 10 secunde, Dragoș, dacă nu răspunzi, trece mai departe, să știi. Bă, fii atent, Costine, că a dat pe YouTube, dar nu trebuie să-i dai de aia afișare. Stai că am văzut eu, jur. Bă, deci, dacă ai dat așa, scrie, dacă ai Instagram cu punct, scrie cu spații, frate, scrie cu spații. Gen, scrie cuvântul punct, te mai las, uite, 20 de secunde, na. Să nu zici că dacă chiar a fost aici, că poate nu... Nu, jur, eu am văzut eu un Instagram pus acolo cu Dragoș la final. Fac mișto. Mai lasă-l de la mine 30 de secunde. Deci, din nou,
Instagram, scrii tu, nu știu, de exemplu, dacă ai Dragoș, punct, scrii tu Dragoș, spațiu, punct, spațiu, ca să nu se considere link. Nu e pe live ce ai văzut? Bă, eu îl mai las, dar nu cred că scrie, ești nebun. Dar nu-l văd să scrie, că mă uit și aici la cea, dar... Poate a scris altceva, mă, la mișto, mă. Văzusem chiar eu un Dragoș acolo. Dacă o fi greșit, aia dai un pic, un timp și lui. I-am mai dat, mă, frate, i-am mai dat. Așa, bun. Nu e, ci că nu e pe ăsta, mă, zic, băieții. Ia, mă, A scris cineva Ștefan Dragoș? Uite, mă, e. Dragoș D, e. I-am dat eu. Da, mă, asta e, nu știu, Ana mea, dacă a scris, dacă n-a scris, te pup, Denis, mersi frumos de... Asta alea, hai, n-a scris, am lăsat cât să-l mai las, ești nebun, că i-am lăsat oricum 2 minute. Bă, eu eram, bă, frate. Acorn, ai dat. Chat, nu uitați că puteți să vă înscrieți la giveaway zilnic. By the way, e pe story. E pe story dacă vreți. E penultimul story. Dacă doriți să vă înscrieți. Mamă, dar ce-am transpirat incredibil. Nu e pe live acolo. Da, nu e. Răspuns imediat, ești bun, ce ai? Mă urmărești și pe mine și pe Mihai. Felicitări, Bogdan Rotariur. Când a fost 29 3. Gata. Easy. Apucă și Mihai 800 de follower. Let's go. Let's go. Dați-i bă follow, bă, dați-i follow că l-ajută și pe el acolo, ești nebun. Bun. Wow, incredibil. Mouse cu G2 incoming, chat. Mamă, mai avem un sfert de final dacă vine să credeți, ești nebun. E bă, Robert, mersi de membru. Bă, chat. Vreți să ne uităm la o chestie super șmecheră? Că avem 40 de minute la dispoziție până începe meciul. Și aș vrea să ne uităm, poate facem pe din 2 documentarul ăla cu Red Bull, ești nebun. Că au făcut un documentar criminal, ești nebun. Și n-am apucat să-l vedem. Are o oră și 20. Păi n-am cum mâine am altceva de făcut. Mâine fac challenge-ul și vă dau kit-ul ăla de la Pringles cu Logitech. Eu o să astea pentru că mă duc la fotbal. Bine, frate, am meci. Ne vedem poate mâine seară. Nu garantez, dar o să încerc să fiu aici. Bă, vă garantez că mi-au recomandat toate persoanele astea și e tare rău de tot, ești nebun. Vă pup și vă salut și astea. Pa, Costine. Ceau, pa, pa, pa. Pa tuturor. Au fost comuri pe la PGL la 96? Pa, băi, pa. Mai stau un pic, să văd. Prea mult. Da, mă duc la Victory Cup, da. Uite aici. Asta e runda aia, mă, nu, asta e altă rundă, stai. But we'll find out after the break. I'm out. Close, you stick first box. Dead. Should be clear. I'll try to come. I'm holding coffee. Hold coils. One out, I think. I'll play pool. CT one. 2 CT. Lay spot now. Only the race. Smoke CT. Yes, I'm running to you. I can flash CT for you. I will come. Flash now. Flash. Coils on. Ai, aici dacă l-am murat, volarul era mai. CT one HP. 2 CT Așa la Valera aici. One more. Nice. Low HP. Experience, Valera, experience. Nice, you said all 3 there, holy shit. Cum a fost, Alex? Experience. Bună. Pa. Mamă. Alex Story. Puneți-le pe react acolo pe Discord, bă. Bine, mai nu ne uităm la asta dacă nu vreți, ești nebun. Dacă nu vreți voi la documentarul ăsta, e tare rău, dar asta este, ne uităm altă dată la el. Cred că îmi pune direct în pat și mă uit.
Hai, puneți aici să vedem la cine uităm. De fapt, mai bine mă că prindem și pe scenă, prindem interviurile, că în 10 minute maxim, de fapt, cred că și te bagă pe scenă, tu bine, sau cam așa ceva. Ia să vedem ce am mai arătat aici. Watch, Donkey's getting old, who is the next young prodigy? 2 secunde chat. Legend says chopper molotov burns Mustang top hot entrance lower bomb site and A default. Ce mă? Man to resist. He hasn't got too much in the way of support. Here they come. What's he got? Carrigan getting tested here. An extinguished but burning. Ah, lol. 100 to 0. Thought he'd thrown the smoke to do enough. Au fost niște, bă, sincer, cred că o să facă ceva update la molotove. Nu vi s-a părut că au fost unele dintre ele băguite? Nu vi s-a părut? Dragoș de erai în spate cu live-ul? Pare rău, băiatul meu. Pare rău, n-ai fost pe fază. Te-am așteptat mult, să știi, chiar te-am așteptat foarte mult. Stați 2 secunde. Ok. Cred că o să se facă niște chat, s-a terminat giveaway, nu mai spamați, s-a terminat, gata, it's over. Nu mai scrieți, bine? It's over, care scrieți în urmă, e gata, e de mult gata. Dar ce a zis mă Chopper ăsta aia? Всем привет, закончилась игра четвертьфинал против ФС, сегодня мы проиграли, крутой был матч, смогли откамбэчить, хоть и играли очень ужасно, но респект фейзам, они круто сыграли, показали нам опыт. Сегодня мы не справились с управлением и, наверное, с нервами. Постараемся рефрешнуться, сделать выводы от этого турнира и двигаться дальше. Спасибо, что смотрите, спасибо, что болеете. Всем спасибо. Doamne, uite ăștia, bă, să mă zici că n-are... Păi vedeți ce... Doamne, sunt roboți mă ăștia de la Spirit, vă zic că ești nebun. A, scot aia de pe ecran, corect. Să mor de nu... Să mor de nu, mi se pare incredibil, ești nebun. Așa, fără emoții să fii. Would try this swing. Cred că se fac asta. Pentru cine poate, zice, mă, n-aș face ce niciodată. He froze, my guy hasn't moved for 30 minutes. Don't go to Telegram after being limited by face. No words, leaving major, thank you for your support. Cheamă ce rating a avut Donk la acest major chat. Are 1.51. 1.35, da, ce major slab. Ce major slab ai Donk. And now here he could finally win in roll. I stole my father's car to drive here, Bruxelles, 1050 de kilometri for Eternal Fire. Mind you, he has never been the winner here. Bun. And he's tried to talk about it in interviews. He said, I'm not Wait, hold on a minute. We're not going to talk about the video. Da, uite câți donci ești nebun, câți donci cu tricoul Vitality. Bă, sincer, dacă ați fi... Aia cum să speră pe băiatul ăsta, sau și la major ești nebun. Chef cu majere, mă, au plecat alea, a? Stai nou, mă, nu le-am văzut pe astea, cred. Carrigan l-a ținut pe Donk în lesă. Bună. XD zone Y-gele. When you leave a team, it can be difficult seeing the success of them without you. However, sometimes the players, the people you work with, there just means too much for you to think about your ego. Ale, ok, bă, supporter Vitality, nu. 4/10.
We found a way to look back into how maps used to look around when CS2 was first announced 1 year ago. Here's some comparison pics for Inferno. LOL. Da, n-aveau cum niciodată să facă așa ceva aici, e prea... Ce e aici, ești nebun? It works because there is an unused physics file in the map files that stopped changing around a year ago and source 2 stopped using by. Mamă, uite cum ar fi arătat, incredibil, ești nebun, ce ai? Ai văzut drama cu Falcons? Am văzut, bă, n-a zis nimeni că băieții n-au dreptate, doar că timingul mi se pare foarte prost. Dacă făceau chestia aia și ziceau lucrurile alea după ce s-a terminat concursul, fera aia, deși nici așa nu mi se pare neapărat mega wow că dai vina pe el, că la ce jucători ai în echipă trebuie să te califici cu o bucată de lemn în echipă. Dar contează orice jucător în echipă, dar, din nou, nu mi se pare că trebuia făcută, adică trebuia pusă în halul ăsta, mai ales că au și tăia bucata aia, știi? Mi se pare un pic așa, un pic lame. Dar Borosul oricum e 100% cretin și a greșit și el. Nu am niciun dubiu că e vina lui și că nu a fost serios și așa, adică n-am nici măcar un dubiu. Ei au dreptate, doar că nu mi se pare ok să-i zici atunci, în momentul ăla, la 1-1. Mama, asta e rău dacă, iar din nou, dacă se făcea aici, dar de fapt, ce au făcut? Au luat asta, au schimbat astea între ele un pic. Au dus asta aici, asta aici. Bă, planul la harta asta arăta cam la început cam la fel de la început, mă. De aici n-au făcut nicio schimbare. Aici n-au făcut nicio schimbare, așa arăta de la început. Aici ce naiba e? Au, puseseră statuie inițial aici. Și cumva au băgat o mașină, au zis că... Cred că au băgat mașina asta pentru că și-au scos au băgat mașina și copacul au zis, bă, deja, na. Bă, s-au luat de ei, mă. Vrei să vă arăt iar faza aia lui Falcons, dar nu mai știu unde e, dacă poți să faci pe Discord vă arăt. S-au luat, deci ei au avut la rămărât după prima zi 1-1. Stai un pic, intrăm la Boros, că n-am mai jucat de atunci. N-am mai jucat de atunci, că după... Deci, ei au avut la rămărât, au avut... Nu, au avut 0-2, cred, aici, nu? Ba nu, mă, la 1-1 după prima zi, uite. Deci ei au pierdut cu 3 de max 13-8, da? Și după care ei au bătut Face. Mă rog, au bătut cu 3 de max, da? După care i-au bătut Face 13-7, da? Aici au ieșit la pauză după ziua, adică după s-a terminat ziua asta. Nu știu la cât au jucat cu Face, au jucat târziu, cred, cu Face, la 9:40, pe la 10 au ieșit, după ce s-a terminat meciul, pe la 90 au ieșit afară și au zis că, domne, nu e ok ce ai făcut, că nu, a zis Zoni că nu-mi place să arăt cu degetul, dacă nu e ok ce ai făcut, că ți-ai schimbat driverul la Nvidia în timpul meciului, că ți-ai schimbat sensibilitatea aia, mouse-ul, de-astea, știi, adică și-a făcut niște schimbări, dar Boros și că ar făcut asta cu 2 zile înainte, nu atunci. Vezi, domnule, dai seama că adevărul e undeva la mijloc și Zoni cred că știe ceva și Boros cred că, adică adevărul 100% e la mijloc, dar îi zici la 1-1, adică după a doua zi și cu Eternal Fire și zici lui ăsta, îl bagi la Balamuc că și-a schimbat astea, după, uite, a doua zi, 15-12, l-a jucat ok și a făcut treaba. Iar după te bate Amcal, dai vina pe Boros, te bate Amcal în condiții în care el și-a făcut treaba pe 2 hărți, să zici, adică... Nu știu. Din nou, nu cred că... Recunoaște că de fapt Danilovski e un AI pe care l-ai cumpărat cu banii luați de la Old Spice, că e prea secretară? Bă, chat, știți că ieri v-am zis de genul la mări chestionar, un chestionar pe care v-aș juca, dacă aveți timp și vreodată și chef să-l completați. Nu vreau să vă zic că din 8000 de oameni l-au completat vreo 700 de oameni și toată lumea era pe cea, l-am completat, nu zic că oamenii care au zis că l-au completat pe cea la așa, dar din 8000 de oameni cât erau ieri când v-am zis chestia asta, au completat 700 de persoane. Dacă reușim acum măcar 500 să mai completați, zic 10%, na, 500 ar fi bine, pentru că totuși am mai zis de chestia asta de grămadă de ori și cred că abia au completat 1000 și ceva de oameni într-o săptămână și ceva de când zic chestia asta și, na, adică cumva nu arată ca și cum ar exista interes spre a se face evenimente din punctul meu de vedere, mai ales că, repet, nu vă lăsați date sau ceva, e strict legat de... Uite, vă arăt și eu ca să nu înțelegeți că eu l-am completat pe live.
Și e un pic de troll, îți dai seama, dar sau ceva este, ca să înțelegeți la ce mă refer. Adică voi vă puneți doar mail-ul aici și după care spuneți ce categorie de vârstă, ce student, unde stați, unde ați venit la evenimente, cum e, unde stați voi, cam ce populație și cam ce bani ați vrea să cheltuiți la eveniment, pe ce vă jucați, adică de-astea întrebări simple. Acum, știu că e nașpa și n-aveți chef și că se fac de-astea pe la școală și pe peste tot sau așa, chiar înțeleg, dar e un efort mic rău de tot, adică... Ce e lovăraj, mi-ai trimis tu ăla? Uite-mă asta. Stați un pic, că vă arăt acum. But a lot of circumstances did what we didn't, and normally I'm not focusing on individual performance because we can all have a shit game. But I also think a lot of it started before the game, and I have to point my finger at you. Changing mouse when you had a tournament where you played really well, it's a risky move in my opinion. I don't know if it's the same mouse or if it's a new mouse. Forgetting your in-ears, for me, you're totally gone mode, and you're sitting on fucking Nvidia and changing in the middle of the game. It's fine to have a bad game, but there's just so many circumstances that fucks it up before the game. And the reason I'm getting angry because I know you're fucking better than that. You showed such improvement, but we fucking need you. And I don't want all this disturbance. If we're losing to a better opponent. I don't know when to take it up because we also have an important tournament, but I feel it's fucking necessary. We need to fucking show up and be there. And if there is issues, talk to us. If there is, like with your PC, people can help you set it up. But it's fucking risky changing your mouse. There's no way. Uite, vezi, adică aici cumva i-a zis că și-a schimbat mouse-ul, el circă și l-ar fi schimbat cu același mouse, doar că cu alte skate-uri, ceea ce astăzi zic că nu s-a confirmat. Băi, și-a schimbat mouse-ul, că pana mea, dacă ai un mouse care nu se alunecă și cu 2 zile înainte ți-ai alt mouse, da, aia, că e același și tot forma aia, că ți alunecă diferit, te obișnuiești, adică e o chestie... Na, bine, în aceeași și Maden a zis că probabil a tras niște runde pe lângă, cine știe, dar zic, adevărul 100% e la mijloc, dar din nou, nu știu, ar trebui, mă rog, știu, mai zic ăștia că încearcă să cumva să dea la întors, dar mi se pare că n-ar fi trebuit, nu știu, nu atunci, zi, lasă-l să joace, aia, încearcă să-l ridici moralul și lasă-l să joace, chiar dacă pe tine te-a spart psihic, teoretic ești mai experimentat, ar trebui să na. Da, mă, lasă că a încercat setup-ul Donk, e relevant ce setup a încercat, putea să-și pună setările mele aici, mă, nu contează. Păi n-a zis nimeni că n-a greșit Boros, adică discuția pleacă de la faptul că Boros ăla e prost rău probabil, sau cretin că a făcut chestia asta, nu vreau să cine sau așa, dar nu faci de asta, știi? Dar dacă le-a făcut, asta este, adică încearcă să-i cânti cumva în strună, să-i ridici moralul și după concurs vezi, îl arunci sau vezi ce faci, știi? La asta mă refer, tot gen de timing, strică, rest, au avut dreptate, poate zic că și mai rele aici de muncă și au bătut joc poate de munca lor, de vă dați seama cum se simte, bă, cumva îl înțeleg și pe Zonic, că omul nu a mai putut probabil când a văzut ce face ăsta, că cine știe ce căcaturi a mai făcut pe lângă astea pe care noi nu le știm și a zis astea pentru că omul își dorea să vină în Danemarca să se joace la el acasă, la Major, îți dai seama, e cel mai titrat coach, da, și omul n-a ajuns la Major la el acasă în Danemarca, la fel și Snappy, știi, adică la modul, îți dai seama că era presiune pe ei, da? Ce să faci, ești bun? Sometimes, na. No, Zivu versus Donk, bă, sincer era frumos, ești nebun. Nu suntem pregătiți că pentru Zivu și Donk, oricum 100% să joace prost unul din ei și cel mai probabil Zivu, nu știu de ce. Sau poate nu, cine știe. Dar mi-aș dori. De ce ai arătat utilități cu muzică de asta de... Atenție mare, ești nebun. Not bad. Dar nu știu dacă te ajută pe tine smoke-ul ăsta neapărat, e... Nu știu cum să explic. Adică te ajută să ajungi în colțul acolo, dar dacă se face la pic pe mid...
Plus că tu nu-l dai din bază până ajungi aici, până nu știu ce să zic. De remoți în semifinale, cam orice ăsta puternic cu 3 printuri. Bă, ideea e și care-i treaba, repet, eu nu vreau să iau apărarea lui Borosul ăla, decât doar că nu, mi se pare că nu se spun, adică nu îi zici lucrurile astea așa în timpul concursului. Din punctul meu de vedere, Borosul ăla o să fie foarte greu să-și găsească o echipă, pentru că el a făcut foarte multe căcaturi și la Monte la fel lumea îl critica că nu e foarte profesional. Și la Falcons ăștia la fel. Și gândește că el a făcut căcaturi la Monte, după la Falcons iar a făcut căcaturi la început când era și cu la o echipă și așa. Nu știu de la o chestia asta, au zis ei chestia asta pentru că în momentul în care a venit Zonic și în momentul în care au venit toți și au început să lucreze la echipă, a spus că a devenit mai profesional, adică clar omul era petard de aici de bun și bătea joc. Și de aia zic că deja sunt două chestii și mi-e greu să cred că o să mai primească o șansă să fie cam ultima cumva. Adică na. Mamă, ce a tras simple. Asta e recentă, a? CS2, a? Mi se pare oricum... Mi se pare atât de trist că... E veche, e CSGO. Au pus aia la Vibrance de nu mi-am dat seama aici, de fapt da, se vede aici. Dar... mi se pare că Simple este singurul jucător care... Practic singurul om care îl oprește pe Simple e practic el. Asta ales Carrigan, man, what the fuck? ESM Carrigan op who? Vezi, Carrigan asta s-a jucat de toate, să moară Jana și entry și support și star player și... Să mor de nu... E GOAT. Nu i-a dat arma, era arma acolo, mă. Uite, vezi, ăsta murise acolo. Sau? Sau poate i-a dat arma, da, nu știu, poate i-a dat arma. Dar... Poate, dar... Cred că mai murise unul aici, mă, sincer. Cred că mai murise unul de la început aici, știi? Cărți la G2 nu pot să vă zic cărțile la G2. E alt skin, i-a dat arma? Da, ăsta e skin mov și ăsta e armă default de jos. De. A? Bă? Da, e alt skin. Da. Nu pot să vă zic hărțile, băi, îmi pare rău. Nu mai am voie să vă zic hărțile. Dar de ce n-ai pus și sunet? Mamă, oricum, îi luaseră rău de tot, NaVi, ești nebun. Ce asta, mă? But think they are still playing CSGO, ok. Păi ce aia, mă, băieți, overtime, ești bun. Oricum, deja mă gândeam, zic overtime prima hartă, parcă vedeam deja scenariile, dar n-am vrut să zic asta, să nu cobesc. Deja simțeam că văd scenariile alea cu Spirit și cu Cloud9, știi? Luată prima hartă și după care balamul full. Da, a fost un 2-0 cu toate emoțiile. Yeah. Stai că se aude foarte tare. Stai că se aude foarte tare. Marf. De ce e pe Discord? Invitația n-a putut fi acceptată? Nu știu. Chat, nu uitați că mai aveți 2 zile jumate cam așa să vă jucați la
Să vă jucați în clan, să vă intrați în tombola pentru monitor. Nu e tombolă de laptop, ai tombolă de un monitor de 240 de Hz. Și... cum îi zice, mai aveți foarte puțin până să termine luna, că pe luni deja e 1, adică vă puteți juca până leaderboard-ul ăsta se termină pe 1 aprilie la ora 1 noapte, adică, na, practic, ultima zi e, teoretic, o să puteți juca după finală, un meci ca să intrați în tombolă. De ce aveam aproape 200 FPS-uri și acum am doar 40 și în meniu și în joc, n-am umblat, n-am schimbat nicio setare, am toate update-urile la zi, ceva ai făcut, ori n-ai laptop băgat în priză, nu s-a activat placa video, ori mai multe chestii. Ce e asta, mă? E fără sunet sau? Asta de unde e? A, uite. Dar asta n-are sunet, cred. Pretty much max damage at that one. Like I said, wonderful if he misses the shot, not a huge deal, but he's not missing much today. What damage. Like I said, wonderful if he misses the shot. Bă, nu vă las asta că vă spar la urechi, se aude foarte tare acum văd. Că n-am cum să dau mai încet ăla. Din păcate. Asta le-am văzut. Twitter, interviu, părere brochia. Okay, to interviews deluxe. Yes. First of all, congratulations for winning. Why did you go bold? You know, sometimes you need to make choices in life that you don't want to, but if you want to win, you have to believe in the superstition and sometimes you have to shave your head before the major. Nici nu m-am uitat, mă, Adi, nu știu hărțile. Ai donat de 2 ori sau s-a băguit? Nici nu m-am uitat, nu știu hărțile. Mă uit acum să văd. Mă uit acum și vă zic hărțile. Ok, am văzut hărțile. Understandable. Mai bine mouse, părerea mea. Mai bine mouse. Părerea mea, mai bine mouse. Ce se întâmplă aici sunt mai bine mouse. My opinion. Părerea mea, vezi, he did good. A jucat bine. A făcut entry-uri și a făcut treaba. A făcut și la greșeli pe Inferno. Insane. By the way, looking sharp, bro. Looking sharp, G. You're looking sharp. You're looking sharp. You already know. Let him have the last words, bro. Much love to him, bro. Fuck your pickups. Yeah. Ce trălează, bro, chestia incredibil. Face și noi așa la JLF cu alt skin, ce? Are you arriving to Copenhagen via plane? You are a lucky one. Lamborghini Huracan Evo Prince Stream Edition. In collaboration with the creator. Există așa ceva? Lol, ăștia de la BitSkins, cum ar veni, au luat un Lamborghini și l-au colantat și l-au pus în mall. Caterinca, ești nebun? Caterinca, good dad. Cât e o colantare de asta? Am 2-3.000 de euro, 4.000 de euro, plus alea, a dat ceva. Cred că e 2.000-3.000 de euro cât e un Lamborghini de colantat, cam așa. Și că era spre 100 de milioane la, orice mașină, mă gândesc la Lambo, poate fiind Lambo, nu știu, sau poate e tot acolo, habar n-am. Nu cunosc. M-a interesat niciodată să-mi colantez o mașină. Faci tu așa giveaway. Băi, iar îmi dați, bă, exemplu de giveaway la Loba. Păi are să moară frații mei, ești de bun, are aparate, are pariuri, are niște site-uri de-l plătesc. Normal că dăm o mașină care costă poate 10.000. La ce să plătește în afară, cred că face 100.000 pe lună, ești bun la cap. Am zis, dacă iau NaVi Major-ul, dau un calculator giveaway. Am dat de Crăciun calculator, am dat, dar cați și urata. Loba are mulți parteneri de ăștia care plătesc enorm. Mă rog, și văd că e, nici măcar nu e pusă cum ar veni, nu e targetată, e doar pentru țara lui, uite că e pus în limba aia, ce ai. Ai văzut că n-are număr bitskin la acela Lambo, n-am văzut, dar
A, ce vrei? Păi iau, păi Bitskin au dat banii la aia. Dacă ia NaVi Major-ul, dau și eu cuțit de 100 de euro și băi. Și băi. Cât mai avem chat până încep? right behind him as well. Sure, right there. So yeah. Mai adăugat timp, mă, sau suntem în spate aici? E în spate aici pe ăsta. Cred că a rămas în spate mult. Te pup, micro, spor la treabă să ai. My unmuted duo watching TikTok on full volume. Me trying to feed a clutch 1v5. Bună. Bună. Da, mă, are, gen, credeți-mă, Loba fiind plătit la nivel de afară de Europa, având o comunitate de asta internațională, e plătit foarte, foarte bine pentru chestiile pe care le face. Pentru că vorbim de alte fiuri când lucrezi cu site-uri din afară. Caterinca. Mamă, ce șmecher arată Glock-ul ăsta fade. Show. Asta e 30 de lei la... E ce? 30 de lei de la orice de aia, de la munte, ești nebun. Nu știu ce vând de aia, nu știu cum s-au gândit ei. Deci eu nu știu, mi se pare încă cea mai mare enigmă, cum au zis ăștia de la... A zis cum sunt cabanele alea pe DN acolo. Cum s-au gândit băieții aia, noi băgăm skin-uri de counter, mă. Eu nu înțeleg cum au ajuns ei vreodată să... Na. Glock fade de la ești maker, dar n-ai cum, ești nebun, ea găsești. Glock fade replica. Nu cred că găsești și mă o să cumperi. Te găsești de astea, 30 de lei ți-am zis, standard, le vând băieții la munte. Dar nu găsești de la gen cum l-avea la cred că e făcut custom, nu cred că se găsește, arată șmecher. Am luat și mare carabina. Și eu am pe aici, deschid colete cu ele, am de toate ce ai. Nimeni is feeling his flanks and lurks, extremely positive sign for NaVi, da, și ca bine, a făcut treaba. A făcut și niște greșeli, dar overall mult mai bine. Găsești airsoft și îl faci custom după? Da, fair. Fair, că teoretic da, poți să printezi ceva, cum ar veni și lipești peste, dar ăla cred că, nu știu, părea, cred că e lipit cu un colant ceva e acest story a pus Alexi. Regele, băi, Alexi. Am vorbit cu Mihai, mă, știi cine a dat acolo pe banana acolo? Blade, mă, cava și groasă. Blade de regele. Dar cum a dat Blade acolo ăla, că... Bă, cred că n-a înțeles la ce rundă m-a referit, că nici nu am pus pauză la runda aia. Sau au pus pauză la runda aia. Hai să dăm și noi share la asta pe story, frate, că e frumos. Știe lumea că s-au calificat Natus Vincere. Un ăsta. Wow, ce meci. A fost pauză, mă? Nu mai știu. N-a fost, nu? Pe aia zic, nu știu ce, cred că nu n-a înțeles Mihai la ce mă refer, dar nu mai sor cum a zis că se relaxează și acum se uită la meci, se bucură și mâine îți dai seama. Joacă târziu mâine, adică au timp să pregătească tot. E bine cumva, e fair, adică dacă joacă azi, e fair să joace cum ar veni mâine la ora 9. Wonder you must know Turkish parade. Wow. Doamne. Da, mă, ce vrei? Turcii, na, sunt cei oameni. Flamesy, Alexib, Nexa sun. Gen că s-au calificat în semi, toți fost jucători la UG.
Când începe G2, stai să vedem că de fiecare dată când am dat... stai că nu s-a terminat reclama aici, nebun aici. Stai că dau un refresh, că nu cred că mai bagă reclama. 16 minute chat. Au mai adăugat timp, era la și 20, văd. Au băgat acum la și 27. Să mă anunțați când intră pe scenă, da? Când se intră pe scenă. Ce mai înaltă tonea decât Mihăița? Așa era în poza aia, mă? Instagram.com/ Stai că mă la mine la story. Ajung și eu la postare de acolo. Da, Mihai nu e foarte înalt, adică... Mihai nu e foarte înalt, dar... E mai înaltă Tonia și decât Flash și decât Alexib, adică Mihai și Alexib stă acolo lângă altul, nu vezi? E mare diferență, un pic mai înalt Alexi. E mai înaltă Tonia, cred că și decât Wonderful, vrei să te mint? Valera e înalt, Blade oricum e direct tata. Gel acolo, mă, ești în ultima bancă. Ia, mă. Cum mă ziceați că nu s-au bucurat? Că ești de mult, uite ce s-au bucurat aici, na? Da, e micuț, nu știu cât are, e micuț. To-do list, major race. Marfă rău runda asta oricum. Ce rundă, doamne. Ce rundă aici, am renunțat de 7 ori la runda asta, am zis iau la like. Nu iau la like, iau la like, nu iau la like, iau la like, nu iau la like, iau la like, nu mai share. 4 flashes in total. Smoke might actually allow them to just pop through this with a cheeky flash. There's the flash. I'm sure that smoke was exactly what they wanted to drop at this stage, but still should be fine. They've allowed them to get to the top of Banana though. Relocating here's Alexi. Aici eram așa, eu nu like-ul. Nu i-au luat like-ul. Nu luat like-ul. E gata, a scos AWP-ul iar, e gata. Trage ăsta, e bine. Trage ăsta, e incredibil. Nu înțeleg nimic, ce se întâmplă, doamne. Fii atent, Blade, uitați-vă la Blade. Uitați-vă la Blade aici. Așa, la foile alea și bravo, bă. Cu foile acolo, ești de bun. Mamă, dar oricum, bine rău ime, back-to-back semifinals. Aoleo. Ia. Nu prea sunt sincronizați ăștia, nu știu cum să explic. Nu vi se pare? Nu vi se pare că nu sunt așa sincronizați? Cumva, nu știu. Parcă nu sincronizați, parcă nu știu cum se explică. Ce? Etsy Market? Mamă, vezi că nu e rău. Mamă, ăștia pe Etsy aici, cred că îmi fac un wishlist ca lumea, ești bun. Cred că îmi fac un wishlist și pleacă o comandă puternică de aici și face mare clip. Caterin că rău, bine. Mergea mai... Stai vopsit cumva, mergea mai... Professional airbrush este gift idea, vezi că nu e rău, e marfă. Ca Marble Fade așa nu prea e fade, dar oricum nu e rău. Uite default-ul. Tech. Ăștia pe Etsy ce vrei și ce nu vrei, mâncați. Și nu știu de unde a apărut să n-am auzit de el până să... Jur, până să văd aia... Frumos la turci. Ce vrei, bă, frate? Erau aici în caz de orice, nu știu niciodată. Bă, nu, cred că e groasă acolo la turci, sincer. Nu e așa ușor, îți dai seama, de moment ce erau băieții și păzeau, cred că știu și ei că s-au mai întâmplat chestii. Sincer. Adică... Degeaba au venit băieții. Why is Vag the best anti-cheat? Cred că e troll, ești nebun.
That's why face managed to do it, but it didn't really resonate under extra dollars. It will be practically impossible to ban them online, or because of this. Of this fee, yeah. Rumor is circulating that with the help of these gadget, players will have already started winning major online tournaments, and there are good anti-cheats out there, such as face anti-cheat or easy anti-cheat, although essentially they just legitimize cheaters by allowing them to play and win. But what about Valve? What if Valve not only așa? The solution to the problem may seem superficial, but what's the catch there? It might seem that when we already know how 90% of cheats work, solving the problem should be easy. After all cheats are somehow executed on a PC, and all that need is to create the programs așa, bam bam bam, following this logic, face it, okay. Every document at the driver level, okay. Ce e asta, mă, DMA card? Mâncava și gura voastră. Scenă? Stai că citim asta dacă e. Sau poate citește cineva aici. Sau poate citește cineva aici și ne lămurește care-i treaba cu asta, că văd că e o postare lungă. Și poate ne lămurește cineva dacă știe să citească tehnic, să ne explice și să ne facă un TDLR. They've been masterfully put together piece by piece, coming from the academy leagues and working their way up to this stage, and now they are looking so strong. Make some noise for Mouse! O dăm aici sunetul, mă, sau? Din alea BO3, da, BO3. Ce crezi că să bată între Mouse și G2? Eu am pus G2, eu cred că pe scenă G2 o să fie mai bine, dar să vedem, poate au prins și experiență Mouse, nu știu. Vreau am vorbit cu Mihai, el zicea că e 50-50, adică, na. Nu... Păi da, mă, dar de ce zic ăștia că e Valve best anti-cheat? Adică nu lasă cu cardul ăla, toată postarea mă refer, că e o postare foarte lungă. But they also have lifted some of the biggest trophies that Counter-Strike has to offer. Now it's all about lifting this one. Let's hear it for G2! E bine, Jaxy 0 din 3 picuri. Băi, am 2 până acum. Dacă mi iese și G2 am 3. Eu am 2 acum. Vezi că dacă bat NaVi iau gold. De NaVi depinde gold aici. De NaVi depinde ei. Dacă bat NaVi am gold. Mâine, dacă bat NaVi mâine am gold. Mă duc și eu o secundă până la baie aici, revin. The teams are on the stage. HOTSTEPPER, come on over here. You got the home crowd advantage. Chorzy, you're with me. HOTSTEPPER, Copenhagen, pretty special for you. Yeah, that's a first time as well. It's a dream coming true, honestly, and it's just so special to be in front of a Danish crowd. And this Danish crowd is very special. But I've got to ask you, your first time reaching playoffs since you've been in G2. Does this feel like your best chance to put your hands on that trophy? On a major trophy, definitely yes. And how ready are you for this battle against Mouse? Because this is what it all comes down to, right? People are putting them as the favorites right now, especially after what they saw from you. Yeah, I think that it suits us fine to not be the favorites, and they have been playing really well lately. So, but we feel comfortable in our own game and confident as well. So we're ready. And are we ready for some G2 big stage players? Huh? Some big G2 stage players? Yeah, that's you know how we normally do things here. So yeah. All right, I'm looking forward to seeing it. Now, Chorzy, Mouse right now, looking hot.
Does it feel good to come in as the favorites? Yeah, we feel really confident to play, and also, you know, coming to the stage, we are really excited. We are young and we are really hot, and yeah, we are just excited to play here. So yeah, it's gonna be a banger game. Now I know you're excited, but the stage sometimes, you guys have been honest with it, that it can be difficult. So what have you done? What have you tried to achieve here to make sure that doesn't happen again? Nothing special. You always have to give your 100%. It's just another game. You don't have to do anything special. So we just prepared as the same as any games. So yeah, we will see. And what do you think of this G2 right now? Do you feel they stand a chance against you? I think they are a good team, but yeah, we are really confident in our game style and gameplay. So we will see. We will see. Guys, the fist bumps are done. You can go and take your seats and prepare for this battle. And it's going to be one hell of a battle. Are you guys ready? Now, who's going to win this game? Is it Mouse? Bă, eu zic că și eu zic că bat. Eu părea mea că bat G2, dar nu știu ce să zic. Nu mi se pare nici echipa adversarul și el pentru NaVi, deci poate pe G2 știu mai bine un pic. Poate înțeleg mai bine la G2. Deci publicul e cu G2, n-are cum să fie cu Mouse, nu? Mouse ăștia n-au niciun danez, nu? N-au niciun danez, deci. Cum să nu ține lumea cu Huxi regele. Yeah, what a setup. I love it. I actually wish it was kind of maybe him going, getting us into the game, but we do have a little bit more time to build it up, so we can't let banks down. We gotta hit the high notes now. Well, I got something. Eu am gol cu NaVi și Talti mai departe. Eu nu am gol, că n-am nimerit nimic, ești nebun. N-am nimerit nici la Open, nici la Legend Stage. Am avut 4 din 10 la toate până acum și mă rog chestia asta. CSGO won a major there as well, as long as plenty of other tournaments. And if you want to have someone behind this team that gets someone prepared, especially for big stage games, oh boy, okay. Counter argument. Do you think G2 had needed the most work on being ready for a stage? Were they not already stage ready? Was it not already something they had in the pocket? I gotta think that the mentality of the team at a certain point was getting a little bit dark. How the team is working together, the progress been made. I think if you have someone as a hype man who's been experienced with having tough moments in teams, you want to talk about some of those old Polish lineups that really struggled getting along, not always friends, not always having a good time with each other. Taz has been experienced in that situation. Oh, he knows about it. Yeah, he knows clearly about it, and I think he can do a Nico lot of să good bea for la this treia team. finală trebuie să ajungă acolo, nu să fie ușor. Adică și dacă bate Mouse aici, teoretic NaVi i-au bătut unde au prins și ăla se simt încrezători în ceea ce privește acest lucru. Deci rămâne de văzut. N-au fost meciuri ușoare, dar na. A similar task, but it yet being a little bit different. I know that the guys are very confident. You can see it here. Torji, we're young Finala and că se joacă duminică. Yeah, but he also something that bothers me. He also gave a maniacal laugh. Yeah, there's something that bothers me a little bit. You know, the whole, we are not treating this as anything different. Yeah. I have a pet peeve. I have a problem with that. Yeah. Because I think that step one is acknowledging that this is different. And sometimes it's okay to say, yeah, we struggle with it, but we're going to address it immediately. We're going to go head on. I feel like we've had teams and teams and teams in the history of Counter-Strike, Jason, who have given us time and time again. Mamă, chat, am făcut 8.000 de like-uri, eu? 8.000 acolo, mă? Mamă, crazy rău de tot, ești bun. Crazy rău de tot. Crazy rău de tot pe 8.000 de like-uri, jur. No, but their struggle in it. Your approach to preparation in each and every game, being consistent. Crazy rău de tot, You're băi. going to put more individual hours, and you're probably going to deathmatch a little bit more at the Nu end. mai zic nimic de like-uri, gata. Deci am bătut recordul de ieri. Am bătut recordul de ieri? Sau am făcut 9.000 ieri? Ce ai, am bătut recordul de ieri, am făcut 7.500 ce ai. Lejer. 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 E nouă, n-am făcut 5.000 de oameni pe live, ce ai. Au fost 11.000 la NaVi, nu știu cât au fost. 11.000 și ceva am văzut eu la un moment dat. They had to. And now for Mouse, there are a bit more choices. I think Ancient is probably at the top of the list. It's the same kind of a situation. Go right back at him. Nu știu dacă au fost 12.000, n-am nicio idee. Nu știu, n-am văzut, n-am văzut. Au fost 12.000? Ok, ok. I'm not saying I don't like it. Okay. I think it's nu spune, am bătut recordul, suntem ok, ești nebun. Ok. De aici, orice like adaugă acolo. Da, Inferno Vertigo Overpass, mi se pare bine pentru Mouse. Deși și G2 parcă și-au ridicat Overpass-ul. I-au bătut pe Virtus Pro, adică, mă rog, i-au bătut pe Virtus Pro, era să se bată pe Virtus Pro, dar... Because that is a map where Mouse, I would give him a heavy advantage if we're going to 3.
Dar am mai multă experiență mouse, deci pe total nu știu. Eu zic că la veto ăsta No, it's okay. I'll take it. I accept it. Look, I think G2's going to be exactly fine with this kind of a veto as well. Their Vertigo is no slouch at all. Nu știu, să vedem veto ăsta. What are you telling me about? Vertigo is the one map. It's the one map that first started to make Eagle look like a human. That was a while. And then it kind of propagated into all of the other maps. It was like the drop of water that was breaking the wall. It all started with Vertigo. That's an old curse that we don't need to get back Și eu into. zic că ar trebui să fie 3 hărți. Ar trebui să fie 3 hărți. Nu, adică dacă iau mouse prima dată e 2-0, dar după părerea mea ar trebui să fie 3 hărți și apropo vor pasa acolo tot mouse. Cred că e 2-1 mouse, așa văd la veto ăsta. Ar trebui, dar nu știu niciodată. Nu știu niciodată. Și la NaVi nu s-ar fi așteptat, adică la modul a fost derby pe Mirage și au bătut mai lejer teoretic pe Inferno. Adică NaVi a arătat bine rău pe T-side, dar după aia zic că pe Mirage Yeah, and he doesn't have it. I don't think Torji has these movements. Monacy got them down, and that is going to be a key matchup in this map. I was waiting for you to give that last kind of, you know, great greu, statement for us to give it off to our casters because I'm going to cut you off right here. We're going to see what happens. Mouse has done it many times in a studio, but can they do it on the biggest of stages? Or will G2 cut them down in their tracks? We'll find out soon with Scotty and London. Thank you so much, Jox. And it is a monumental stage, a monumental audience, and monumental pressure on both the teams on stage right now. Mel's watched as their partners in 3-0 crumbled underneath the lights to Team Spirit, and we wonder if they'll suffer a same fate today. Yeah, that's right. No phase ahead of them at the moment, right? Waiting in the wings. Every time that I step into this arena, this crowd gets bigger. But let me know, are you also gonna get louder? Give it to us, baby! Haide voi să vedem. Ultimul sfert de finală. Hai să vedem cu cine joacă NaVi. Cine câștigă de aici joacă cu NaVi. Come on, into Inferno, Mouse and G2 on what we've called the easy side of the bracket. Și ați uitat, mai aveți 2 ore la giveaway-ul zilnic. Linkul e pe story, îl găsiți la mine pe story, linkul giveaway-ul zilnic. Puteți să-l accesați pe calculator dacă vreți să vă înscrieți. Deci, don't forget that. O pereche de mânuși de $80, da? The moment Spirit get eliminated, right, you know that tremor on the Mouse camp, that swift reminder that a 3-0 doesn't mean much if you don't show up on game day. And they've been waiting for game day. Mamă, ia vezi aici. Sat back and anticipating G2. Oh, it's a quick idea already. Ia vedeți mă aici. Well, we know that they Full love info. to pull off these execs. Are și Sertion dual, are și flash. But that's where Yimfat's going to do his thing. Ice in his veins. He has already gotten down alt mid, so Shuhei doesn't have to be concerned about T-ramp. I mean, this is all of G2 in the meat grinder at the moment, but it also comes down to hitting shots. Yimfat, there's a nice double, clean to kick it off. Shuhei is single as the G2 camp turn around knowing that, yeah, that B hit's not allowed to move forward. Oh yeah, they just had their guts ripped out from behind them. That's it. 40 seconds, and now they've got to think, do we go back to the A side? Do we continue forward? And it's actually a vacated B site, yeah. Completely empty. They don't believe it. They'll throw Zershin back at this. But me oh my, that may be the bomb cross. Dacă îi trage Nicolo ăsta în bază, e double. Murid aici de la Mouse. Murid. Regardless, G2 again kind of taking their time, right? Mouse didn't just sit back or stutter. They threw it down middle, they flanked. They took the life out of G2's pistol. I mean, not much life in this one at all. Hooksy, hold on! He has time! Hold your horses! Atenție. Hooksy, how dare you! Not only the bomb plant, but 2 kills in already, and a cross back to Coffins. Atenție mare, Hooksy, regele. Home turf, 3 kills, 6 HP, but wiggle all you want. He's got them on the hook. See, he's already moved back around. And through the cross, they just can't catch him. They're stuck, they're sinking, and Hooksy runs this around. Now time is ticking, and there's no kid on these CTs. Jimpat's hands busy, bomb is planted on the fountain, and he has to stick this. Hooksy's gonna double back, he's tapping, he's missing. Just by the skin of their teeth, they denied greatness in the Royal Arena. Nu pot să cred ce rundă le lua Hooksy aici, incredibil.
just needed to land the bullet. Ce costum mai bursuc. Nu pot să cred ce fel începe și sfertul ăsta de finală, incredibil. Wow. Era greu aici să nimerească, e foarte greu să dea în cap, că face la genuflexiuni, e foarte greu. Wow. Te-l pe Mișu iar, let's go, Mișu. Wow. And the fact that he walks back to out of con, and if he had run at all, he would have been covered perfectly. He really played the time to perfection right there. But this is a point-and-click adventure. You got to hit your shots at the end of the day. Talk about a way to get the blood pumping on the G2 camp, though. Hooksy's going to make them believe in an instant. Mamă, vor mi-au luat ținuturi de la toți, ești nebun. Individual levels that they can bring forward, but how many times are we going to talk about G2 as if? Nu, era greu mă să ia Hoxi runda, dacă avea viață, putea că îl bătea pe altul, poate, știi, dar fără viață trebuia să tragă direct în cablul ăla și era foarte greu. Oricum, eu, dacă se ducea spre banană acum, când i-a ocolit, dacă se ducea spre banană, eu atâta m-am gândit, după ce a făcut ocolul ăla, dacă se ducea spre banană, nu vreau să mă gândesc ce se întâmpla. Nu vreau să mă gândesc ce se întâmpla dacă se ducea banană. A fost un dăghinionist ce aia, a fost full read, ești nebun. Avea mare bulan acolo la Hoxi runda asta aici, full read. Full read de la Mouse, n-a zis timpul, s-au luat în spatele lor, i-au prins. I-au prins full. Full read. 4 of the last 5 times they're in playoffs, though, they get cut down by phase specifically. And to me, that is somebody like Shuhei, who we say fuels the potential of his young teammates, who brings them into their n-a fost ghinion aici, nici dacă era NaVi în locul lui. Bă, nu e ghinion când pierzi o rundă 1-4, la care ai 1% șanse și te bazezi din nou pe... Faci un play, două stai cât, dar oricum, adică, înțelegi? Era 1-4 acolo, nu poți zici că a fost runda un ghinionist gen, adică a fost ritmul de la G2 și atât. Trebuia să închidă runda direct acolo, bă, stai. Dacă mă opusite la pauze, bă, ce vrem, cam întâmplă pe scenă după ce joci prima rundă să vezi că nu-ți merge ceva sau... Se întâmplă. But off of that pistol, which showed no hesitation out of Mouse. Don't forget about how quick that mid push was. Don't forget about how fast he in fact got into the flank. G2 thought there was going to be an element of respect or a little time given over. Wrong. Mouse have been waiting a long time to get onto this stage and to start ripping heads off. 3-0, fastest route into playoffs. That's a long time to sit back and wait. A conversion queued up here. m0NESY playing that solo AK. And that's the thing with G2. Ooh, nay. Hey, that's a gift. That's a gift right there from Exertion. Still they go for brackets, and with that, we end up getting the second. m0NESY's AK activates. And it's an instant wake-up call here. Jimpat spotted. Bullets whiz by. Gets himself the first, but the gun's already near empty, so sight falls to the T's. And Brolin comes out with that MP9. A quick reality check. From G2 on pistol. Big time, baby. Reality hits him in the face. Un antistrap pe mid, dar nu vezi ce face ăsta, se bagă înainte de exec. But the bow on it is the gift from Exertion on the push through the smoke. His own smoke in a 5v5 situation after winning the pistol, after having money. It's good to see vor ăștia Mouse să se asigure că joacă 3 cărți. Deși, hai să vedem. It's always fine until they lose. And you can say that about anything. Nu joacă cuțitele BKD, nu joacă. Hai să explic, că s-a pus pauză. Deci, pentru cei care sunt interesați cum se aleg părțile, deci, fiți atenți. Mouse au avut seed-ul bun și au ales să baneze, i-au lăsat practic pe G2 să baneze primii, pentru că ei la sfârșit aleg hărțile, teoretic, da? Iar întâmplându-se, sau de fapt s-a schimbat un pic veto aici cumva. Deci G2 au banat Mirage, dar Mouse au banat Anubis. După care G2 au ales Inferno, Mouse au ales să înceapă CT. Mouse au ales Vertigo, G2 pe harta lui Mouse au ales să înceapă din nou CT. Mouse au dat remove la nuke și după care cumva văd că G2 apare aici că ar fi banat ultimii și ei au ales overpass-ul, adică G2 au ales dintre Ancient și overpass, cumva văd, nu știu. Și pentru că G2 au ales din ultima hartă, Mouse
Mouse au ales să înceapă CT. Văd că s-a schimbat un pic veto-ul, dar în principiu tu alegi pe ce parte joci pe harta adversarului, iar la ultima hartă cine alege practic dintre ultimele două hărți, cine are ultimul ban, nu poate să aleagă și partea pe care să înceapă și aleg ceilalți, ca să se mai echilibreze cumva. Că na, G2 a avut de ales practic între ultimele două hărți. E mai bine că au jucat NaVi mai întâi, că acum văd cum joacă ceilalți și în avantaj când joci primul, nu crezi? Da, să zicem că au mai mult timp, adică G2 dacă termină acum termină târziu, dar oricum sau Mouse oricum au timp mâine, că mâine joacă tocmai la 9, adică au 4 zile la dispoziție să se pregătească mâine înainte de meci, deci e all good. E all good. Sunt mulți români în public, sunt. Au și apărut Mișu de la, directorul de producție de la Nexus, a apărut de vreo 2-3 ori. De vreo 2-3 ori a apărut. A apărut Denisa, prietena lui Med de o grămadă de ori. A apărut și Flyer. Au apărut băieți. That Spirit had the players, the IGL, the experience in head-to-head, the big tournament win behind them in Katowice, S-tier tournament, massive. They went all the way up through the play-in, just as long and arduous a journey as the major itself. Era tare să facă moneda, asta se face la meciurile la care nu există seed, adică noi dacă facem concurs în România nu prea putem să avem seed-uri la echipe, că n-ai de unde să iei, gen ranking și de-astea. Și atunci acolo faci cu banul de obicei, da. Da, stai cu Moldova, da. That Spirit crumbled because it's a major and for no other reason. Because if you watch Kato, you would have no reason to believe the next tournament coming up, they would show nerves. Of course, I think there's almost this twisted fate of where Xontics, who back in Katowice was the guy who said, "Man, it's just another game. Pressure doesn't get to us," and yet he was literally head in hand as those rounds started to crumble, as he himself in the clutch couldn't put up as he usually does. You know, a real testament. Every player thinks that it's not them who will crack under pressure. Bă, oricum, văd că scrie cineva de logo-ul vechi de la Mouse. Vreți să vă zic că mi-a luat 100 de ani să-mi dau seama că la logo-ul ăsta de la Mouse, vedeți cum e interiorul ăsta, de fapt e un șobolan? Vreți să vă zic că mi-a luat 100 de ani și nu mi-am dat seama și gen, de când mă uit eu la Mouse și au făcut rebranding, eu mă gândeam că, na, e un fel de M, așa să zic, știi? Gen, jur, m-am uitat o grămadă și ăștia, 2 secunde, vă dau tare imediat. Mouse ăștia și-au deschis un super sediu modern în Berlin și am văzut acolo logo-ul ăsta pus cu inversat ca și culori, adică cu marginea asta neagră și interior alb și atunci mi-am dat seama. Dar nu mi-am dat seama, jur, nu mi-am dat seama. Credeam că e inimă, da, nu mi-am dat seama, adică... Jur. E bune. Mouse de la Mouse, nu? That's all you who called off. Credeam că e inimă. Not bad with the 5-7, but of course, working with far less than what G2 were able to use in the round prior. No way, we're not going to do this, are we? Acum am văzut, da, mă, mai zic, mi-a stat inima. Mi-a stat inima, a stat mintea, nu inima. But then you got the player in the corner. Yimpat pulled off the balcony. Nice grab. Nico and Monacy. And with it, we've got 3 left. We've got Sershin coming back out of a smoke as he did back in round 2, which cost him. But with hands on Galil, he will depart, and it is G2 to take early momentum. Yeah, and that's Monacy to save them. Monacy is the kid right now. Even in their worst moments, when they don't qualify to majors, when we see him at the RMR. Duminica este finala, da. Mâine semifinalele de la 6 încep. Mâine de la 6 semifinale, Facebook. Bă, hai să punem pe ecran, de fapt, ca să înțeleagă lumea, că mâine ne strângem de la 6, da? Mâine avem așa. Who keeps on delivering, who Nico is saying is going to pass if he hasn't already. And CS2 is primed for the perfect explosion. The amount of talent that he's shown. And his willingness to learn and innovate quickly all the time. You can buy a hell of a lot with $600,000. G2 got Monacy. Yeah, that's true. There's no arguing that he hasn't. Ca să înțeleagă lumea că sau să punem. A, nu mă las că dacă le strângem mâine o să vadă lumea și că joacă NaVi. NaVi joacă la 9, joacă după. G2 secured a talent that can give them years, that can attract new players to join their team in the future. Yeah, look at Shiro going into Spirit. Don't waste his da, mă, lasă așa.
NaVi joacă la... Nu, NaVi nu se știe exact ora. Ați văzut și voi că s-au jucat două hărți aici și a început mult mai târziu, adică n-are treabă. Adică ați văzut și voi că la Major, adică la NaVi s-au jucat doar două hărți, într-adevăr disputate, dar a început meciul la și 25, ești nebun, adică două hărți au ținut 3 ore și ceva, că durează până coboarea de pe scenă, până se urcă următorii și așa. Oh, assertion, not going to get away with it. Hunter, nice eyes back into balcony. That was the one moving piece. There's 2 more CTs to pick up his gun. Yeah, that's one good gun down. They're probably worried about some more, and it gets recycled, but then it gets dropped again. Quick one for Nexa, 2 up in the B site now, 1. There's that molly. It's at least going to cause them to stall. It's just they know when to call through bluffs. Like that's definitely the best part about G2 is Inferno can be one of the scariest maps because you see the center of the mini map. It's like there's nothing there. You're going either B through one route and can run into a lot of close-up pistols, a Zeus here and there, or you can go top mid and get crushed by a setup that you can only really figure out if you actually e un jucător de rotație care o a doua voce și un jucător bun decizional, adică un jucător care se poate să ia decizii, să dea idei în cazul în care rămâne Huxi fără idei și să ia decizii foarte bune. Nu poți juca la Major. Când sunt calificările la Major, fac live, deci dacă o să fie abonat la canal, următoarele calificări încep în septembrie, cred, sau octombrie. Următorul Major e în decembrie, dar calificările și toate fazele dinainte se joacă, na. This aggressive stance that Huxi clearly wants a piece of. Oh! Making a name for himself inside of the B site right now, but look at it. There's not much behind it. Bomb gets picked up, no rotation. G2 off of the back of who other than Huxi. The captain here of G2. On the stage, leading from the front, great entry. This is another special of Inferno. You get those 2 kills. There's no hiding it. There's no tricking you anymore from the CTs. Ținând cont că Blade a zis că tare victorie să ajungă ultimele 4 echipe, crezi că mai fac și apă, ținând cont cum au ajuns sau au ajuns semin? Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. So much of Inferno comes down to that behold. Shout out Huxi one time for cracking it open with the Mac 10 then. Da, uneori și ancoră, Depinde de situație, depinde de rundă, depinde de... This playoff stage, we think, but they've got the big brains in Kerrigan and Huxi. Look at Kerrigan's performance last night, map 3 versus Spirit. Fantastic stuff. And to kick off this one, Huxi's right there. Mamă, și omorât, vezi că-s bine rău G2, why low. The scoreboard. This guy is 9-2. Seizing the day and this golden opportunity to hit back another young batch of upcoming players. Well, we saw Roseman Concrete on the pistol rounds, but now it's fully blossoming here. There's Huxi showing us that his aim is on points. And when we talk about them being a top-heavy team, well, if you get the rare Huxi carry on top of that, that can be enough to break your backs. Big smile on his face. Bă, actually, acum realizez, Nexa nu e rotație, acum realizez, chiar e ancoră pe toate hărțile. Chiar acum realizez, în mare parte e ancoră și pe Mirage mi se pare că tot așa joacă, cred că joacă A, mi se pare, dar tot ancoră, cred că e. N-aveau ce bine și fără costică cu oare, chiar riscă să scoată unul în formă pentru Wash Simple, nu prea a mișcat la Falcons, da, dar a jucat doar un best of 3 după foarte mult timp, nu înseamnă neapărat că doar a poate Simple. Bă, din nou, ei știu cel mai bine, frate, ei știu cel mai bine, dar faptul că au ajuns în semifinale, din punctul meu de vedere, n-ar trebui să fie rău. N-ar trebui să fie rău. Pause, extended time to stew in it. Now you've lost the force buy, then G2 converts. So nice to see a timeout used early. This is a chance for Shuhei to get into it. You'd be foolish to write him off as a caller, despite his age. 3rd youngest average age at the major is Mouse. Yeah, no doubt about it. We've been casting him all the way since the WePlay days. We knew it was only a matter of time, and it can be hard to predict, a player's career. But when it was Mouse NXT to Mouse directly, you knew he was in safe hands. The org was going to take care of him. They did a great job with their helping their talent prosper. Well, what do we have here? 3-player B setup. Situația actuală chiar văd NaVi semifinalistă? Păi NaVi sunt deja în semifinale, Lovoraș. Cum adică îi vezi, poate îi vezi finaliști, dar ei s-au calificat în semifinale. Te-ai corectat, ok.
Atenție mare la acest mic stutter. The Swede atop his tower, but no action Am behind început that. eagle-ul, poate că rămâne și Alexi, vedem. G2 soon to find out that this A We site shall is see. prime for the taking. Once again, they don't fall for it. Yep. It was all a ruse, and that's the thing about Inferno is that you're constantly prodding to get a response. Bă, And if you get the incorrect response and you have a read, the other team can't even figure out how you got it. But whether or not you make noise back, that's what G2 are so good at figuring out compared to almost every team on this map. Sorry, scuze. Am primit o notificare pe telefon și eram atent la o chestie. Cum bate mă voluntar, mă, frate? A, dar stai, eu bătut pe Herman și Stat. A, nu, bă, eu bătut pe Herman și Stat, nu e bine. Cum bate mă voluntar pe Herman și Stat, bă? Aoleu. Nu, cred că a fost de la mine, de la browser, sincer. Cred că a fost de la mine, de la browser, că am dat refresh și a mers, deci cred că era de la mine. Se pare și că jucătorii n-am văzut overrated, adică să vă nebuniți toate cei mei, Alexi au apărea. Bă, NaVi are un fanbase mare și având fanbase mare e greu cumva să... Adică nu poți să ai un fanbase super educat din toate punctele de vedere, dar faptul că lumea vorbește despre el zic că e important și că e susținută echipa. Dar cel mai bine și toate deciziile pe care le au jucătorii sau ce se întâmplă acolo e totul ține de coach. Și din punctul de vedere majorul ăsta e că să se finale acum. Ia foarte multă presiune din punctul meu de vedere pentru că până aici, adică meciul ăsta cred că au fost favoriți dacă nu mă înșel cu Eternal Fire la pariuri. Deci teoretic aveam mai multă experiență chiar dacă lumea a fost pe Eternal Fire să mai departe. Eu nu-i vedeam, dar mă rog. Asta nu înseamnă că joacă rău Eternal Fire. HOTSTEPPER cannot be stopped on this half of the map. Torshi up in apartments will respond. Mouse need to stop the bleeding, and so getting active like that is the chance. And they know a 4v4 in this situation again. This is where the teams grow in power. Regele, cine l-a... Eu l-am la... Cum zice, la fantasy pe Huxi, cred. Utility at the B site is perfection from G2. Brolin is between both halves of the hit. Nico's come around, spamming the smoke. Now Brolin knows about it, but down inside of pit, he'll hold his own. Bullets whizzing by, no teammate in sight. That's why Nico's able to thrive, getting his kill. Torsi dropping the shot on cross, allows for bomb to get planted, and now it's all on Jimmy, slowly on the flank, caught out by the Opper. And just like that, it's G2 again. Yeah, in a flash, the round is over. Torji left alive to go and save because there's no way back into this. They had to wait. Mamă, și mi se pare că totul a plecat de la push-ul ăla pe care l-a făcut Xertion la 1-0, incredibil. Dacă ăla nu e bine, ăla nu, păi da mă, dar dacă joacă el bine... Na. Tot nu dă puncte, nu? Nu cred că dacă joacă bine ca nu-mi dă puncte. Poate nu-mi dă bonus pe rol, dar rest dacă joacă bine, cred că e mai important să joace bine decât... Nu? Nu, bă, la doar îți mai salvează un pic, dar dacă bate echipa și el joacă bine, nu cred că îmi dă puncte pe minus, nu? Scade puncte dacă joacă bine? Nu îți dă bonusul atâta? Păi aia zic, dacă face... Nu știu ce să zic. Adică poate pierd 5 puncte, dar dacă joacă ca aici... Da, mă, uite, e doar bonus, mă, atâta, mă. Plus că abia a început meciul, nu face Huxi mai mult de 1-12, calmați-vă un pic, că întorc mouse și face... E 10 cu 3, 11 cu 15 face Huxi în meciul ăsta, vă zic eu. Dar nu primești minus 5 dacă joacă bine? Păi da, dar față de ce joacă el, eu cred că... Dar oricum, calmați un pic, este doar un început bun pentru Huxi. It's not a far-fetched idea that Mouse may try to throw a wrench in the works with aggression, but as this scoreline starts to pick up, as this 5-round lead solidifies, will Mouse become a shell of themselves? Torsi on the angle, given another chance, but flashed off, and the utility continues to be consistent here from G2's pressure. Again, smoke over top, but no follow-up just yet. Control your shots. You know, you've got to make sure that everything you do is going to elicit a reaction. Nu știu ce point are Nicola, dar e bun smoke-ul ăla. E smoke de boost de aproape rapid. Nu știu ce point are acolo. Cred că are cu... acel cui de la smoke, la lampă ceva, e interesant că e de aproape și acoperă boost-ul, acoperă tot.
gonna crawl this one back towards B. This turns into alert, actually. Torji in the open, smoke goes up. Nico was back there. A matter of milliseconds to keep his vision. And now we've got the exec queued up yet again. One molly. Până pe ce loc urcă NaVi dacă ar câștiga One molly mingerul. over top, two defenders in the site. We've got Torji O and să mă Brolin uit la, trying to post mă uit la întrecări și vă zic, bine? Vision is gone. Through the smoke, he'll hit it. A sweet taste of revenge here from Torji. Nexa regele. And so with that door open, wide open for the bomb plant, and op spam through smoke slightly off the mark. It's a retake demanded of Mouse if they want to chance it for their second. If. Deci au ales CT. We're talking about și n-aveau ales CT. Ce contează? Oh, they're coming in dry into Monacy's scope. O să vine și pe And he CT. goes hunting deeper into CT. Monacy! God damn! 3 kills deep, and he gives a lifeline to Mouse, missing one shot in the magazine so that they can leave with tail tucked between their tails. This Mouse, oh my. That was just a bonus, right? He got the 2 kills, and then he got the push in through CT because they had no utility left. It was a call out. No way for them to retake. Nu vă arată secretarea mea Danielovski, dacă nu vă place ce scrie, ignorați-le, ești bun. Properly to get in. There was no Mersi de follow, chance there. Cătălina Ioana și Alex Rancea. Players had used up everything that they Și Alex had EXC13, before the mersi exact frumos. even happened. So what happened right there? Torji hits a great shot, pushes through the smoke. E 5, 12, 1600 cu 1660 și a băgat placa video anul următor la procesor mai bine. So the only thing they have to focus on Deci suntem în 2024, dar e important să vă documentați. Dacă vă arăt chestia asta, că n-am mai arătat-o pe live, e un test pe care l-a făcut băiatul ăsta, Thor. Da? Ăsta e testul. Da, if someone tells you Counter-Strike 2 is not CPU intensive, they are completely wrong. Uite, deci test făcut cu un procesor 14700 KF, test cu 16060 Ti, cu 4060, da? Diferența e de 4,54%, deci te interesează un procesor mai bun. Placa aia e enough pentru multe FPS-uri, adică pentru 2-300 de FPS-uri, 400 și aia, deci nu te gândi că procesorul e important. Bine? A fost pauză, deci, na. Game plan looked exceptional, but they had no pressure in that match at all. They weren't tested. And it's not that they didn't have easy best of ones, because they had hard ones, but they were only best of ones. Ia ne-i dus la Torzi. Really haven't had any forward aggression from Mouse down Banana either. Not once have we seen a sightline taken down towards logs. But at the same time, finally, Mouse afforded a little space here. The threat of a peek from top Banana is real. Hooksy's almost dead. Great grenade damage and a little pressure behind it. The chase is on. And into Torsi's scope, go to. Welcome to the server. Finally, the best position Mouse have had since they picked up pistol. And as much as Torsi couldn't get into the last round, it's good to see these 2 shots and that last shot being hit. Mamă, Torzi ăsta vezi că vorbește foarte mult în joc. Mi se pare un sniper cumva experimentat în punctul ăsta acum, chiar. M-am uitat, nu știu dacă azi de multe ori când e pe el, vorbește foarte mult, zice chestii, coordonează echipa. Cred că s-ar putea să fie chiar a doua voce. Da? Și Xertion la e creier mare aici. Sunt vreo 3 care mi se pare că sunt smart așa, nu știu, n-am urmărit voice-comurile, dar pare că vorbește mult așa din ce am văzut pe cameră. 3 players coming in. One won't be enough. It's Brolin and Xertion this time, no op in the equation. Xertion toying with the smoke. And Brolin wants to pop this open. Timing to a T. Sees the back turn, but oddly doesn't get the kill. Hunter just making it away here. 10 seconds is a great chance for Xertion to pressure through. Trying to come over top of the coffin, but there it is. Shuhei picking it up. And finally, a round that Mouse can be proud of. Finally, they're able to lock down a B site and show us a little bit of life. Da, să mai experimentați, să vedem. Mi se pare că ar putea să revină Mouse aici în match, dar greșeala aia pe care a făcut-o Serpion acolo și rundele alea au băgat bine rău tot în match pe G2. Dar G2 au oricum nevoie de harta asta, altfel nu cred că poate să spere la 2-1. Mi se pare greu să bată G2 și Vertigo și Overpass. Așa, una dintre alea vedem. Bells will have to show up a little bit more if they want our respect, says Hooksy.
Mă duc să iau Alright, HOTSTEPPER taking it up to himself to get aggressive. Shuhei may not be ready, and he's not able to respond either. Revin, ce le faci, Nice aggression from HOTSTEPPER to set up the trade frag. That could have been a one and done. How aware are they of the entire court with that? Oh, Nico, nasty, hiding behind it and taking the edge back into G2's hand. The money here for Mouse could get shattered. and look who's not speeding up. They got really, really good positions, not overplaying. I like this. Oh, but again, they get away, and again, they will set their eyes onto the B site. Rolling, of course. All right. Through the edge of the smoke, he'll reopen it, but nade goes a little too deep, so still discreet is the approach of G2, unbeknownst to Mouse the numbers. Bomb plant here on site, eats the flashbang, can't move through. It's m0NESY's flash, plus his first kill. Roland comes back at it though, not wasting time to get into the mix. m0NESY trying to clutch out from Banana, dives back around it. CT soon to be challenged, and he knows the numbers is on site. Oh, he hits that. 2 health for Brolin to hang on. Mouse will convert it, because if not, we are talking shattered economy and shattered hopes of making anything of this CT side. It's still expensive. It could have come down to 1 kill. m0NESY nearly had the chance to be able to recharge right there. It was nice. A very nice attempt. And he does the most in that round. Again, denying the push through on Coffins by flashing before he goes to check Banana. This is actually because people are flashing through the CT smoke. And it's a wallbang to save Brolin, who stays alive, gets a couple of kills here. Looks nice. And even though it's scary, Brolin sitting on Coffins, you know, finding a last bullet spray, that's what it is on Banana. Okay, versus a perfect execute, you're going to have 5 frames to get that kill. He finds it. This last round's got a little pizzazz from some of the players. Horsey takes damage, I think in his mind, lucky to be alive. Yeah. Missed his, got hit, still stands with a chance as the pressure on Banana comes again. But it's just this constant smoke at the top of it that really keeps Mouse questioning what lies behind it. If they give away control, look what happens. Nico sneaks up and just plays behind box. Now we've got a fight inside the apps, and it goes back and forth. Still, damage done. Hunter low, Torshi sidearm to get the second. Now he's starting to turn it up. That's what they need. Shuhei trying to get away with something here. His counterpart, HOTSTEPPER, right on the other side. Exertion gets battered a bit through the smoke over on the B site. And again, top car here, 1 from G2 as they sit and wait. Surely Shuhei gets his. Oh, okay, gets a little sketchy. Running out of bullets, 1 shot left. m0NESY's gonna make sure that he goes down. But has he done enough damage to get it over the line? We've got an op duel with the shadow advantage. Easy one for Torshi. Nico, who just applied pressure towards B at top Banana, he is the reason Xertion's low. He can be the best at the beginning of the round, sometimes even better at the end. Oh, that's what he started. Cleans up the little that was left of Xertion. There's a question as to whether Brolin gets the timing. Sure enough, and a resurgence out of Mouse. Yeah, and that's impact on both sides now from Brolin. On the holds, deci, dacă vă vine să credeți, în 2024 am comandat Orescu Pui. Set up the upper and Torshi to do the brunt of the work. That's the big play here. Uitați ce Taking mi-a X out dat. of halls, the refrag on the Astralis setup for them at the end of halls. Ce mănâncați și gura ta, Orescu beți. But Mouse are looking for scraps now at the end of the half. It's already been very successful here for G2. Mă rog, frații mei, mănânc mai mult aer, ești nebun. This round decides if it's a disaster or just a mishap here. Chalk it up to missing out on the conversion on pistol. Trecem la furculiță, na. Vă dau un pic într-o parte să nu vă deranjez și mănânc și mai, na. How does he pass that? No damage from the flames. Nico easily sees through them. Prescient knowing that he gets 2 kills in that spot. Ooh, a flick attempt over. Shuhei's gonna clean up HOTSTEPPER. It takes damage back in return, and Nico was afforded this deep position because of his aggression. But they have to try the retake. They need to gun for this 5th, and caught through the smoke is another member of Mouse. 2v4 demanded of the young guns. That's a show of weakness. You know, walk through the smoke, no nades. Nico sitting in it. Nah, no chance. Nico goes above and beyond. 3 kills in the 12th round of the half. Swapping to the op. Turns out Nico can do it. The opener, the closer, and the upper. Nico, tip of the hat for that play.
And that's what makes this a disaster in the first half, the opening here on Inferno. G2 getting everything that they wanted to, and Mouse wanted to show them that they should doubt themselves. So that's what we label this, disastrous from Mouse? Disastrous to start, absolutely. They knew that this map was coming, that they wanted to play G2 here. And the preparation went both ways. Of course it would. This last round, right? Feels like G2 were just the kings of the Molotovs in Banana, whether that was killing Xerxen with never seeing him, or in this case, putting Nico in the pocket. But you gotta love what you see from Torji right now. You gotta love that Mouse win rounds at the end of the half to come back into it. Surely. Far be it for me to say that this is somehow over. Mouse have to believe that anything is possible. They've got nothing else to do tonight. Why not try this T-side comeback? Straight into the fight top mid. Ooh, Hunter. Nice peek out, dodging damage and just clipping Brolin. He's gonna see more. Deal with Shuhei too, so sure enough, Mouse getting picked apart. Pit player takes the gush. Hunter, it's a triple kill. Oh man, still fighting, but the fourth is too much to topple. Torji answers with a double. They've got 2 CTs on the other side. Mouse need this pistol. Having won the first and being unable to convert it, but Torji's not going to cover that bomb plant. Instead, he is looking for a fight. He is the hottest piece of Mouse at the moment. An ugly duel inside of the bomb site. Yimfat queued up from the back of the bomb, and down he goes at the hands of Nico. G2 playing playoffs quality Counter-Strike. That's right, playoffs quality Counter-Strike. 9 here, and you know that Mouse told themselves the same thing that you said, Connor, that they need that pistol. This might be a bridge too far for Mouse here on map 1. It will take everything and more to sustain, but we are not getting that 1v2 clutch out of Jimmy. You know, you are expecting that. The quality that we've gotten out of him since joining this team within the last 6 months is unreal. You know, in a story of unbelievable rookies, he might fall to the wayside because he doesn't get #1 in the year, because honestly has a G2, but him coming into G2, or into Mouse, excuse me, needs to be studied. Him at Pro League earlier this year. Whoa, whoa, they want Brolin's head and they'll take it. Absolute aggression from G2 out of Banana. They will give them no chance despite this force buy. If Mouse were hoping to do to G2 what was done to them, it's gonna need to be the 4v5. It's gonna need to be with an absence on Banana. We need a world-class entries out of the remnants of Mouse. And they are, they've got a stake to chew on here. 4 players await them. Takeover brackets at least. Xerxen scouring over towards the grave stairs. Now that util comes out. Nexa back turn. Easy pickup. Okay. A second one to boot. Now the peek on site falls to Shuhei. A single kill back from the Tech 9, but you'd think easy cleanup. Fast on the flank already. It is Torji alone, as he has been all map long. They're coming out Struck down. G2 will not leave this to chance. G2 will give you no room to work. That's not even beating out the MP9s. They're coming in on the flank, coming out of every choke point, yeah. And Monacy fans rejoice at a chance to cast and watch him in playoffs. I mean, we mentioned Hunter one time, you know, in this pistol round. And that was, it's still been a good day for Hunter. If it was a great day, he'd be fishing. But getting a pistol play like that out of him, you take it. How many more levels do G2 have right now? Thank goodness for him as well, right? Because we were starting to have a real conversation about the Hunter drop-off in CS2. Hell, the Kovac drop-off was real. Nico's been getting it back. Hunter as well at the start of this event started to put his name up there, alongside Nexa even. Perfectly timed peek off Boiler's gonna make sure that nothing falls into the hands of Mouse. G2 look to stun here in quarterfinals. Honestly, the tip of the spear on this round. 11 rounds for G2. Mouse thought this would be a walk in the park. Yeah, I mean, many of us obviously watching this had high expectations, and I'm sure they did themselves, but they were going to have to be tested at one point.
And you got to be honest, of all the quarters that they could have gotten, there maybe would have been harder ones with even more expectations. It feels wrong to call this the easy side of the bracket when it's the most stacked bracket that we've seen in so long. But the fact is, if Mouse could have handpicked a quarter, this would have been among the top. You know, there was this conversation about the new Counter-Strike ushering in a generation of players, while some of our older folk were sent to the retirement home. Spirit hyped, Mouse dropped them, one of the oldest teams at the event. Same thing here, right? The question of whether the new blood comes in quick at the first CS2 major or whether experience reigns supreme. And on Inferno at the very least, clearly G2 have stepped it up a notch. Off of the pause, Mouse, your chances are running thin. At the very least, they'll establish some control of Banana. Try to get something going, try to make anything of this map, because God knows that a closer scoreline is so incredibly important. Here we have the peak, 2 CTs ready to come at Brolin, prepared to hold them back, but a great flash, and his support system gets taken down. Now, defense can walk away here. Still working with the lesser weapons, MP9 tuck, they'll smoke off from Banana, they'll take their 5v4. It's the ideal tactic. Use a couple grenades, get a kill, no refrag, maintain map control, abstain from another fight, pull back a little bit. Forces G2 to show us what's next. They have to come forward. Where will they do that? They just don't look quite as threatening. Rotation's a little bit more active here for G2. For Mels in that first half, they got calcified quickly. Getting ahead of the hit though. Monacy setting up teammates. Nu vreau să Vitality în finală, trebuie să-și ia revanșa pentru anul trecut. NaVi a meciul ascultă ce zic. Bă, mă bucur că începe să fiți optimiști, având în vedere că acum 5 zile vorbeam numai de toate schimbările din lume. Dar cu cât urmărim mai mult Counter, cu atât ne dăm seama că nu e tot timpul doar despre statistici și despre mai multe lucruri. Și în interiorul echipei se știu lucrurile alea. Setting up Torji, Molly missed. Right now he can hold on to his position. The flash Oricum, will find him. nu mai That'll vreau turn să his am head away. comente despre Huxiata, vreau Nades să vă start zic. to rein in. Bomb beyond the halfway point. YimFat looking to hold back. He's going to have to get both. There's the first. And as he gets into the cover of the coffins, back around the cover he shall go. CT Insight shoots off, but just can't hit him. The Fit keeps it cool. And with it, Mouse is fifth, but it's a long road to 11. It is, but that's a good early sign here. Jim Am încercat-o și eu pe aia cu 11 cu 15, am încercat și eu. That's why they signed him to this roster. Am încercat-o, na. That's where it can't be. Rămâi la prima greșeală. Bă, oricum e un rezultat bun până acum. Semifinale la Major pentru echipă atât de neexperimentată. Jimmy Salo, not the first Salo to turn heads in the major playoffs. His brother, Sergey, led by Alexi and Ens back in Kato of 2019. Another young player from Finland that had us shocked. Yeah, and he was the star of that team. Nu mi se pare un rezultat rău. Back then as well. Nu mi se pare un rezultat rău. Into what some could argue is an anticlimactic walk away from Counter-Strike. Jimmy, his brother in blood, looks to pick up the mantle. Again, the utility that just seems so incredibly sharp from G2. Entries or holds, they've just got Mouse blind. That's an amazing spray transfer out of Nico. Jaxy Constructor a revenit. Cruel. Se pare că G2 și-au revenit. Le-a revenit cumva încrederea lor pe harta asta, pe Inferno. Că mereu au știut harta asta. Au știut să joace harta asta. Mereu, mereu. Highly anticipated this A hit. They know exactly what's up. Hunter's going to tuck into the corner here, forcing Mouse to push through smoke if they want to stop him. Monacy, that is the second missed shot on the approach. That is, or could be, the difference between 12 or Mouse's 6th. And as Nexa comes back, parcă și Alex a fost într-o finală, parcă, sau? It's Hunter, it's a team kill. It's Zershin to shoot Torji in the back and push YimFat into the clutch. Once again, looking for back-to-back 1v2s. Parcă și, bă, dar ce-am făcut, bă, să moară Jana, că mai mult am murdărit. Miss jump, not ideal, but at least they're not that close just yet. Working with 28 HP,
it feels like because he wasn't able to get that move, for all he knows, they are right there on the smoke. So instead, he's going to make himself small, tuck and hide and hope. Hope to God that Mouse are able to just hold off a little longer. CT's inside of the site. They're starting to make sound. They've got smoke for the bomb. He pops up. Wow, and Jimmy closing that distance. He gets found out, but time, it's not there. And so Jimmy the Neutron, he's going to keep Mouse together in this one. Oh, that brain is pulsating right now. He had to go to the back of the site, missing his jump up into coffins, or excuse me, into graveyard. Two places where dead people go. A nice one from Jimmy. Nu mă, n-am cum să-i pun. Maybe it was all planned. Prea murdare și nu știam cu cârpa asta ce-am pus pe aia, dar nu se șterge aici. And that's what makes a good clutch player. Ori sau îmi place ceva light, dar n-am cum să-i pun că nu se vede prin ei, bun, se vede tulbure. Ce face fake și nu ține, pentru că e mult mai riscant să stai pe bombă în situația asta în care adversarul are AK și te poate spama și atunci, na. Dacă știi că ai timp, faci fake, încerci să-l omori și după, na. Big Major win, Alexi finală cu Ens, JL semifinala anul trecut, Wonder cu sfertul la Rio. Still. Dacă ar fi să bată G2 azi, dacă ar fi să bată G2 azi, NaVi versus G2 au un avantaj moral clar mare, dar ca și experiență, G2 au experiență mult mai mare. Au câștigat, repet, Katowice și Cologne, concursuri foarte importante. Dar aici e vorba strict de inspirație, de plan, de multe chestii, adică e clar că NaVi joacă bine pe scenă și au performat toți jucătorii astăzi din punctul meu de vedere. Și Beat și-a făcut treaba și el și-a făcut treaba. Deci all good overall on the NaVi side, adică jucătorii și-au făcut treaba astăzi. E vorba strict de cine are un plan mai bun, dar overall NaVi parcă le-au făcut outsmarting mereu, au avut așa un edge. Sperăm că păstrează chestia asta, dar eu nu-i văd cum auzi așa o ștereci din schemă, sincer, adică dacă iau următoarea rundă, putem vorbi de nou overtime aici. În condițiile în care GD au luat practic ambele runde de pistoale, deci cumva Mouse... Hai să vedem, că eu nu zic, eu nu-i văd scoși pe Mouse. Lumea are impresia că dacă i-au bătut rău pe complexity, gata, sunt. To continue forward with a little bit of momentum on this T side to keep things close. Așa. Monitoare cum ați spune 16 milioane. O să iei Lenovo ăla de 120 de 240 Hz, Y2530 sau cred că o să facă și un refurbished, un 360 refurbished. Vezi ce găsești. 0,5 MSU IPS, vezi ce găsești, că nu știu că s-a mai arătat donație. Ce de vor să faci 15, dar are ADR de polar sau mare Jexana? E polar are ADR mic, are ADR mare Husi sau are ADR mic, n-am văzut. E ADR-ul mare, să știi că e ADR de armă, polar are ADR mic, în general. Easy does it. In fact, guns down the last two. 4 rounds is touching distance to G2. And exertion. ADR-ul polar în general are ADR mic, pentru că dacă moară pe unul care are 40 viață, nu-i se pune că a dat 100 damage, se pune că a dat 40, știi? Arma în general dă mai mult damage, că tragi, dai damage prin smoke-uri, prin alea, polarul. Poți să-l omori pe unul care are 1 viață, ai 1 ADR. Chiar că poți cu fragul, știi? Dacă ai scopul pus și la AWP și CW, te aud dinamicii, dacă se aude un pas auzi adversari, dacă nu, nu. But they aren't going to win this game if he's 5-14. No. And he's going to have to continue to harness that fearlessness in the face of this scoreline. Adversarii n-aud așa, când iei utilități de pe jos. Când iei utilități de pe jos, dacă le iei cu shift nu aud, dacă le iei fără shift aud, da? Și nu aud switch-urile, deci. They've given themselves the guns to keep pulling this rope back. Nu știu, mă, Claudiule, că nu pot să fac acum de panerul pe live, bro. Dacă ai o problemă, nu știu, încearcă să intri pe Discord acolo la zona de membri, dacă vrei să vorbești cu băieții să le zici ce problemă ai. Sau, nu știu, că nu pot sta acum să opresc semifinala asta că ai probleme cu FPS-ul. Am încercat să dau o soluție, n-a funcționat, dar nu am ce să fac aici. Credeți, iar intrăm în discuția în care voi credeți că eu ghicesc de ce nu vă merge vouă calculatorul, că dacă cu 2 zile vă mergea? How easy it would be to test Brolin, but rotations. They're going to make their move closer to A. Will they get there before the rotate, right? Hooksy's coming out of Arch. Oh, the Mac 10. It's Shuhei to throw caution to the wind. But remember, Brolin softened up early, so as these two rifles fire towards sight, he comes through. Brolin, perfect timing.
Mamă, mor 2 Hunter și cumva in the face of a challenge, Brolin goes right in, and now Nico is his counterpart to take it back from mid, swapping over to the AK to get numbers even. Vă explic imediat cum e cu distribuția de bani. Bă, mai postați întrebările astea la pauză, gen. Că sunteți în harta și vă zic la pauză, că avem timp, da? Că mai aveți, mai postați întrebările la pauză, că în timpul meciului de acum, na, ne uităm la meci. Wow, and they offer Mouse an 8. Oh my God, some parting shots, and this is the round. Mouse, they get into the A side early. Am pus și o întrebare mică. OT, o întrebare scurtă și mică. OT. Survived after one player died to Torji, then took over the site. We just saw Mouse do the exact same thing on lane. They were able to get in while HOTSTEPPER himself had nades out, not being able to anticipate exactly when that play would happen. That's a feather in the cap of Shuhei. And now it goes from Jimpad's hands, from Torji's shots earlier to show that he's on form, to Shuhei to show them that he knows like how OT, and when to use them. And we suddenly have a real game. Inch by inch. Bă, puneți întrebări că Danilovski le notează și mi le pune pe toate după starea meciul ăsta, bine? Bă, chiar nu mi-aduc aminte ultimul live în istoria recentă sau anul ăsta să nu fi fost Danilovski pe live. Fără mișto, gen, nu mi-aduc aminte. G2's last belt was in Stockholm. Nu mi-aduc aminte. Bine, cred că are și hype pe orice alt chat și cumva, na. The Desert Eagle shot that broke Nico for so long that this is the first time we see them back in top 8 in the major. And it felt like this game was going to be the one where they go, you should have never let us get into top 8, baby. Yeah. And then they suddenly get way better, they power up, and they can maybe even take down an upset. And this is the game where it would be considered an upset because of Mouse's form. They've lost barely any games since getting in Brolin. Straight up. Okay. Again, it's pressure from utility. But check this out. A 20-9 Nico. Ok. Cer și-o scuze. Am crezut că mi-a bobuit un calculator ceva. Se auzea un cooler de ăsta foarte pronunțat, dar era de afară sunetul. Bă, vă explic imediat cum e cu care sunt banii de la media și sistemul, da? Păstrați-vă întrebarea și vă explic. Ce întrebări mai aveți, vă explic, că e o chestie interesantă. We don't know which way that this bomb will go in the end. Little jiggle. Man, that is back-to-back rounds where Modesty shot hits, but he doesn't get his kill. And last time it was Brolin who then went into Arch and sought the double opening. HOTSTEPPER will fall. He will fall alone. That's both guns though. Wow, hold on, Mouse no. They knew, of course, that the forward pressure at the A site. Oh my! Wait, he couldn't see him. No way! Next against that. Is this the lifeline? Fan advantage G2. Is this it? Round 20? A challenge on the smoke to cross? 4 players on guns now. How much pressure are they going to try to keep going? They cancel the plan. Into the boost, no cover from backside. Brolin, it's delayed. It's a 2v4 demanded of Mouse with time ticking quick. The op's gone down, the bomb's picked up. He's got his support system here in Shuhei. Are they going to take the fight? They go into the challenge of the CT spawn. But now they're both Next got another 2 guns to kick this off. Brolin's down, and G2 will rob their 12. Wow. It's scrappy as you expect from a G2 round win. But this had to be the lowest expectation. In this situation, it felt like Mouse. Once they had taken over the B side, it was theirs. That is pace from HOTSTEPPER. That is on your Lasă Jimmy aici, This one că perplexes me. nu înțeleg how. Nu l-a văzut. Torzi a greșit. Mă, bro, l-am măsut cu capul. Torzi a plantat greșit. Dacă planta în spatele la statuia acolo, putea să spargă ea 7 smoke-uri, ești bun, și n-avea nicio treabă. Bine, cred că a plantat că nu se uitau aia ruine, sincer, așa, dar... Da, nu știu, puteau fi și ruine. Cred că putea să găsească totuși. Mouse may be outnumbered. It's time to make some magic, Mouse. Looking to keep the dream alive on map 1 to hold back G2. They stole their 12th. Can they rob the win? Jucător bun exertionul ăsta și ce meși prostare acum. Shuhei is pressed into the short side. Yimfat's got a kill from Balk if the player comes out, but the bomb, I mean, it's already so far gone. It's now or never. They try to move it in, the pit holds good. HOTSTEPPER comes out with the trade frag. There's the other bit of pressure out of Odo.
Inferno. Torzy just needs to be the anchor. But as they get on top of that bomb, there's a question about the time. Oh, the time! HOTSTEPPER's on top! Denied! Shuey chews through them! And with it, Mouse keep on rolling! Let's keep it going, one round at a time. The clutch they absolutely needed right there. m0NESY, eyes glued on lane. No plans to come there. Fără de revenea lui Stewie, păi Stewie joacă stand-in la Legacy, mă. Păi ajută pe aia să-și găsească jucători, nu cred că o să-l păstreze permanent. Iar la Bolts mai are de jucat din punctul meu de vedere, un jucător experimentat. Cât are Bolts? Că n-are așa mult. 25-26, cât are Bolts? Mai are de jucat acolo la cum funcționează counter-ul în momentul de față. Mi se pare că ar mai putea să mai călească pe la mixurile alea pe acolo, că sunt mulți jucători care n-au knowledge-ul pe care l-are el, dar hai să vedem că și pauzele astea, știi cum. Whoa, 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 HOTSTEPPER going in. We saw great things. He's in between it. Oh my god. And then on top of it, Nico. HOTSTEPPER. It's a meat grinder. Nico serves the perfect distraction as HOTSTEPPER plays with no fear. Am văzut în viața mea un meci care să aibă HOTSTEPPER 20 de fraguri. O să verific personal când a avut ultimul meci cu 20 de fraguri, HOTSTEPPER regele. O să verific personal ultima oară când a avut HOTSTEPPER 20 de fraguri. Personal o să verific. La 9000 de like-uri vă dau speră la check pe SLC la U. Și băi. 11 cu 15. 15 a făcut DAF, m-aș cu 20. From G2 playing from car. Mă, are 22 de reset până acum. Ei. That could very well allow for the walk up onto the bomb site, and if he is uncertain because of the pit support, then my god, oh, it could have been. Instead it is Torzy, toppled. There it is. G2 13 on the board, and they will rob away Inferno. Oh yeah, that one goes. And near the end, you can see the comeback. All good până acum, mă așteptam la un Inferno solid de la G2. All good. Hai să vedem acum ce se întâmplă pe următoarele hărți. Mă așteptam. Mouse și-au jucat ultimele Infernuri, au bătut Prize, Eternal Fire, Expected Full. Dar la următoarele să vedem, Mouse au 100% pe Vertigo. A bătut Spirit, Eternal Fire și se joacă bine iar Eternal Fire și Eternal Fire joacă și ei bine Vertigo. Iar G2 au pierdut cu Ecstatic ultima dată. Heroic, un derbișori, au bătut Monte. Nu prea au mai jucat Vertigo de mult timp. Hai să vedem. Iar Overpass-ul din nou iar e cumva... Vedem. Eu zic că bine mă o să-i fac comeback. Bun, hai să vă explic care e treaba. Deci de la Major, asta e price pool-ul de la Major, da? Deci veniturile de la Major se împart în două tipuri de venituri. Veniturile pe care le iei dacă ajungi în top 16 aici și câștigi banii ăștia, da? Adică locul 1 500.000, locul 2 170.000, locul 3 4, da, price-urile pe care le vedeți aici, echipele vedeți deja, na, Eternal Fire au câștigat 45.000. Aici, cum se împart banii ăștia? În funcție de contractele pe care le au jucătorii cu organizațiile, o parte din organizații opresc datorită faptului că ție îți dau salariu, opresc și din banii ăștia de price pool. Adică, nu știu, au înțelegere, de exemplu, 80-20, nu știu, 20% ia organizația sau poate organizația 80% din price pool. Depinde de contract. Și depinde de contract. Sunt organizații care au 50% din price pool, organizații care au 80% din price pool, pentru că ele oricum îți oferă un salariu foarte mare. Pentru că asta în primul rând se împarte de obicei la 6 cu coach-ul, da, poate și cu analistul, depinde de cum e situația, și din banii ăștia 45.000, dau un exemplu, dacă împarți la 6 oricum rămân sub 10.000 de căciulă, da? Să zicem, cu taxe, cu toate alea, să zicem că ajungi pe la 7.000 pe acolo, în jur de 7.000 după taxe, poate, da? Depinde de sistemul de taxare, depinde de mai multe chestii. Plus ce mai oprește organizația, poate rămâi cu 5.000 din banii ăștia tu, ca jucător. Dar ție și de organizația în fiecare lună, poate 10.000 pe lună. Depinde de situație, nu știu la Eternal Fire ce salarii sunt, dar asta încerc să vă explic. Au dat voice com-uri la G2, le uităm și la runda de voice com. Da, deci odată e venitul ăsta, da, locul întâi, dar hai să intrăm în joc acum ca să vă arăt altceva, că aia e important. Și de acolo vin foarte mulți bani de la Major și vă explic imediat, da, o să intru imediat în joc și să vă explic care e faza, că de acolo vin bani. Asta e un bonus pentru jucători. Știu că sună incredibil că vă zic că suma asta de 1.250.000 care se împarte aici e un bonus, dar asta e un bonus. Bine? Ne uităm și la Hux imediat. Deci asta e un bonus, pentru că la Major și ceea ce îl face cel mai important și prestigios turneu, sunt două motive. Unul la mână, stickerele astea pe care noi le cumpărăm, 50% din banii ăștia se duc la echipe și se împart la echipe. Și cum se împart la echipe? Se împart în felul următor. Tu poți cumpăra capsule cu legendele, adică Spirit, Phase, NaVi, Spirit, Phase, Vitality, NaVi, Mouse, Virtus Pro, G2 și Complexity. Practic, dacă tu ești printre cele mai bune echipe în ranking, da?
și ești în capsula asta de la legende, astea sunt capsule care se fac în momentul în care s-au calificat 24 de echipe. 8 sunt la fazele de legende, practic elimination stage acum, da? 8 echipe sunt challenger, 8 echipe sunt contender. Practic asta e cea mai jale cutie și probabil a fost deschis cel mai puțin. Toată lumea cred că a deschis cel mai mult din cutia asta. Deci teoretic organizațiile astea 8 ar trebui să facă cel mai mulți bani. Anul trecut la ultimul major s-au băgat 100 și ceva de milioane de euro. E informație cât se poate de oficială. Vă arăt imediat că căutăm pe Google și vă zic exact cât. LTV.org major income, ceva, nu știu, 100%. Uite, 110 milioane. 110 milioane. Asta ce înseamnă? Că în general, cam anul trecut au fost foarte balansate echipele în cutii. Adică au fost organizații bune cam în toate cutiile. Deci toate cutiile s-au cumpărat cumva într-un mod cât de cât egal, să zicem așa. Da, deci peste 110 milioane. Anul trecut orice jucător de la toate echipele astea de aici care au fost a făcut cam 200 de mii. Unii au făcut 300 de mii, 400 de mii, alții au făcut 200 și ceva de mii, dar pe acolo, cam pe acolo au fost. Repet, astea sunt informații pe care le avem de la clipul lui Stico. Eu nu l-am întrebat pe ei mei cât a făcut. Deci dacă o să urmeze întrebarea asta, n-am de unde să știu. Nu l-am întrebat pe ei mei, vă jur, una pe inimă, nu l-am întrebat, nu știu câți bani a făcut din stickere. Am o idee de la clipul lui Stico, că mi se pare că el a fost în aceeași cutie sau pe acolo cu el. Dar ideea e felul următor, că pe lângă price pool de la major, tu ai banii ăștia din stickere pe care îi primești și din stickerul tău și cumva și de la organizație și se ajunge la suma aia de care am vorbit, 200.000, 300.000, bă, repet, de jucător. Deci vă realizați că cine câștigă majorul nu ia suma asta. Practic, nu ia suma asta, dar acum care e miza de fapt? Care e miza? Tu dacă ai câștigat majorul, vedeți cum am pus eu NaVi. NaVi dacă e să câștige majorul, e o să aibă o cutie specială, Champions Autographs, care asta o să fie în joc câteva luni. Toți banii de aici, la fel, nu se mai împart la 8 echipe, ca aici, și la jucători și așa. Toți banii de aici se duc la jucători și la organizație. Și asta e huge. Adică se estimează că Vitality au făcut undeva la 1,5 milion din cutia anul trecut. Da? Deci fiecare jucător de la Vitality a făcut 1,5 milion. Deci probabil s-a cumpărat de vreo, cine știe, 15 milioane cutia cu Vitality anul trecut. Dau un exemplu, da? Da? Foarte mulți bani, adică enorm de mulți bani. Repet, de jucător. Adică de jucător. Practic majorul, dacă tu câștigi majorul, nu câștigi 500.000 locul întâi. Câștigi 500.000 plus măcar încă 3, 4, 5 milioane garantate din capsula asta. În momentul că, adică luând în considerare că și primul major și probabil o să se cumpere destul de multe. Ba da, se fac 50-50. Toate sumele astea sunt făcute 50-50. Da? 6 cifre au făcut, că l-am întrebat pe Kenny. Ce înseamnă asta? Adică sub 1 milion sau cum? Păi și ce crezi că dacă știa Kenny? Bă, nu știu ce să zic. Eu știu de sume foarte mari care s-au făcut în trecut. Mie mi-e greu să cred că Vitality au făcut sub 1 milion. Dar, mă rog. Adică ea, deci, ea 500.000, gândește-te că dacă ești în Danemarca și se taxează în Danemarca ea 500.000, păi din start se taie la jumate. Adică acord toți banii pe care i-a făcut din stickere, jumatea a dat la stat, ca idee. Acord, da? Zice că a făcut 200.000 acord. 100.000 a plecat la statul danez. Dar și Vital și la francez oricum și la ei taxarea foarte, doar la noi e 10%, e taxarea foarte mare. Da, $1 milion de om, da. Cum adică deci Mihaiță e deja milionar? Mihaiță anul trecut n-a câștigat major, el a ajuns în finală. Anul trecut el a fost în cutia aia care a luat cel mai puțin, care a luat vreo 200.000 pe acolo. Plus ce mai el salarii și alte chestii. Dar e departe de 1 milion Mihaiță. Dacă câștigă major anul ăsta, probabil income-urile lui în ultimii 2 ani de zile vor fi în jurul la 1 milion, probabil. Cel mai probabil, dacă câștigă majorul anul ăsta. Ceea ce ar fi o chestie absolut istorică și m-aș bucura extraordinar de mult. Dar asta ce zic, asta e miza de fapt la major, nu neapărat price pool-ul, cutia asta, pentru că toți banii de la comunitate se duc la jucători 50-50 cu Valve. Asta e important. Deci nu face major în România dacă e 10%, nu știi, că e cumva sistemul de taxare e ciudat cumva. Da, dar asta e, ați înțeles, asta e sistemul și asta e șmecheria la... Pleacă la stat, dar ai 10% bani de vacanță din brutul pe anul anterior plus faza cu tax return, deci dai cam 10% în final. Nu știu ce să zic, eu știu că m-am vorbit cu Mihai și zicea că acord toți banii pe care a luat. Bă, frate, ideea în felul următor, că tu primești banii aia, tu trebuie să plătești taxe la tine în țară, înțelegi, pe banii aia. Și când plătești taxe la tine în țară, în Danemarca e 40-60 parcă cu statul, ceva de genul, pe firma lui Acord sau pe ce e, și de-aia zic, adică... Ia să vedem stațiuri aici, ia Sparnico, 1.69, bine băi Nicule, băi și Hunter și ca bine, și Monesi cu aia, dar oricum i-a cărat până aici. Hai să vedem când a avut ultima oară Huxi 20 de fraguri. Pe pagina asta n-a avut. Ultima oară a avut pe 13-12 cu Mouse, tot cu Mouse a avut 20 de fraguri.
da? Deci n-am mai avut de 4 luni 20 de fraguri, Huxi. Și aici am mai avut cu Sprout, unde au fost niște overtime-uri și în afară de asta... Uite, deci, practic el are 3 meciuri cu 20 de fraguri, dintre care 2 sunt overtime și 2 sunt cu mouse, 4 cu ăsta, da? În toate hărțile pe care le-a jucat cu 20 de fraguri și restul sunt la CSGO. 20 de bune, pe bune, 20 de bune. Un pic de adăugat la banii din stickere. Stai că merge prea repede chat-ul, trebuie să-mi deschid o pagină cu chat-ul că nu văd. Ia să vedem ce s-a mai scris aici. Deci n-a fost overtime, închidem sondajul. Chat, nu uitați că aveți giveaway-uri, puteți să vă băgați el. Un mic punct de adăugat la banii din stickere, trebuie să iei în considerare cât de mult au stat capsulele, sunt foarte inflated numerele de la Paris, nu o să mai fie acelea sume anul ăsta. Da, am spus anul trecut și am mai zis de fiecare dată, acum n-am menționat, dar să menționez. Anul trecut au fost banii aia la Major făcuți. Da, bă, repet, e clipul Stico, dacă vreți puteți să vă uitați la el. Stico, uite. Nu, Stico Income. Puteți că uitați aici că vă explic exact banii pe care a făcut el, gen cât a câștigat, cam și au dedus băieții cât s-a făcut din cutii, după care nu mai știu, ia să vedem. Blast, Major, Player, Income from Capsules. Cred că e o show de asta în care s-a zis. Uite, each team in this capsule reportedly earning a 4.5 milioane, which player receiving an additional, uite, cam 250.000 de căciulă. De acolo, înțelegeți? S-au făcut niște calcule, s-au făcut niște dalea, mă rog. Ideea e că, spre deosebire de anul ăsta, stai un pic că răspundem de la întrebare. Despre deosebire de anul ăsta avem 2 majoruri. Adică avem majorul ăsta care acum noi suntem în sfertul de finală, mâine avem semi, poi mâine finala, da? Mâine mai avem un major anul ăsta. La sfârșitul anului. Deci cutiile astea o să stea probabil până în toamnă, mă gândesc, înainte de următorul major. După la următorul major o să se cumpere următoarele și tot așa. Anul trecut capsulele au stat foarte mult. Adică majorul s-a terminat în mai și cutiile au stat până mult rău de tot, au stat foarte multe luni. Și fiind ultimul major, se știa că e anunțat ultimul major, s-a și investit foarte mult. Din punctul meu de vedere, sumele oricum o să fie mari. Adică cred că oricum o să fie peste 100.000. Dar nu cred că va mai câștiga fiecare jucător peste 200.000. Cred că jucătorii care sunt în capsula aia, adică astea Face și alea de v-am arătat eu capsula aia cu Legends, alea cred că o să câștige tot mulți bani, adică cred că o să fie tot așa spre 200.000 pe acolo. Dar restul de cutii nu cred că o să mai fie așa de bănoase. Sau poate cine știe, n-ai de unde să știi, dar mi-e greu să cred. Am dus unde se face în Arabia, nu știu exact cum e. În Riyadh sau se anunțase pe hlătăvă ceva. Jaxi, crezi că o să se facă încă următorii ani un major în România, adică PGL de ce nu ar investi aici în țară unde probabil ar mai ușor să facă un major, cred că publicul s-a mai educat puțin la ultimul major, știi ceva, știu că zicea IM ceva. Bro, e foarte greu pentru că în primul rând PGL au un profit de 10 milioane de euro anul trecut și au o cifră de afaceri de vreo 30 de milioane parcă, dacă ne-am uitat bine, iar ei fac foarte multe evenimente astea mari în afară, care nu se compară niciodată un eveniment în Danemarca, unde vin sold out la 2 zile de weekend și unde e 15 euro o bere, da? Că ieri vorbeam de chestia asta, aici unde vii și dai berea cu cât? Cu 20 de lei? Să nu strâmbe lumea? Dacă o dai, adică înțelegi ce vreau să zic, e diferența de income pe care îl obții, chiar dacă și acolo sunt mai scumpe chirile sau ceva, per total e mult mai rentabil. Sponsorii care vin și care își fac standuri acolo plătesc mult mai mulți bani și tot așa și e mai rentabil, adică dacă o să ajungem și să creștem e-sportul și să avem echipe pe la major și să crească, poate să ajungem la nivel cum e Turcia acum au turcii, poate așa, dar cred că mai degrabă s-ar face în Turcia prima dată și după la noi. Părerea mea, nu știu, că adică nu cred că suntem în top priority. La început se făcea pentru că era PGL-ul din România, dă seama, aveam aici o polivalentă, o dalea, existau concursuri în spate făcute în România și aveai un backup oarecum, dar e greu, din punctul de vedere nu văd un major făcut în următorii 5 ani în România. Hard to say, dar nu cred, trebuie să crească mult e-sportul și trebuie să, adică bă, din nou, pleacă de la faptul că am rugat 10.000 de oameni să facă un chestionar, tocmai pentru genul ăsta de evenimente, poate și un major aici, mă înseamnă să l-am mare chestionar. Ba, am rugat, erau 10.000 de oameni pe alea, 8.000, 10.000, am zis de mai multe ori, da? Și nu mergem să ne mare chestionar, așa. Bă, un chestionar îți ia 2 minute, sunt niște întrebări, ești nebun, nu-ți dai niciodată, lași doar mail-ul, acum nu te deranjează nimeni, da? 10.000, 1.000 și un pic de oameni au completat ăsta. Și în condițiile în care am întrebat, am zis o dată când erau 8.000 de oameni, o dată când erau 10.000 de oameni, o dată când erau 5.000, o dată când erau 6.000, adică, înțelegi, e vorba și de interes, că interes, lumea tot timpul zice, bă, vrem. Dar în 2022 s-a făcut, parcă sau când a fost etapă de aia de concurs la Cluj, da? Intrare liberă, făcută într-o sală de asta ca de teatru, să zic așa, pe la Cluj, acolo, pe la Cluj Arena, au venit
160 de oameni, 150 de oameni. S-a făcut promenada sus în aer liber în București. N-aș știa că am fost 200 de oameni, 300 de oameni. Să vedem acum, am luat JAXY League-ul și vedem exact ce se va întâmpla fizic. Pentru că dacă, vă zic sincer, dacă la JAXY League nu o să vină oameni la evenimentul fizic, nu e ca și cum e vreo amenințare sau vreo presiune sau ceva, o să fie destul de trist din punctul meu de vedere. Nu, n-a fost pe BT Arena, a fost o sală pe stadion, cum ar veni, sau așa se numește toată arena. De fapt, da, cred că se numește toată arena. Adică asta ce să zic, că e un pic tricky, pentru că nu avem cultură de așa ceva. Adică da, ok, în 2015 a fost, dar în 2015 lumea era super atrasă de joc, că era încă nebunia aia cu skin-urile, nu era 3-hold, toată lumea făcea parteneriate, bubui, era cantorul bubui rău de tot atunci. Eu zic că nu făceam, doar mă jucam în perioada aia și nu făceam conte, dar bubuise cantorul, toți youtuberii făceau clipuri de alea, făceai clip star stop $1000, ești nebun, la un site de la mișto de deschis cutii. Adică era un hype de ăsta, de seama, toată lumea făcea, băga la pariuri, skin-uri, aparate, tot ce se putea aici, era bubuit în ultimul hal cantorul atunci. Până când au zis, bă, gata, că e groasă și au pus hold-ul și s-a mai calmat lumea și a fost reglementat mai multe zone și așa, deci o să anunțăm când e JAXY League-ul, oricum o să fie cu multe chestii, adică eu cred, real vorbind, că o să vină multă lume, adică o să vină lume. Locația are spațiu de lume, sper să vină, sper să vă placă, să fie frumos. Bun, și Kenny cu pichemurile, Eternal Fire vs Mouse peste NaVi și Mouse peste G2. Minoial au bătut 2-0 NaVi și au luat G2 prima dată. Bine rău, bine, oricum cred că poate să întoarcă Mouse părțile astea, tu bine. Adică o să fie foarte multe, unde JAXY League o să fie în București. O să anunț, uite, la așa a fost frumos. Chiar dacă cred că puteau să fie și mai mulți oameni, dacă poate, de exemplu, ajungea România în finală sau de-astea, știi? Dar să vedem. Și în condițiile în care a fost și încăldurea aia, deci eu zic că la așa a fost frumos. Ce perioada e de gând să fie la vară. O să vă anunț exact când și cum, dar la vară o să fie cel mai probabil. Nu crezi că va fi probleme cu transportul? Că eu din ora de fac de la București până pe 16... Bă, n-am ce să fac, adică... N-am ce să fac. Dar ideea e că trebuie să avem cultură, noi nu avem cultură nici ceea ce privește sub... Că nu știu, nu vreau să intrăm iar în discuția aia, că lumea nu cumpără tricouri sau așa, dar vă zic sincer că nu e chiar așa, ești nebun. Bă, v-am făcut de la de special de utilități, nu mai postați utilități aici, Danielovski îți dau bani pe Discord. Avem de la de utilități, când intrăm și avem timp să ne jucăm și așa, ne uităm și la utilități, dar acum e major-ul și hai să vorbim de major, utilitățile și alea pune-le pe utility, nu mai spama. As losing to mouse is definitely more unlikely. Ce price? E posibil să se facă campionat mondial la CS2 gen cu țări? Nu. Hai că vă las cu ce se vorbește aici și vă și explic un pic. Jucătorii au un program foarte aglomerat. De la anul s-a făcut cumva program ok, dar gândește-te, hai să-ți arăt cum a fost. Eu am urmărit cam toate competițiile anul ăsta, nu cred că am arătat vreo competiție. Efectiv, am făcut foarte multe streamuri anul ăsta, doar anul ăsta mă refer. De la începutul anului, adică au fost competiție peste competiție peste competiție peste competiție. Jucătorii joacă foarte mult. NaVi, de exemplu, au jucat o grămadă de concursuri până acum anul ăsta. Și din ce știu, au vorbit cu Mihai și am întrebat de ce nu vin în China și au zis că dau skip pentru că e programul foarte aglomerat. Și au jucat foarte multe concursuri și dau skip în China, dar nu se duc în China. Jucătorii, când prind vacanță, ei vor vacanță. Adică se joacă 5 luni, urmează pauză 2-3 săptămâni, că cam 2-3 săptămâni au pauză. Pauza aia e full vacanță, știi, stau pe spate. Vin cu o săptămână înainte de vacanță și încep să facă bootcamp sau alte chestii. Nu vor să se mai joace la genul ăsta de campionate și în timpul anului este foarte greu să se facă pentru că, dau un exemplu, NaVi sau, hai să o luăm altfel, dar nu mai știu cum îl chema pe ăla, ăia la endpoint, cât dădeau chat, 40.000 de euro pe lună, cât dădeau, 50.000 de euro pe lună, nu mai știu cum îl chema, de fapt am salvat Twitter-ul ăsta să vă arăt. Deci endpoint, o organizație mediocră, nu vorbim de tier 1 și de cheltuieli, da, uite. Deci ăștia, după major, plăteau $57.000 pe lună pe salarii, da? De ce ai vrea să dai $57.000 pe tot staff într-o lună, ca niște jucători poate să-ți lipsească o săptămână sau două, adică tu practic să dai 30.000 de euro și asta vorbesc la organizație așa, ca să ducă jucătorii la un campionat mondial. Into the bridge așa, da, nu e în point, into the bridge. Da, astea, uite, Sam ăsta a discutat aici de banii pe care au făcut și nu i-au făcut și așa. Ca organizație, că s-au retras o perioadă sau poate de tot sau așa. Adică de ce ai dat banii aia? Dau un exemplu, NaVi probabil plătesc cu staff cu doar măcar 100.000 mă gândesc pe lună.
Ce faci? Pierzi 50.000 ca să îți lipsească jucătorii o săptămână, 2 să se ducă la un campionat mondial de unde tu pierzi? Adică trebuie să existe un... Nu doesn't make sense pentru organizații. Nu, la Counter nu ai. La Counter nu ai așa. La Counter e un calendar cu evenimente. Sunt mai mulți organizatori privați care fac evenimente și sunt Valve care sunt cei care au făcut jocul și care în fiecare an au 2 major-uri pe care le dau în funcție de dacă eu mâine vin cu un proiect, zicem, facem un concurs la Play și rupem și de-alea și zic, uite, eu zic că o să vină la Play 300.000 de oameni. Facem nebunie, ești nebun la cap, n-au intrat nici pe stadionat. Zice, Valve, da, vă dau vouă major-uri. Dar să fie ceva real, știi, adică la modul... Iau niște condiții pe care dacă le îndeplinești, faci major, dar în rest e un cap, adică sunt concursuri private. Uite, de exemplu, acum ăsta e majorul, da, suntem pe 31. După care, după 31 e pauză o săptămână. Echipele astea, Face, Mouse, o să ne uităm la asta, Face, Mouse, G2, Cloud9, Virtus Pro, Heroic, Furia, Monte se duc în Kendo, joacă în Kendo. După care, după Kendo are pauză și începe Pro League-ul, da, pe 23. Toate echipele astea cu grupe, cu tot ce trebuie, Pro League, da? Frumos Pro League-ul, bam, bam, bam. După ce se termină Pro League-ul pe 12 mai, după 12 mai, o săptămână și un pic pauză, mă rog, pe lângă că mai sunt alte concursuri de 350.000, Sky Esports, mai sunt altele pe între ele, SL Challenger sau, dar mă refer la echipele mari. După aia o săptămână sau 2 săptămâni pauză, bam, IM Dallas, te duci în America. Vii de la IM Dallas, după o săptămână joci Blast, finală la Blast în Londra. Și pe care iei pauză, pe 16 iunie până pe 16 iulie. Și pare... Și unele concursuri sunt legate între ele, adică blasturile sunt legate între ele, de exemplu, e un sistem de ăsta în care începe anul cu niște grupe, după care o parte dintre ele se duc la final și asta e mai complicat de explicat fără un grafic în față, dar fiecare organizator are un sistem de calificări pentru a ajunge să joci finalele pe an. Și toate competițiile au calificări deschise, adică și la Major aici te poți califica de la Open Qualifier. Ecstatic care a ajuns top 16, ei nu cred că au avut invite nicăieri, ei s-au calificat de la Open Qual. Și acest chestionarul este are un purpose de research, adică pentru a ști exact ce fel de eveniment ar trebui să se facă, unde să se facă, unde există interes pentru evenimente, unde și-ar dori oamenii să vadă evenimente. That's going to be the title of someone's documentary, okay, in this playoffs. Somehow it crumbled. Again and again, if you are on the side of Mouse, all too often. I hate to admit it, but Vertigo's given some great mass at this major. Yeah, that it happened. This might be one more. Tot respectul pentru ceea ce încerci să faci, dar eu personal nu o să mă uit la Nexus versus echipe de tier 6 pentru că nu se joacă ceea ce trebuie, bă. Eu nu vreau să te jignesc pe tine și îți respect, înțeleg, nu merită timpul tău să treci la Nexus versus... Turcii n-au zis așa de echipa asta Eternal Fire, care și asta tot de acolo a plecat, tot de la tier 2. Au mai ajuns la un RMR, au ajuns după turcii, după câți ani ești nebun, au ajuns să aibă o echipă. N-au avut la CSGO niciodată și au avut la, uite, la CS2 au ajuns și cu el, la o echipă la Major, da, după atâția ani și turcii au fost mereu susținuți. Dacă toți sunt ca tine, Raul, și care nu ai chef să te uiți tu la Nexus, că așa, nu ai chef să te uiți la ea, nu ai chef să la ea. Hai să ne uităm doar la tier 1, să rămânem cu gândul că așa, pe o să se facă evenimente niciodată. Și aia e, n-ai ce să faci, adică... Eu înțeleg perspectiva de spectator, fiecare are timpul lui, fiecare are, nu știu, opinia lui și își justifică timpul, dar dacă tu nu vrei să susții echipele noastre, și mă refer doar la Nexus, la Hyper Spirit, la Infinite, la All Stars când erau, dacă or să mai fie și așa ceva, e trist. Adică, chiar e trist. Da, mă rog, fiecare se uită la ce vrea și faceți cum vreți, dar doar vă zic că dacă nu susțineți echipele din România, cum puteți fiecare, cu un share pe story, cu o implicare, cu un tricou, cu o dalea, să nici n-aveți așteptări de mari rezultate, că e greu. E greu, trebuie să fie ceva sustenabil din toate punctele de vedere. Adică dacă nu vine un arab să bage bani, e greu și la fotbal. Nu, da, și ne stricăm starea. Ca depresie și i-am explicat lui băiatul la care mentalitatea greșită, asta nu înseamnă că stricăm starea. Bă, ce feți și voi, un pic voi mai serios, gata, hai să nu ne stricăm starea. I-am explicat la băiat. Ce tricou ai pe tine 3 printuri. So maybe that's the problem. Here comes the rush with just Glocks. They waited, and they think maybe they can take the site by storm. Yimfat will get the one. All's good. G2 gonna convert. And another bead of sweat drops down Shuhei's brow. I think the most shining review could give of G2 in this situation is they have a really good connection with GT players. When we talk about a site that's very hard to hold alone,
you'll have very good flashes, rotations from G2 to support their 1P player. That's going to be, I think, their strongest attribute. It's sort of a map agnostic thing that they've got going for them, that they can really take advantage of extremely coordinated rotations without leaving too many gaps at the same time, right? They sort of draw that fine line between last year's heroic. Da, mă, Dragoș, te înțeleg că din 2015 până în 2014 XP-le din România sunt doar în Advanced, dar de bine de rău, uite, Nexus s-au prins RMR, au mai prins niște echipe, uite, au fost în final acolo pentru slot la SL Challenger, da, adică anul ăsta performanțe, s-au mai luat un locul 2, un locul 3 la ISF, au mai luat și one tap în locul 3, parcă au mai prins și Game Agents, cum îi zice, un close call, au mai alea, adică îmi cer ce scuze, vorbește Nexus din 2014 până în 2015 în condițiile în care noi până în 2019 când m-am apucat să fac concursul n-aveam scenă, n-aveam scenă, nu exista, da, nu exista scenă, nu exista nimic, deci cam concursuri 1 milion. 2, 3 zile. Big flank. Nico's already down the ramp, right? He's already attacking this because Xerxen had given over that control. Given the space, now we're starting to get that stack. Third CT into place. This is G2 being mobile, and Mouse caught sleeping. How much time do you have? Atenție mare la acest vertigo unexpected de la G2. Atenție mare rău de tot. Nu, dacă ar investi cineva banii în Nexus 150.000, vă zic cum înapoi nimeni că nu le-a fost să scoată banii aia. Dar nici din fotbal nu scos bani, dacă nu ești poate GG. Do you have a clutch in you? Do you have that clutch with the AK? Și uite, nici Șucu nu cred că scoate bani la rapid. Poate în timp o să scoată dacă mai vine câțiva jucători, dar sunt niște investiții de durată. Tu n-ai văzut Cristiane ce ți-am arătat? Into the Bridge au fost la Major și dădeau $50.000 pe lună. Costă $50.000 dacă vrei să ții o echipă de top 40, top 50 cu pretenții, îi ții 3 luni. Asta ce este. N-ai cum, trebuie să fii super mega pasionat ca să investească și... E greu, adică ai putea să faci o echipă foarte bună în România, că avem jucători buni, chiar avem jucători buni. Adică toate concursurile care au fost în spate au creat niște jucători și e super bine că s-a întâmplat chestia asta. Adică uite, l-avem pe email la NaVi, care a prins Rel, a prins alea, da, Jaxy Liguri și chestii. Avem Regali, avem Volt, avem Adames, jucători care au venit din România și în perioada concursului și uite, Adames care s-a remarcat în perioada post-concursul, da, în perioada ultimul an în care n-au fost concursuri în România, da? You did have the ingredients to make that stew taste good. You asked them to bring the pressure. Nico in the last round. Oh man! The moment Xerxen left, and you know he did everything he was supposed to. Da, frate, dar nici israelii n-au o echipă prea bună, dar au jucători. Au mai mulți ca noi, da, dar și noi ușor avem. Înțelegi? Și e vorba că cu cât o să avem, adică cu cât IME o să joace mai mult la tier 1 și o să aibă rezultate la tier 1, cu atât o să se creeze și jucători mult mai buni, pentru că experiența se transmite. E simplu, eu mă joc cu IME, învăț o chestie, după vară și vă o păstrim. Se mai joacă IME cu altcineva, învață și la o chestie. And so, ne uităm mai mulți oameni la meciuri, mai vedem utilitatea odalea, nu le învățăm și nu le dăm niciodată și ne bat danezii din utilități. Dar progresăm, nu? Dacă pierd mai mult harta asta și bage 2-2-0, se adeverește predicția. Și eu am pus G2 harta asta, și eu am pus G2 aici, adică în afară de Spirit, sincer, care acolo oricum se putea duce în ambele direcții, 3 picuri nu e rău. Fourth player comes and joins them. That's Brolin with the second smoke. That wall is still inevitable. Cum adică la ce echipă se zice Mihai? A ajuns în semifinale, cu NaVi și mâine joacă semifinalele. De ce discutăm despre schimbările din NaVi? NaVi au jucat astăzi în sferturile finale și au ajuns în semifinale. Mâine joacă cine câștigă meciul ăsta de aici. Finding his form in CS2. Monacy, missed shot, times 2. Okay. Yeah, you can make up for with the movement. That's the thing. Păi nu, că Volt n-am zis că e jucător creat în România. Nici de Adames. Dar Adames, cel mai bun randament l-a dat când a venit la Nexus. La asta nu mă zic neapărat. Volt n-a avut un aport România sau ceva, adică...
And again, the movement always looks good, and I have no doubts about how clutch Monacy can be. E finala G2 NaVi ca și ea de la Stockholm? Nu. N-are cum să fie finală, că sunt amândouă. Se întâlnesc în semifinale dacă bage G2. It was the question of who is going to be better. Even you forgot, right? He passed them back then. Deci nu porți ochelarii că sunt murdari. Was it Monacy who was flashy but also good, or was it Torzy who was actually the good one? Now they're both here in a major playoffs, head to head. Don't doubt his impact. Remember, Torzy was one of the first NXT players to get called up onto main Mouse. Nico looking to shut it down. He will be a pressure point on this ramp, and they will chase. Now Monacy locked in behind Sandbag with the smoke to work. Starts to drop his util just in case he's not long for this. Oh, yes. Clean snapshot back. We said Torzy looked better on map 1. Monacy off to the races, recovering from those missed shots in the round prior. That's what you want. Full power Monacy, full power Torzy. Because the conversation was, if G2 were going to cause this upset, it felt like it would all come from Monacy. Line him up. Hunter almost knocks both down, but it will fall on the shoulders of the young Swede in a 2v, Dar îți rămâne moneda aia bronz, dar nu se pune nimic. It feels like anything is possible for Brolin these days. Looking for vindication since joining Mouse. He's been doing nothing but winning, and he's been set up beautifully under Shuhei on this new international lineup. Brolin doesn't have the time. Dacă n-avea un meci până mâine, bă, e play-off, frate, e pe scenă acum, se pot întâmpla multe. Cine știe, o rundă norocoasă, un momentum, o astea. NaVi nu stau prost tactic, asta e avantajul lor. Au un coach foarte bun și experimentat, au un igl bun, adică NaVi nu stau prost tactic. La NaVi singura chestie de detalii de-astea in-game care să sperăm că o să fie bune, adică na. Atâta tot. Adică nu e ca și cum toate echipele care au semifinale pot câștiga, nu? He takes him down with minimal damage. Nexa did not do enough to queue up a guaranteed clutch here for G2. Now that smoke could come back to haunt him. Monacy's got the kit. Brolin, that's 3 kills deep. And as he goes back down the ramp, the reload's in. Hooks, he's calling his bluff. He goes around. Ce le faci, Brolin? Ah, nu le faci, Brolin. Ne le faci, never mind. The highlight reel keeps rolling. Oh, Brolin, you are vindicated, my friend. Shine bright on stage. A stage you rarely saw before today. Ce le faci, Brolin? Nu le faci, Brolin. Și numai în finala la Major Best of 5 nu a fost niciodată de când există Counter de 10 ani de zile, finala Best of 5 la Major. Niciodată n-a fost. Toate finalele pe care le-ai văzut Best of 5 au fost la alte concursuri, Cologne, Katowice, dar la Major a fost mereu Best of 3. Every single time. Somebody we know. Mi se pare că ajută n-avea câte nu au jucat bine. Au făcut joc pe Miraj. Pressure acolo, s-a simțit presiunea pe Miraj, dar e bine că n-au aruncat harta aia, că era păcat. E bine, a fost clutch-ul la lui Gil foarte bun. Cine organizează majorul de la finalul lui tot PGL-ul. PGL-ul au ambele majoruri anul ăsta. La anul încă nu se știe cine organizează. Dar cum o să aflu, o să intru în discuții cu... Dar momentan e încă de vreme. Mai ales că gândiți-vă că PGL organizează majorul ăsta din Shanghai. Mă rog, pe ăsta, pe următorul major încă nu l-am plătit, dar probabil când se apropie acolo de... se apropie majorul următor o să vorbesc cu ei să plătesc. E contract oricum semnat. Dar pentru la anul o să văd cine organizează și în funcție de cine organizează... Na. Alright, snap back to reality. Oh my god, within the last second. And Brolin goes down again. Mouse do not need this right now. Acum te joacă Huxi Prime, ești de bun. Da, am zis ce le faci, Brolin, și după care am zis ce nu le faci, Brolin. Că au luat runda. Am văzut că au luat runda, da. Adică am văzut că au luat runda G2, dar... Îmi scrisese Mișu că n-are bilet mâine în lower back și încearcă să facă rost de un bilet să stea jos mâine. Și îmi scrisese dacă știu pe cineva care n-a ajuns la Piansk. Adică cineva care are bilet în lower acolo și care nu lower back, am zis lower, nu știu, bracket sau cum se zice. And another perfect setup here. Standing behind the molly is Nexa. My god, man, there's no open here. This is domination map to map again. Ce faceți, băi, Maus, băi, nu prea aveți chef cu scenă. Ce zicea gura asta de babă Jaxi, Ce zicea gura asta de babă Jaxi? Că sunt umflați Maus așa, că i-au bătut pe complexitatea aia și în rest. Da.
Parcă ne aducem aminte acum că Mouse s-au chinuit la close qualifier, s-au calificat 3-2 sau la RMR unde s-au calificat 3-2, că au avut niște derbiuri Mouse. Oh man, that is uncomfortable here. He's got Cyclone Crush behind them. Another perfect time to call the timeout. I don't think you can really waste them when you don't have any rounds. Indiferent cine te-ar sfătui, cel mai bun sfat pe care l-am auzit și în general toată lumea e de acord cu chestia asta, trebuie să investești în ceva ce cunoști. Adică, ca să investești într-un domeniu, trebuie mai întâi să cunoști domeniul respectiv. Dacă vrei să investești în Horeca, cel mai bine e ca să lucrezi acolo. Poate ospătar, poate barman, poate să înțelegi cum funcționează domeniul respectiv. Nu să-ți deschizi un restaurant și să dai pe el. Dau un exemplu, nu dacă ce bani ai tu sau ce vrei să investești, da? Deci vrei să investești în iteme din counter, fă research, vezi când ce se întâmplă cu ele, care sunt, care cum sunt. Da? Vrei să investești în cripto, la fel, fă research-ul tău. Vrei să investești în imobiliare, fă research-ul tău. Trebuie să cunoști domeniul. Nu l-a rundat bro, mă. L-a omorât după ce a dat de... Bă, la ce meci v-ați uitat? Eu am crezut că l-a rundat și am zis ce le faci bro și pe care am zis ce nu le faci. Deci NaVi nu merge la major în China, adică... Te rog, Matei, spune-mi că ai trollat, frate. Majorul din China în decembrie, NaVi nu merg la următorul concurs la EM Can Do, care în o săptămână de acum încolo. După 8 aprilie, dau skip la concursul ăla, dar nu-i majorul. Ăla e EM Can Do și majorul e PGL Major Shanghai. Majorul se ține în Shanghai. NaVi nu se duc la Can Do, că au avut program aglomerat și vor să ia pauză înainte de Pro League. Ca să se relaxeze un pic și să se pregătească pentru Pro League. Then he turns, that little distraction on Crane. Enough. Maybe, finally, something for Mouse. It is numbers inside the bomb site, only on Orzi. Oh, down he goes, but the bomb is planted. At the very least, they've got that, and G2 decide to concede it. This is the first for Mouse. Da, mă rog, perfect word, dar tot cu PGL e făcut. Da, perfect word major, da, dar tot cu PGL, tot PGL îl faci. Sometimes all it takes is getting the door open. That's the one opportunity you need to shake off all the doubt that you had, that you can get back into this game. That Vertigo was a good pick. Again, a map that they beat Spirit on, and yeah, it feels like that's where we see FaZe take Spirit right at this point, because they've seen him lose in that situation. But every map was difficult, and Mouse showed a good veto to sort of set the stage, put in a lot of preparation. Imagine how much prep you would put in, knowing you're going to play against a team like Spirit this year, and then end up winning it. One of the most impressive VO3s that we saw was Mouse winning that game. Am explicat așa cu zicem că dacă eu mâine mă duc cu o echipă de producție și le zic la Valve, bă, vreau să fac major peste 2 ani și am ideea asta și cred că va funcționa, Valve acceptă oferte de la mai mulți organizatori și decid ei în funcție de ce consideră că e mai avantajos pentru ei. Poate politic, poate financiar, poate... Nu există, adică ăsta e criteriu. Decid Valve. Ei au jocul, ei decid noi să facem majorul. Oricum, cred că s-ar face major în Braila, s-a terminat, ești nebun. But safe to say, Nico's giving them no room to breathe on this ramp, right? Constantly behind these smokes, constantly with numbers, and posting Monacy on the gap too. There's one team playing for info, peeking everything, that's G2. Gets him off the angle at the very least. Zershin climbing along the wall, but Monacy missing chances, and so Zershin able to pounce. You get a quick move from the elevator, gun goes empty. Hunter making the most of it, and he's got support from HOTSTEPPER too. He wins his duel just like that, back into the even kill. Nexa picks one up, that's down towards B. They're all getting a piece. Brolin's got the response, but HOTSTEPPER still has eyes on sight. He knows where Brolin's at. He gets out of the smoke. That is 2 T's to fall back onto short side. Are smoke let them go. They'll reset. Quick readjustment here from Torji. But then they take over the site and they do it quietly. And yet again, we've got a smoke on top of that bomb. Things could get weird. The Molotov they wanted does not have any impact. So Torji, a little spray through. It's another situation where they could stick the bomb. Looking for the damage, and Brolin, nightmares rolling in his mind. He is now the one inside of the smoke. Not again. HOTSTEPPER's on top of it a second time. Not Brolin's again. knifing. He's knifing. Wow. And this time he's got it. Woo. Not twice.
No way. Ce ghinion să fie avut bro ăla ăsta, ești nebun? Splash on the side with the knife kill. Woo! Was it worth the jump in heart rate? Că nu mai găsesc pe ce să dai, dă-mă pe JAXYYYTV. I think a little adrenaline could do Mouse some good. Și la major, cum se împar banii, n-avem să zici la major din China, bă, dau frate, se duce. That's a classic vertigo situation that we haven't seen in some time, since you can break those smokes open, my god. Maybe Mouse is back. All right, now, Brolin, you are vindicated. You got your rounds. Could have been two. Could have been an opening here earlier on in the half, but it's still an opening. Still chance for 6.5. Look how broke G2 are. Ooh, good flash. Should try and set up the Deeg, but Nico's not presented anything to bite down on. Brolin slips out through middle, catching Hooksy off. So pistols start to fall, but the one M4 here for Nexa has found his victim. Nexa's doing a great job over towards that B site. We haven't seen it too often because the action's here on ramp, but picking up frags versus Jimpat now a couple of times. Keeping him down at 2 and 8. Keeping the hopes of a robbery here round 9 alive. Sitting back on ramp towards the 2 bullets in the magazine. It's going to be a critical reload at some point in what's left of this. Oh, Odyssey! Takes one from behind. Ducks down, pops up. Da, mâine sunt semifinale, da. Pace cu Vitality și după NaVi cu cine câștigă de aici. That Nexa M4 has been able to rotate over. Monacy still pressing along these smokes. We get the climb up sight from Xerxin. He sees them both and they'll clear the board. Da, acum are zis că lumea poate crede că le pierdut NaVi, ești nebun. Punem așa, NaVi versus G2/Mouse. Că mai devreme de 21-0-0 nu cred că începe. You know, if it is nerves or whatever, because the scoreline will catch up to you. Bine? Even if G2 get worse, ca să înțeleagă lumea că joacă mâine NaVi, că poate... because they had such a good start. Poate na. That's the benefit of what G2 have showed us, that they're ready for this match. Now, Mouse had to fight a little harder, but we can see a glimpse of it. We see it's in there. And again, the round that ends on a knife kill. Deci 64 asta ați votat că nu vedem Inferno. Off of that. This time finally B-site's wide open, no Nexa to stop them. They send reinforcements for you. Lasă-mă că văd băieții că nu intru la... Mâine oricum intrăm tot de la 5. Nice shot from Mă la clan, Logic și... That again, throughout the series, Op's been good. Yeah, it'll be great to look back on his stats, his head-to-head with Monacy after this. Yeah, no pistol antics here for G2. They'll claim forklift and try to pressure Brolin. He's looking for the multi-spray down. All too easy for Mouse. This half is truly alive now. 13-6. Made up for Inferno, pardon, no overpass, scuze, nu Inferno. Aveam impresia că e Inferno la Deciders First. But that defuse will remain the one that got away. Luckily it didn't put an end to his rampage. El pe ăla a dat 5 gifted subs pe stream-ul de la PGL, incredibil. Since his inclusion on this Mouse. Losing Inferno made this veto interesting because it showed us that G2 are playing better than expectation. Overpass potentially up next. Mouse to bring this back, but they've got to bring it back first. Oh, Shuei said, come over here. Excellent coverage there. You can see Monacy trying to power up for the shot. Okay. In the pocket with vision over fire. But then that's Hunter to take his place, to try and creep in, and that AWP is not going to let you any closer. Torshi on the T is for timing. He comes back and finds his way back in. Climbing to 11 frags so far. Haide. Hai că n-ai să le fac la știi care aici, oricum e un mare problem pe amândoi. Linie. Give it a chance as the lineup happens, but Nexa's there to recover something. One kill, all Așa you îmi get. zice Mouse mai bine, așa cum te așteptai și tu. Eu am spus că Mouse se pierde un pic pe scenă și că nu o să fie, nu o să joace la nivelul la care se aștepta lumea și până acum e adevărat ce am zis, adică adică toată lumea îi vedea pe Mouse ăștia, ce ai, după ce au după complexii zici că erau Dumnezei, deși n-au avut traseu ușor. Well, Shuhei is in that realm right now. Dacă ai luat bani pentru coduri, nu te lasă să joci pro decât după 5 ani. Stealing a major away from Nico would be a good first step. Hell yeah, it would.
That's his aim right now. But let's be real, as it stands, it's G2 stealing this potential semis from Mouse instead. Final round of the half from G2. Dar asta în momentul care a ajuns Sertion în spatele lui Brolan acolo, la exit. Since Hooksy's defuse, Shuhei's going to make sure that Hooksy's dropped out of this one again. So, yes, a reclaimed half if they can close this 5v4 parcă au avut G2 probleme cu extatic pe Tero, nu? Parcă i-au bătut aia pe Tero rău. Their ability to find timings to break open smokes are some of the best here in playoffs. Like they're a team that obviously with Shuhei peaked at the end of CS:GO all the way to the major final. But in CS2, they're playing CS2. They're playing it as a new game together. They're not resorting to old habits. Dacă îi întorc aici mouse, nu știu ce să zic, îi văd bine pe mouse dacă îi întorc. Feels like Yimfat's been conditioned to be cautious on this approach. Him and Nexa, they've been duking it out 1v1 for the majority of the half. Îi văd bine pe mouse dacă iau harta asta. E overpass, dar nu știu niciodată. He's been pretty reserved, standing back into the corner of short. This time goes a little wider, a little wilder, as he attempts to swing for sight 3v3. Queued right back up. M-a dat moral și în variantă și cu flash. Final 30 seconds of the half. Cum au reușit să comunice asta aici de mult să se... Doamne. He had Gilda. Footing into the site, they've got a smoke still to work with. CT's banking on the guns, and Monacy's just going to pick it up with the FAMAS. Incendiary onto the bomb plant. That should be canceled by the smoke, but Brolin goes deep, and G2 bomb site. No time back. Vezi că pistoalele și i-au împachetat acum, dar dacă ia pistoale mouse, joacă. Yeah, love that. G2, again, they win that pistol, start things out. Wow. They sustain another pistol loss Mouse. That's the question. We talked about how critical it could have been on Inferno, and there was basically no chance that they win it. G2 looked too sharp to open up halves, but you gotta say they need this one again. Bă, titlul nu, frate, lasă să se uite lumea la meci. Cine dă click, dă pentru Navi, cel mai probabil. Poate să dea în spate, să se uite la meci, nu-i problemă. Că titlul ăsta o să rămână și după ce termină live-ul. Și probabil sunt foarte mulți care nu știu că Navi a jucat azi un sfert de finală și mi se pare important să știe chestia asta. Oricum, dacă intri și vezi că nu e meciul, ieși, nu e o problemă, adică... Nu se pune, dacă vezi că nu e meciul, nu se pune vizualizarea, adică nu te gândi că face vreo diferență. E un clickbait, este o modalitate prin care mi se pare că e mai ok să informăm în general oamenii pentru cel mai interesant meci care se joacă ziua respectivă. Adică sunt foarte mulți care, pana mea, au lucrat săptămâna asta, poate nu știau că e Navi în punctul ăsta și văd acum intrând seara la 11, bă, uite, Navi, nu știam că au jucat la Major, hai să mă uit, ce au făcut, au bătut, tare, joacă semifinale mai departe. Așa dacă titlul era poate mouse cu G2, de-aia îi pasă, știi? Că nu toată lumea urmărește step by step. Dacă am ghicit doar play-off-ul, dacă ghicești tot play-off-ul, adică, mă rog, 2 sferturi o semifinală și cine câștigă Major-ul, iei gol direct. Dacă n-ai, adică, da, iei gol direct, cred, da. Mai este arenă comună, am ridicat mâna să fac un pic de stretching. Ce se întâmplă, Doamne, în public? All right, folks, it's getting a little exciting out here, so I think we're going to go to a short break and be right back when the game goes live. Bă! Clowns. Ce s-a întâmplat, mă? Bă, le-a zis comentatorul Clowns, ce s-a întâmplat? They are coming into the playoffs here at the Copenhagen Major, but it certainly wasn't an easy run. We've got Nico and Hooksy here. Bro, a zis Clowns, gen, ceva s-a întâmplat, ești nebun? I was just smiling because you said it was not an easy road. Mișule, ce s-a întâmplat, mâncați-și? And Nico, you're smiling now, but at times during this whole tournament, even when you were winning, ce s-a întâmplat? Everything, because there's moments I'm like, geez, we're winning. Să stai că scrie la Mihai să văd. Still looks very unhappy. So what's going on inside your brain throughout all of this? I was happy that we won, but I was like still under so much stress that I didn't even realize that we qualified. But yesterday when I woke up, am auzit ceva, dar nu-mi dau seama ce s-a întâmplat. Now like everything is fine and I just can't wait to get the playoffs started. Yeah, that's where we expect What? Ce scriu ăștia pe Twitter? A zis Folks?
Nu, bă. Bă, nu mă înșeală auzul? Nu eram atent, dar gen... Mă înșeală auzul, n-a zis Clowns? A zis Clowns, nu? Bă, frate. Clowns a zis Clowns, la final, uite! Uite, uite. What? Mamă, ce că e mare show, ești nebun. A intrat pe scenă cineva. Și că s-a postat pe Twitter, zice. Pă, mă, incredibil așa ceva. Bă, ce circul ăsta, mă, să moară Jana? Trebuia, bă, să facem, nu glumesc, să n-a făcut niciun român nimic. Stai, trebuie să vedem, dați-mi tag, ia. Critical territory now. Critical territory now. Critical territory now. Ce se întâmplă, doamne? Ne uităm la Dinamo cu UTA sau la Major? Ia stați un pic că mi-a trimis Mihai un link să văd dacă e... O spart trofeu? Nu pot să cred, ești nebun, că... Nu pot să cred că au spart trofeu. Bă, nu știu ce să zic de trofeu. Yeah. Keep it at 75. But keep it at 75. Ce fac ăștia, mă? I think it's still a dignified half. What's going on? We have the top ranking Monacy, but not an indomitable. Corsi is right there. Critical territory now. De la ce s-au luat să mor? Bă, e ok, băieți, e ok, sunt mulțumit și cu Silver Pickem, nu trebuie să vă certați pentru asta aici de bun. Eu accept Silver Pickem-ul, e ok, nu trebuie să vă... E ok, eu accept Silver Pickem, e ok, nu mă deranjează chestia asta. Adică aia, nu trebuie să vă certați pentru asta. Na, sunt zile și zile, na, nu poți să rai mereu Diamond și Gold. Eu uite-l pot să urca și ăsta pe scenă. N-am spart, mă, trofeul, mă. Trofeul e ok, uite-l. LOL! Nu pare că s-a spart, depinde. Dacă a căzut peste ei, nu cred că s-a spart. Doamne! Ferească Dumnezeu, ești nebun! Doamne! Ce react pe live am dat la link? First ever Counter-Strike match stop by protesters. Ce link ai dat, mă?
Stupid, bro. Ah, link cu trofeu. Stupid, bro. Slightest chance to recollect yourself. The most important moment. But well handled by PGL. Fast to... Păi da, mă, dar nu e asta, vreau să dacă e cu trofeu, ești nebun. Deci ce s-a întâmplat? Jaxy Onur de la Empire Side pune oamenii pe scenă să se urce pentru care viv cu rol care dă schem-uri, e live pe kick acum și a zis că ce nu face asta e dat afară din firma lui? What? Te mai jos pe React? What? Deci practic toată chestia asta a fost marketingul lor, cum ar veni ca să se certe cu ăștia? Bă, eu n-am nicio idee cum funcționează aceste de site-uri și care e faza. Am vrut să mă balasă, m-am răzgândit. Vezi la links, ai ăsta cu trofeul. E bif între două site-uri, nu poți crede așa ceva. Doamne, ferească Dumnezeu. Regina pe mâine joacă cu două echipe. Dar de ce treaba are cu G2? G2 iau sponsor pe ilalții sau care-i faza? Nu înțeleg. Monar cel care decide CSGO Empire și a pus oamenii să facă asta pentru că vezi, doamne, G2 au fost sponsorizați de CSGO Roll. Ah, G2 au CS2 Roll. Ok, dar iau sau eu au avut? Că știam că nu mi-au. Aparent e un kick streamer Monar care are Empire, vrea să arate că site-ul lui G2 de pariuri dă schem și e o schemă Ponzi. Păi da, dar gen, nu poate să arate asta fără să se ia la bătaie pe scenă și să facă un clip în care demontează site-ul ăla, adică... Am primit info și că PGL se aștepta că a fost primit info că o să fie scandal și au pas aproape fix acolo la meciul. Păi da, am văzut că i-au luat pe piept pe aia imediat, ești nebun. Am citit, mă, donația ta, mă, frate, am citit donația ta anonim sau poate ai zis după. Păi ce mi-ai dat, mă? Mi-ai dat search pe filtrul ăsta. Nu e niciun clip exact, ești nebun, că cine știe în ce ne ducem acolo, ce un tărâm. Încă apar încă sponsorizare. Ia, mă, G2 Sports. Shop Rocket. Nu cred că mai au, mă, cred că au avut, sau? Sau au încă? Dosarul Valera, pe site-ul la G2 nu apar, doar pe CSGO-ul apar? Ok. E banner, am văzut bannerul, da. Doamne, ferească Dumnezeu. E circ. Au și cutie, păi băi, eu știu că au avut parteneriat pentru că G2, CSGO Roll, partnership. Uite, G2 quietly remove skin gambling company CSGO Roll. Uite, G2 esports partners with CSGO Roll sparking criticism. Gen, cumva au avut parteneriatul ăsta, probabil luat ăștia o sumă nejustificabilă de bani. Au semnat parteneriatul deși știau că o să-și ia public awareness warning for our safety, withdrawal of the funds for CSGO Roll. Așa, the owner of CSGO has just exit scammed on his second site hype drop, disabling all daily rewards. It's a Ponzi collapse scenario our modelers have been warning about for months.
Ăla, retardul ăla de Monarch se certase și cu Sparkles tot de la ceva de genul, bolnav mental. Și că ai zis că cine face astea de 2000 de euro că nu o să ai probleme cu legea pentru că are el avocați. Mamă, da, probabil și ea să las pe căile să facă așa ceva aici nebun. Adică nu știu care e legislația pe Danemarca, dar nu știu dacă e prea prietenoasă. Da, știu că au avut parteneri, știu că mi-aduc aminte că a fost discuție pe baza acestui lucru. Dar așa că este cu scandal. Pare că într-un minut revenim la meci. S-a dus trofeul, e rip trofeul. Trophy false. Da, am oprit muzica, stai. When one was taken down, the trophy fell down on top of him. Bă, eu sunt de acord, gen, nu știu dacă asta e the right way to do it, dar eu sunt de acord dacă site-ul ăla e țeapă sau așa și gen el poate demonstra chestia asta, să o facă cumva, nu știu. A făcut o schemă cu FX și a rămas cu toți banii și de asta e scandalul ăsta. G2 took millions in scammed money to work with CSGO role and we are going to send them a message soon until they do the right thing and drop the partnership. Păi e dropat parteneriatul de mult din ce știu. Da, aici s-a văzut, dar nu e nicio poză cu trofeul sau ceva, vreun clip recent. Stai că se revine pe stream, ia să vedem. Vezi pe Discord, ne uităm imediat. Uite-te pe react like cu Sparkles, văd că e sună, nu cred că se revine prea repede. PGL Major unconfirmed, the man who went on stage were also the one handing these out to everyone. CSGO roll fraud. Deci cum ar veni ăștia. Aha, ia. A verified criminal organization. Mamă, ia vezi frate, mâncați-și gura ta. Așa. Bă, nu știu. O fi așa, bar n-am. Chiar nu știu ce să zic. Mamă, dar oamenii au pregătit ca lumea, ești nebun. Yo, P.K. needs a raise. General manager and bodyguard at once. Ia mă ce-a făcut P.K. asta. Vezi că e puternic așa un pic P.K. asta aia. Păi și unde e mă P.K.? Stai, nu înțeleg care e P.K. Uite-l pe P.K. aici, nebun. Uite-l pe P.K. Uite-l pe P.K. Nu pot să cred. Bă, e sârmă, la sârbi sau ceva, ești nebun, nu e. Nu pot să posteze deocamdată, internetul e pa în sală. Bă, ăsta PK, asta este un băiat care era manager la Binary Dragons, ești nebun, uite că noi ne urmărim pe Twitter, pentru că pe noi ne-a ajutat la un concurs când am fost în Danemarca la un la Copenhagen Games, da, unde era Bioc, ne-a zis să ne ducem la un stand, cum să vorbim cu ea ca să ne dea niște monitoare mai bune pe față de ce avem. Adică e un băiat super ok, îl cunosc direct când era manager la Binary Dragons, ducându-se Nico, Hunter, Nexa, care i-au fost la Binary, a ajuns și el manager pe acolo. Na. Dar omul e full pe fizic, ești nebun, ia. Ce zice? Sparkles. Ready for scams. They use pro scams. Promote scams. CSGO rolls a scam. It's a Ponzi. CSGO rolls a Ponzi. Paid by Monarch, CSGO rolls. Stop promoting Ponzi's. Stop promoting Ponzi's. Are you sure about that?
Mamă, l-au luat pe vorul, ești nebun, pe Sparkles. Repede react live, s-a dus trofeul. Nothing to see here, just a 3D printed major trophy, calling it a night. Salut, suntem la arenă, pot intra Discord să o filmez de aici dacă vrei, din păcate n-am microfon bun. ID-ul. Stați așa un pic că vorbesc cu băieții la 101 HP și mă să-i sun pe Discord să ne se întâmplă acolo. Bă, dacă doar s-a dezlipit, nu e o tragedie, to be honest. Dacă doar s-a dezlipit, nu e o tragedie, că se poate lipi, adică, na. Și la a făcut bucăți trofeul de la Jaxy League, tot așa, prin trateiere, deci îl lipești și n-ai ce să faci. Stați așa un pic, chat, că facem să... Trofeul e ok. Trofeul Jaxy League 2021 n-a mai fost refăcut. Stați așa un pic, stați un pic că o să sun acum. Stai să văd care era ID-ul. Mă auzi? Mă auzi? Salut! Salut! Ce se întâmplă? Încerc să vă arăt, eu nu o să vă aud. Ok. Păi pare în regulă. Stai așa un pic. Ideea este că nu știu dacă se aude, microfonul de la telefon e cel mai bun posibil. Au intrat câțiva oameni pe scenă, se dădeau a fi protestatari sau ceva. N-am idee exact care este treaba, nu eram foarte bine pe tine, de acolo nu auzim. Ok, dai o secundă. Bine, ideea e că o să încerc să povestesc cam ce s-a întâmplat. Au intrat niște oameni pe scenă, puteți să găsiți câteva imagini, cred că pe Reddit, exact cu ce s-a întâmplat. Au fost evacuați super repede, după aia au început să se bată cu gardienii, care încercau să-i scoată. Echipele au fost evacuate, așa cum e normal. Au fost aduși înapoi oamenii de la G2, de la Mouse, și apoi iar a izbucnit o bătaie în tribune. Au fost scoși oamenii, au fost scuiduiți de toată sala, apoi au aplaudat când au fost evacuați, apoi iar a început o bătaie mare nebunie aici. Nu cred că o să înceapă prea curând meciul, să spunem. Cred că ar trebui să ia foarte multe măsuri să nu se mai întâmple chestii genul ăsta și nici accesul pe lângă scenă nu cred că o să mai fie permis. What? De minimum 3 ori. Și nu aceleași persoane, adică nu înțelegem de la ce s-au luat. Bunii spun că erau protestatari. Nu s-a înțeles pentru ce protestează, dar au fost mai multe persoane care, într-adevăr, au provocat probleme. Nu, echipele nu sunt pe scenă momentan, sunt adminii. Nu știu dacă se vede exact, o să încerc să dau zoom. Acolo, în depărtare, nu sunt jucători în buturi. Stai că scriu aici să înțeleagă care treaba. E posibil. E posibil să fie. Au fost și flyere împărțite pe aici, pe la Major, împotriva CSGO Roll și împotriva gambling-ului și așa mai departe. Deci e posibil ca asta să fie motivul, nu alte motive. Jax, eu te rog să mai scrii, că nu spunea cineva că nu e net în arenă. Net în ce sens? Net pentru jucători? No idea. Că nu au cum să dea live. E un bolnav mental. Arestat de prestator. Nici idee în sensul ăsta. Băiatul ăsta ia unorul de la 101 HP care fac coverage cu știri. Da, s-au luat la bătaie de 3 ori.
Având în vedere că ei încă transmit stream-ul și îi transmit peste tot, cred că este vorba de, este net, dar numai că nu vor să transmită ceea ce se întâmplă aici. Exact. Cătălin Radu Tănase de la fața locului, mulțumim de info, să niciun anunț, nu. Da, e super aiurea ce se întâmplă. Nu, deocamdată e chill, dar lumea e așa, e în gardă. Chiar ieri am fost aproape de booturile astea. E dubios că n-au geam, din punctul meu de vedere. De obicei, la astea PGL mai aveau geam. De exemplu, la ăla din 2017, din Cracovia. Na, ciudat, Doamne ferește de chestiile astea. Da, cred că au reușit să dea jos trofeul, dacă nu mă înșel, dar nu s-a întâmplat nimic cu el. Adică nu cred că s-a spart, nu a fost furat, doar că nu mai e afișat. Oh, pun gard. Acum mi-a zis un prieten cu care sunt aici că se pregătesc garduri care să fie puse acolo în fața scenei, în fața jucătorilor, ca să nu mai permită oamenilor accesul atât de aproape. Da, e trist. E trist ce se întâmplă, dar sperăm să fie îndeajuns. Mamă, deci abia după ce se pune gard o să se refacă, cum ar veni. Pe el spara că e atent după ce a ăsta a plecat unul cu el în mâini. Adică după ce termină de fost gardurile, probabil să mai vadă dacă mai sunt oameni recalcitranți și de bea după aia. Acum revin... Au revenit echipele? Revin jucătorii în boturi. Cred că totul a pornit de la faptul că joacă prea bine Huxi. Da, Huxi chiar joacă bine. Nu știu care e faza cu jucătorii danezi, care sunt in-game lideri, și faptul că joacă bine în Royal Arena, dar o fi ceva la mijloc. Unii glumeau pe aici că se protestă împotriva anti-cheat-ului prost din CS2 deocamdată. Na, ce să facem? Mai bine râdem decât să plângem. O să facem aici la clan, auzi mă că au intrat jucătorii înainte? Au intrat jucătorii în arena. Ce troller ești? Bă, te ajută, l-am glumit mă și eu cu el. Nu au fost flyere. Nu. Singurele flyere au fost cele cu CSGO roll și cu G2. Nu, n-au fost asta. Asta e o glumiță, asta cu anti-cheat-ul, Doamne iartă. Nu e ceva de genul ăsta. Ok. Doamne, ferească Dumnezeu. Ce meci. Cel mai tare major. Mamă, singurul major cu bătaie, ești nebun. Cel mai tare major? Absolut cel mai tare major. Ne-am întâlnit și cu Mihai înainte de asta. El a plecat la hotel chiar înainte să se întâmple toată nebunia asta, așa că sper că și-a ajuns între timp și e liniștit acolo, se concentrează și se odihnește pentru meciul de mâine. Ne-a spus că el ar vrea să bată G2, dar ar prefera pentru șansele lor de mâine să câștige G2. Să câștige, el preferă ca echipă să câștige Mouse, dar dacă câștigă G2 au șanse mai mari. Cred că se odihnește acum și e bine. Nu cred că e stresat de toate evenimentele de aici și sperăm ca ziua de mâine să înceapă cu garduri deja puse. E trist, ca să nu stăm cu stresul că se mai pot întâmpla gunoaie de genul ăsta. Da. Un duel cu Shui ar fi interesant, mai ales că, finala de la Paris, o grămadă de storyline acolo. Nu e niciun anunț oficial, jucătorii au venit, dar se plimbă, s-au așezat la calculatoare, dar nu pare că o să înceapă curând. Doamne, ferească Dumnezeu, ești nebun, incredibil ce se întâmplă. Cine îți dă partea, cine băiatul? E Vlad de la 101 HP. 101 HP e un pagina asta de Instagram care face coverage pentru scena din România. Denisa e încă tribune? Păi, ea îți dă seama că n-are treaba, adică e în afara programului echipei, adică ea se vorbește, te vede cum e, poate înainte, după meci un pic așa. S-a întâmplat sau la bătaie ăștia pe scenă? Mă rog, nu jucătorii, dar...
Păi și eu avem, cine avem filmare live din arena, mă, chat? Filmarea asta tot din arena live. Iartă-mă, iartă-mă că intervin, eu nu te aud, văd numai când îmi scrii și cred că o să vă las, o să-ți dau un heads up când simțim noi că ar începe. Mersi și eu și mai punem story-uri de pe aici, ăsta unul. Dacă vreți să le urmăriți pe acolo, cam pe acolo o să mai ținem lumea update, dar îți dau un heads up. Hai România! Wow. Da. Stai că am închis, cred că mai zicea ceva, dar am crezut că când ai să ai România închide. Wow. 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 Wow, expect the unexpected. Ia să vedem ce mai e pe react aici aia. Danish police detained two protesters who ran onto the stage of PGL Major. Să-i Madelin Fetișor, Andreea, înapoi la tine, respect. Ia vezi, zona, opri pe ăsta, pe vărul. Trophy broken in stage storming. I would run to face rain to protect me instantly. Ce, uite cum trolează Flamesy. Wow. Haha, I like this. Regele simple, ești nebun. Bobinio, oh boy, I'm excited to watch my favorite team play. I'm going to kill myself. Nice for one. Standard. Ce zic ce doi ăștia au postat ceva? Giga Hoxie. Wait. Au pus doar wait, transfer conform direct. Counter-Strike at West Osvenska. Thank you. Counter-Strike at West Osvenska. Wow. Interviu cu ăla? Sticky hand. And what is this riot about? Killian, aka CSGO role owner, he's come to my house, and G2, CSGO role are sponsoring them, and a hype drop site, Killian's owns that too. They did exit scam 2 days ago, and they are making illegal money, hundreds of millions. That's why we are protesting, and I keep protesting till I get my fucking house back! So where you're from? I'm from Finland. Okay, and how many people are you in here to do this protest? No comment. So, can we expect more, maybe? I don't know about the thing. Okay, but do you think this was successful? We will see. And what do you think about all the people booing you out? I don't give a fuck, because I lost my house and they are doing illegal business, so this is right. Thank you. Sticky hand ăsta a zis că e. And one thing I need from all of you and everyone at home is to stay positive, stay hype, and give everyone your energy. Are you ready to raise the roof? Royal Arena, it's Scotty and Lawless time to take the mic. Băgați casa la barate. Give it to him, James. Goddamn right. Can't stop Counter-Strike. Can't stop Counter-Strike. And here we are back into the match. Score 7-5. G2 in the lead. Right in the middle of the game. In case you missed it, it was a tight first half. G2 winning in the end. Mouse clawing back somewhat. Torji looking good. But I think G2 winning with confidence. They've been doing good on pistols. This one might seal the deal. Wow. In this series, if they get another one. N-am văzut în viața mea un major oprit de protestatari. Can't be afraid now. Torzi slips down. Sudden pop, but Berettas. Oh. And those Berettas turn through a couple. Brolin with a helping hand falls back into the site. And so 2v4 is demanded here of G2. You said at the uptick in pistols, something that's been going well for them. Well, reclaim the 2v4 on top, why don't you?
Was it both on Inferno? G2 won? They won the second round of the map after Mouse Adică se repetăm, a fost pauză la 7-5, s-a fost pauză la half. So, looking to split 2-2 in the series thus far. Util goes out, good clear of sandbags. Gush on the boost. That's an open door. That's Nico shaving one off before the push comes out. A little pry over top of the jump up, still cautious of what feels like an inevitable flank, but so far Zershin keeps his head down. They keep looking for it. They don't find them just yet, so he's got a good timing. Good job of clearing out all the potential positions though, right? Sandbag, short side, all is here for G2. They've got a clear picture of what they have to do to get this one over the line, but they were right. Slowly but surely, that flank comes through. Zershin plays his hand, Nico's dropped, and we've got Mouse to respond with pistol. Yeah, at least they made him work for it. G2 will be happy to get a plant in this situation, and the one thing that Mouse have to prove, as you pointed out, is when they won their pistol on Inferno, E field was test în chat immediately acum, stolen back in round nu e 2, battle skill. opening La o the căsătură e game. ok. Sometimes it can do more to your mentality to lose the follow-up round, not just the pistol, so this is a good start. But they know a full buy is coming in. Runda asta dacă iau ce de câștigă meciul. You love to see that energy from Torji. O iau pe asta să face 10-6. Și cu bai bun la 10-6. So on point when it came to the complexity match as well. So good. Yeah, tore through it. Doamne, And at times he was the biggest question mark on the Mouse line. Mamă, 9000 de like-uri, let's go. Man, they were calling for his head. Right now feeling like a win condition for Mouse. Hooksy, again the SMG. G2, that's a second. That's another force buy that's starting to work out. And with a nade on sight, it'll soften them up nicely. Zershin trying to clean them up. We get Hunter pressed into green. Deagle's right behind him. This Galil! It's a double kill! And it so falls on Torzi. Flash is fantastic, but nobody jumps on the moment. It's fine, they've got more to throw. They've got more pressure to chuck his way. He waits and hopes that Hunter oversteps, but they're lined up for the swing. They go wide, and a force buy out of G2 yet again. Yeah, perfectly coordinated, and the hunt is officially on. Da, cred că iau bătuce de aici, sincer. In that first map. Exam love for security stat. Da, mă, au fost pregătiți pe PGL-ul, sincer. I-au oprit repede, adică au fost cât s-au urcat câțiva aia pe scenă, i-au oprit și aia a fost. Another strong moment. Pistols up for Mouse. So despite the fact that they've won 2 pistols in these 2 maps, no conversions. This could be damning. They made almost no mistakes from versus complexity. It was complexity they forced to make all the errors. Who knew G2 were going to play this good? Nice. Felt like he had some timing there as Hunter was playing with grenades. But all this forward move from Mouse will be pulled apart. Fast move out from middle G2. No hesitation on this split. And hold on. Okay, all's good. You know, you start to question whether you can skip a single protocol, whether you think a moment is safe. Nico gonna make sure that the depths of this map stay in the hands of G2, that Am văzut ce a scris el, da. Da, nu știu ce să zic, nu am ce idee, nu cunosc aceste detalii sau așa, dar mă gândeam că ar trebui să existe niște dovezi cumva, adică doar zici că a făcut chestiile astea, nu știu. Start off lightning quick, only headshots, minimal deaths here. No gun saved for Mouse. Nu cred că să fie harta 3. E budget 2 aici, vrei să nu? Cred că e budget 2, no joke. Within what feels like 20 minutes of the map starting. Is this really it? After all that Mouse has shown us, PK a ajuns vedetă. Ce mă, l-a PK la full bodyguard, ești de bun. There's the duality to that statement though, right? All that Mouse have shown us, well, they've shown us great things at the start of events, but they've also shown us time and time again these struggles in the playoffs. Cato. That was the last time. Everything looked great. Pressure until their final match. Pistols trying to throw something into the works from top mid, but again, anytime some slight advantage falls in the hands of Mouse, there's a just as fast response. Hooksy calling quick, and the pack of G2 players work their way up ramp. Again, it is just the vanilla pistols, that AK in the hands of Roland, going for the boost, cut down, and Nico knows there's a second right there. He's not going to give you a chance to catch your breath. He will not let you catch them off guard.
This is G2 securing double digits early on in this T side. They will hunt each and every member of Mouse down, and they will give them no space to breathe. Man, it's seldom you see so many teams like stage their run so well, and then look so good coming into big matches that they should win, and suddenly fail. Almost, it seems like exclusively because of the pressure. It's unbelievable what we saw in the Spirit match yesterday. It might be unbelievable what we're watching versus Mouse with Mouse right now. But I'm sure there's also a part of Mouse that wish that they had been tested a bit more, right? I mean, flying through. Eu zic că nu știu să vedem ce să facă Valve, habar n-am. M-ar mira să baneze multe site-uri de-astea. It's always nice to do. You would never choose to play more harder games and almost not make. Bine, nu e ca și cum poate să le baneze cum ceva, adică I wish that they were tested. And to be honest, in their opening best of ones, they were 11 rounds for oricum nu le, adică eu opresc orice fel de site care are legătură, adică inclusiv vânzarea de skin-uri, trade-uri de skin-uri, orice n-are legătură cu Steam-ul sau cu marketul. Eu opresc chestia asta, deci. Da, am știut scris și el. So it's Brolin's eyes down the ramp early on, now softened up to 40 health. Aici la Major și e camera pe tine în public și tu-ți arăți curul, probabil o să răspunzi în fața legii pentru expunere de nuditate, nu? HOTSTEPPER's off, not enough to reclaim just yet. Guns out for Mouse and a 2K answer. Yeah, that's an excellent start here. Un bif foarte vechi între Monarch, CSGO Empire și Kilian, CSGO Roll. Inițial Monarch a lucrat pentru Kilian. It's less deep of a scoreline right now. Da, mă, nu știu. Lov, din punctul meu de vedere, amândoi ești nebun. Oricum. Dacă era să fie un scandal de ăsta, expune-l frumos pe internet cu facts, cu toate alea, cu dale, adică la modul... This has been a key position to play, to hold on the side, play in passive setups. G2 know they have the map to themselves. A zis pieces of shit, you are nothing more, pointing fingers at others while doing the same shit, așa zice el. No push will come. What do we think? Can they secure a plant? Well, they definitely crept close enough, that's no doubt. This boosted position, he's not reloaded this whole entire time. Torzy's working with 8 bullets. 8 bullets, yeah, and they have no nades actually. It's not a lot, man. He's gonna have to get the first kill and hope that there's not a multi-frag that presents itself. HOTSTEPPER softened up, Hunter comes in from the sidelines, and now with his hands busy, he's covered out by Nexa. They got close enough, a ton of space, given over. Oh, G2! This might be a mistake too many. What do you have in store? Numbers have been evened out. Now more damage. Where's that even coming from? Oh, mai un smoke oricum. It's got to be spam from the back line. HOTSTEPPER nails it. This is a 3v5. An op on HOTSTEPPER, a 3v5 they walk away from. They pick 2 passive positions to hold down that site to get 1 kill and keep the advantage alive. And Torzy is sitting up top with 8 bullets. Este expus, a pus mâna de pe default despre asta chestie. Kilian își vede treaba la noastră, tot anturajul de genul au fost persoane să-l omoare pe Monarch. Mamă. Băi, Senti, mâncați și jurata, ți-ai dat licența în scandalul ăstora? I don't think Shuhei would have let that happen if he was ți-a dat licența în asta, ești nebun, asta face, efectiv. Obviously, Torzy, 8 bullets, vreau să imagine că te criticați. Nu are, bă, nu cred că e cineva care să dea vina pe PGL sau pe ceva, că putea se întâmple la orice eveniment efectiv, dar fiind major, adică PGL mi se pare că erau pregătiți acolo, adică avea oameni, nu e ca și cum au... This is a round that started off 5v3, perfect opening play down the ramp, lots of pressure. G2 with 1 play to make, no flanks coming in. But the bag is fumbled. Catching Shuhei as he tried to walk up. You know, he was looking to take that deeper angle. That one smoke on the short side kind of pushes Shuhei into the waiting scope of HOTSTEPPER. Ooh, missed shot. A lifeline here for Mouse. Looking like they want to pressure down. And sure enough, Brolin keeps it clean to drop Nico. Op's not far off. Oh, what? He tracks him down. Shuhei tries to get frisky. m0NESY's down to dance. And with that, man advantage reclaimed. He sees a sliver of your head. Brolin's got to keep it crouched. It's like one-way glass for him. Little peek out from Brolin as he crawled out. m0NESY's not going to let him get away. That wall bang's so damn close. It's as if he knows Torzy's going to be feeling that.
And yet again, he's not working with the AWP. A second set of hands comes over from Xerxen, looking to be the help that's needed here on ramp. Da, mă, dă-le încăcat de site-uri, calmați-vă, hai să uităm la meci și bun, se pare că au intrat 5 cloni pe scenă și gata. Se certe în 3 cât vor. But again, forego control of that ramp, allow for G2 to get close, and suddenly you've got bigger problems. An incendiary meant to disrupt them at 25, still enough time for them to try and overwhelm this site. Da, pe ăsta GL aia pe Twitter, cred, nu știu, abar n-am. S-a dat cu peste pe cea, cred că a postat pe Twitter, așa pare. Or does he try to cut off the rotates that is indeed barreling back? 10 seconds. Looking to come help Jimpat. Oh, he's going to cut down the first cross. There's Hunter running forward with the bomb. He's got time. Just in time to plant. Down it goes. Wow. And so Torzi has to somehow get this site rolling. A peek there from Odyssey, and G2 will give them no chance. Odyssey was suffocating impact right there. 4 frags peppered in throughout that default on the A ramp, shutting down the pushes. Bringing forward a fight, a bright future here to G2. The tracking shot on the no-scope to Shuei to kick things off, and it felt like that was going to be the one for fun. You got unde out se of the întâmpla round. asta, No, he kept it faptul going. că se întâmplă oriunde ce s-a întâmplat aici, adică dacă ăla a pus niște băieți și le-a dat niște bani să facă chestia aia, dar se întâmplă oriunde, nu e dar legătură cu țara sau cu PGL-ul sau cu... V-am zis că i-ați umflat un pic pe G2, frate. Da, G2 pare G2 NaVi, da. V-am zis că i-ați umflat pe... That the confidence never falls away from. This could be it. We get the peek out of HOTSTEPPER on the ramp. Everything goes the way of G2. Inch by inch, frag by frag, they can feel it. The CT's presence and their chance to extend into the semifinals. Torzi. Wow, nu se poate. Gata, băi. Mai aveți și voi încredere în gura asta de babă când v-am zis că îi umflați pe unii degeaba. Dar mă rog, în fine. În fine. În fine. Să mai aveți și voi încredere în gurile de babă când vă zic că îi umflați degeaba. And just like that, they've managed. Divine intervention ushers them into the playoffs, and the soldiers of God march on. Mă, ce să zic? Hai să, până intră pe scenă la interviu, hai să deschidem un pic aici, să arătăm un pic corect. Știu, ai zis că pare că bate 2-1, mă auzi la început, am zis că pare un, cum zice... Am zis că pare un veto bun pe mouse, pentru mouse, adică mouse arătau mai bine pe hărțile Vertigo, respectiv Overpass. Dar am spus de când s-au calificat mouse că lumea influ foarte tare pentru că n-au experiență pe scenă. La Katowice la fel au pierdut 2-0, deși la fel au bătut tot în grupă. Au bătut 2-0, 2-0, 2-0 și au bătut FaZe, parcă sau cea gen împachetat și acum iar pe scenă s-au pierdut din punctul meu de vedere. Și am spus chestia asta și am spus și în short, da? Și vă arăt că am pus G2 aici, adică n-am pus că țin eu sunt suporter G2 sau așa. Dacă Spirit avea un pic de noroc ieri pe așa, eram bine rău aici acum, eram pe spate, dar e bine și așa, nu? Hai de NaVi, nu? Dar, v-am zis, mouse ăștia mi se părea umflați rău, pentru că i-au prins pe ăia într-o zi proastă pe Complexity. Le-a intrat tot în meciul ăsta aici, unde au bătut 13-1, în condițiile în care ăla n-a fost un meci de 13-1, adică Complexity aici putea oricând să întoarcă scorul, să fie meci bun, rău de tot pentru ei. O singură rundă dacă luau Complexity, băgau la bala în meciul ăsta, după care pe Ancient poate au picat. Da. Da, un pic că vă mai arăt imediat. Yeah, I mean, the result speaks for itself, so yeah, very happy with how we played both maps, and it's looking good so far in playoffs. And Hooksy, top fragging, are we going to rely on that a little bit further? Yeah, he has been insane. Honestly, I feel so bad that he didn't clutch his pistol as well. He played it amazing, so I'm really happy to see him play so good and call as well in front of the home crowd, so everything is going good in our camp right now. And in terms of things going good in your camp right now, what was it like for you guys just feeling the stage again and feeling yourselves here? Could you notice an improvement? Yeah, I think we definitely geared up a bit more than the group stage, and
well, we knew that Mouse is a very strong team, but Ce freză de Shelly are adevărat. I don't think we could have played worse than we did in Rafa group cu stage. freză de Shelly. I think we really focused Era un on how băiat to cu improve poză cu ourselves. I Jaxy don't think we needed to fix N-am văzut. so many things in game, but more like outside and mentality-wise. So I'm really happy with how we just approached the game in general, and we were the one dictating the pace all the time, and we were the one being aggressive, getting the entries left and right. So I would say, I mean, we have more experience on the stage for sure, and I'm happy that it's showing. And in terms of it showing, your next game will now be against NaVi, and they have been a difficult team for you. You looking forward to that one? Yeah, I mean, that's definitely going to be a harder game, especially against them. We have lost, I think, last 4 or 5 times we played versus them, but if we win tomorrow, I take all of these losses, and I think tomorrow is going to be, it's going to even out with that win tomorrow. That's what it's all about. Anything you want to say to all the fans out here supporting you guys? Thank you all guys for staying with us here tonight. We obviously had some difficult situations, but yeah, I'm just happy that you guys still stay calm, showed so much passion. Atmosphere was amazing throughout the whole game. Nothing could disturb us. So thank you all for coming, and I hope you're going to get even more exciting games from tomorrow on. That is what it's all about. You have been amazing, Royal Arena. Give it up for Nico and G2. Thank you so much, Banks and Nico. Da, nu știu ce să zic. Hai să analizăm un pic ce se întâmplă aici la Mouse. Uite, Mouse s-au calificat, au bătut Guild Eagles, Ecstatic, Spirit. Fair au bătut pe Spirit, iar aici Ecstatic, Eternal Fire, 13-11 și Complex 2-0. Repet, un pic umflați din punctul meu de vedere. La Katowice la fel, uite, au bătut Cloud9 care erau jale, ei au bătut pe Gamer Legion care nu prea mai sunt o forță în ultimul timp și pe ENS care, na, s-au calificat și deja jucau cu publicul în față aici. Păi au cocoșat Phase aici. 13-3, 13-11 și aici 13-11 ăsta mare comeback, el au dat, a fost 13-3 și au bătut Phase 10-2. Deci de-aia zic, m-au spus că în momentul de față nu sunt o echipă atât de experimentată și s-a văzut chestia asta, au cocoșat G2 azi. Oxy Regi, hai să vedem și noi fantasy-ul ăsta, ce se întâmplă aici la fantasy. Mamă, jale aici mi-au scăzut puncte, 10 puncte pe IME, 31 pe Hunter. Aici la liga mea, Oxy 18 puncte, 10 pe IME, 16 pe Sphinx. Da, dar n-am ce șansă că au ieșit Spirit. Dezastru. Dacă bat bine NaVi, a plecat gold pick, mă, ești nebun. Next major after Shanghai to be hosted in Serbia. Try pulling off that shit, I dare you. At least he wasn't nude. That's not how I imagined today's quarterfinals would unfold. James stormed the stage with with the fucking media sign. Cât de prost e A6 ăsta, incredibil, ești de bun. Wow. Yes, clowns de la Freiberg. Down she goes. I bet that was a Valorant fan. Bun și NaVi. Bun și NaVi, ești de bun. I bet that was a Valorant fan. Bun și NaVi. A call for change, an open letter to say, bă, sper că nu e, este, pare ceva lung este, ești bun. Mamă. O să citim, dar în altă zi. Bă, nu zic, adică n-am citit și nu vreau să-mi dau cu părerea, că nu știu cine are dreptate în chestia asta, cea, oricum, nu știu, nu, adică, na. Hungary, Vincent, one of the most vocal SK fans of this entire arena all Trebuia day long. să fie stun aici, ești nebun. Your team is going to the finals. Thank you for asking me. First of all, I would like to congratulate for the enemy team, FaZe Clan. They were really hard. It was a good feeling for us, and I would like to thank all of the people who support. Vezi? Unde e stuna când ai nevoie de el? Unde e stuna când ai nevoie de el? Mamă, câte OG e faza asta, incredibil. For those who aren't aware of what is going on, a gambling site paid people to protest G2 by running on stage. The protest was due to G's superior gambling sponsor that his other side doesn't like, don't give them attention. Props to PGL security, which I think was too gentle, but they did great as handling the situation and making sure the players remain safe. Let's go security, yeah. O bune?
Ăla nu e player, ăla era un supporter, ceva, un fan. SK. Era un fan SK. Chat. Acestea fiind spuse, bă, da, nu știu, clon, prea mult atenție, gata, ești și cu asta. Mai vedem dacă mai apare ceva mâine, mai vedem, ești de bun, dacă mai apare ceva mâine, că n-are sens, deja prea... I-au aranjat oricum PGL Security bine. Ești de un best company. Deci, chat, mâine avem Vitality cu FaZe. De la ora 6, încălzirea pentru NaVi cu G2. NaVi cu G2. NaVi au un record perfect, să sperăm că vor menține acest record. I-au bătut de fiecare dată în ultimele Best of 3-uri și Best of 1-uri. Dar au fost meciuri strânse de fiecare dată. Da, 16-14, 16-14, 16-13 ori aici, 13-11, adică vedeți în fiecare meci ăsta, ultima dată la Blast aici au bătut mai bine, 13-5, 13-9, 13-5, dar în rest mereu Bau a pierdut o hartă, overtime-uri, adică derby-uri și aici la fel 13-11, deci o să fie un meci derby mâine, un meci 50-50, 100% simt că iar îi pun ăștia favoriți pe G2 la pariuri de fiecare dată când joacă pe astea, două mereu sunt G2 favoriți. Să fie meci greu, dar o să fie meciuri foarte frumoase, adică ce-ți poți dori, Vitality FaZe, NaVi cu G2, ești de bun, marf, adică pana mea, ai top 6 echipe în semifinale. Doar Mouse și Spirit n-au prins aici, dar Mouse ăștia cred că o să scadă. Oricum, Mouse o să scadă un pic, s-ar putea să treacă NaVi peste ei, sincer. Că zicea cineva, dacă NaVi câștigă major, NaVi dacă câștigă major, cred că era vreo... S-ar putea să ajungă pe primul loc NaVi. Dacă câștigă majorul, cred că o să aibă... S-ar putea să ia vreo 500 de puncte, s-ar putea să treacă peste FaZe, să facă 900 de puncte, ceva de genul, mi se pare. Dacă câștigă majorul, s-ar putea să ia, da, s-ar putea să ia, că cred că o să facă 900 de puncte, ceva de genul. Da, mă rog. Odihniți-vă, chat, distracție plăcută dacă plecați pe undeva în weekend. Ne vedem pe un nou livestream mâine, o să intru așa la ora 5, un meci de încălzire bam la clan, după care FaZe Vitality, NaVi G2, meciuri tarul de tot, adică tarul de tot. Mai vedem dacă mai apare ceva și mai aflăm lucruri despre ce s-a întâmplat în această seară, vă povestesc, da? Și discutăm și vedem ce se va întâmpla. Vă mulțumesc frumos pentru atenția, vă mulțumesc frumos că ați stat alături de mine 7 ore și 2 minute și în această seară. Astea au fost sferturile de finale cu un mic incident, așa era prea scurt meciul dacă nu se întâmpla chestia asta. Vă las la TDR-ul care se joacă Supermarket Simulator. Dacă rămâneți pe live aici o să vă dea redirecționare la TDR-ul pe canal. Seara frumoasă aveți în continuare, vă mulțumesc pentru atenția și ne vedem mâine de la ora 5. Tot așa, un live ăsta cu de date. Vă pup, seara frumoasă să aveți în continuare.